Capitolul 1. Câmpia întinsă se dezmorțea sub strălucirea albăstrie a fâșiei de lumină care creștea dinspre Mediterana. Ultimele privighetori, ostenite de trilurile cu care învioraseră noaptea de toamnă, călduță ca una de primăvară, își încheiau cântarea rănite parcă de reflexele de oțel ale zorilor. De pe acoperișurile de paie ale căsuțelor porneau stoluri de vrăbii, ca o ceată de ștrengari fugăriți, și frunzele copacilor începeau să freamăte de joaca acestor hoinari ai văzduhului, care le răvășeau cu fâlfâitul lor de aripi. Încet, încet se stingeau zvonurile nopții. Gâlgâitul apei în canalele de irigare, foșnetul trestiilor, lătratul dulăilor de pază. Huerta se trezea, căscând, din ce în ce mai zgomotos. Cântatul cocoșului țâșnea de la o casă la alta. Clopotnițele satelor răspundeau cu dangăt sonor chemării la utrenie, venită din depărtatele turle ale Valenției care năluceau în zare. De prin curți se înălța corul strident al animalelor, nechezat de cai, muget de vite, cotcodocit de găini, behăit de miei, grohăit de porci, trezire gălăgioasă a dobitoacelor care, simțind adierea proaspătă a zorilor, izul înțepător al vegetației, abia așteptau să o ia razna pe câmp. Văzduhul se îmbiba de lumină. Umbrele nopții se topeau înghițite parcă de făgașul brazdelor și de frunzișul bogat. Prin ceața tulbure a zorilor se limpezea treptat conturul șirurilor de duzi și alți pomi roditori, umezi și strălucitori, linia unduitoare a trestiilor, întinsele partale de legume, ca niște uriașe basmale verzi, și pământul roșiatic arat cu îngrijire. Se însuflețeau și drumurile cu mogâldețe negre, care mergeau în rând ca niște șiruri de furnici către oraș. Din toate colțurile câmpiei veneau scârțituri de roți, cântece domoale întretăiate de strigătele cu care se îndemnau vitele și, din când în când, ca o sonoră trâmbiță a zorilor, regetul mânios al oropsitului urecheat sușea văzduhul în semn de protest împotriva muncii grele care îl copleșea de cum se lumina de ziua. Oglinda lucie de cristal roșcat a canalelor de irigație se tulbura de cufundări care făceau broaștele să amuțească. Urma apoi o zgomotoasă zbatere de aripi și, asemenea unor corăbii de fildeș, rațele porneau să lunece pe apă, mișcându-și ca niște prore fantastice gâturile șerpuitoare. Odată cu lumina, viața năpădea câmpia, pătrunzând prin case și acareturi. Ușile se deschideau scârțâind și sub bolțile de viță se iveau siluete albe, care, cu mâinile la ceafă, se întindeau privind zarea luminată. Staulele, cu porțile date în lături, revărsau spre oraș vaci de lapte, turme de capre, căluții gunoierilor. Între perdelele de copaci pitici, care umbreau drumurile, răsuna clinchet vesel de tălăni și zurgălăi, întretăiat de câte un energic dii hăis, îndemnând animalele mai îndărătnice. Cei ce rămâneau să muncească la câmp dădeau binețe din pragul caselor celor care plecau la oraș. Ziua bună să dea Dumnezeu! Ziua bună! După acest salut, rostit cu gravitatea caracteristică oamenilor cu sânge maur în vine, care nu pot pomeni de Dumnezeu decât în chip solemn, dacă trecătorul era un necunoscut, se așternea tăcerea, iar dacă era un prieten, îi se cerea să cumpere de la Valencia felurite mărunțișuri pentru casă ori gospodină. Acum era de-a binelea ziua. Văzduhul se spălase de pâcla subțire, transpirație nocturnă a câmpiilor jilave și a canalelor gâlgâitoare. Soarele sta gata să răsară. Prin brazdele roșcate țopăiau ciocârliile, voioase că încep o nouă zi, iar vrăbiile istețe, lăsându-se lângă ferestrele încă închise, ciocăneau în pervaz, spunând celor dinăuntru cu ciripitul lor de haimanale învățate să trăiască pe spinarea altora: sculați leneșilor, munciți pământul ca să avem noi ce mânca. În casa lui Toni, zis prin partea locului Pimenton, tocmai intrase pe ușă nevastă sa, Pepeta, o ființă inimoasă, în plină tinerețe, dar palidă și slăbuță, măcinată de anemie, care era totuși femeia cea mai harnică din Huerta. Pimenton înseamnă în limba spaniolă ardei iute. La revărsatul zorilor,
Ea se și întorcea de la piață. Se scula de la 3 și, încărcată cu coșurile de zarzavaturi culese de Toni pe înserat, cu bombănel și blesteme împotriva vieții hapsâne care te silește la atâta muncă, se ducea la Valencia, orbecăind pe poteci și dibuindu-și drumul prin întuneric, ca o adevărată fiică a Uertei. În vremea asta, Pramatia de bărbatul său, pentru care ea se istovea atâta, sfărăia de zor acasă, la căldură, cuibărit în velințele patului încăpător. Negustorii care cumpărau zarzavaturi cu ridicata, ca să le vândă apoi cu amănuntul, o cunoșteau bine pe femeiușca plăpândă pe care o și vedeai în piața din Valencia, încă înainte de răsăritul soarelui, așezată pe coșurile ei, tremurând sub broboada veche și subțire. Se uita cu jind, fără să-și dea seama, la cei care își puteau plăti o ceașcă de cafea ca să înfrunte răcoarea dimineții și, cu o răbdare de dobitoc supus, aștepta să capete pe zarzavaturi prețul hotărât de ea în complicatele socoteli ca să o poată scoate la capăt cu Toni și cu gospodăria. După ce încheia târgul, se întorcea în fugă acasă pentru a economisi timpul. Se apuca îndată de altă treabă, pornind la altă negustorie. După zarzavaturi, laptele. Ducând de funie o vacă roșcată, de coada căreia se ținea ca un satelit drăgăstos vițelul jucăuș, se întorcea la oraș cu nuiaua sub braț și cu măsura de cositor cu care își servea clienții. Roșcata, cum îi ziceau vacii din pricina părului ei roșcovan, mugea încetișor înfiorându-se de răcoarea dimineții sub cerga ei de cânepă, întorcându-și ochii umezi spre casa rămasă în urmă cu staulul ei întunecat și îmbâxit de aer greu, la ale cărui paie aromitoare se gândea cu jindul somnului neîmplinit. Pepeta o mâna cu unuiaua. Era târziu și mușterii aveau să protesteze. Vaca și vițelul tropoteau spre Alboraia, prin mijlocul șleaului adânc, noroios, brăzdat de urme groase de căruță. Pe dâmburile de pe marginea drumului, purtând coșul pe un braț și legănându-l pe celălalt, treceau șirurile nesfârșite de sigareras și țesătoare de mătase, toate fetișcanele Uertei care se duceau să lucreze la fabrică, trezind prin unduirea fustelor o impresie de feciorie severă. Sigareras, lucrătoare la fabricile de țigări. Binecuvântarea lui Dumnezeu se revărsa asupra câmpurilor. Printre copacii și casele care ascundeau zarea, răsărea soarele ca o uriașă pecete roșie, trimițându-și orizontal săgețile de aur ce sileau ochii să se închidă. Munții din depărtare și turnurile orașului se colorau într-o nuanță trandafirie. Norișorii care pluteau pe cer se înroșeau treptat ca niște fuioare de mătase purpurie. Canalele și bălțile de pe drum păreau pline cu pești de foc. De prin case venea hârșit de mătură, clinchet de vase, toate zgomotele de reticatului matinal. Femeile se chirceau pe maluri alături de coșurile cu rufe de spălat. Pe poteci țopăiau iepuri cafenii, cu zâmbetul lor șiret, arătându-și din fugă dosurile roz, cu codița cât un bumb, iar pe grămezile de bălegar roșiatic, cocoșul, înconjurat de haremul lui cloncănitor, scotea un strigăt de sultan îngânfat, cu curigul, cu ochii injectați și creasta roșie de mânie. Pepeta, fără să ia în seamă aceste semne de trezire la care asista zilnic, își vedea de drum tot mai zorită, cu stomacul gol, cu picioarele obosite și cu cămașa asudată din pricina slăbiciunii ce-i venea de la sângele ei spălăcit și sărac, care, pe negândite, pornea să se scurgă împotriva regulilor naturii săptămâni de-a rândul. Șuvoiul de lucrători care se îndrepta spre Valencia umplea podurile. Pepeta a trecut printre muncitorii de la periferie care veneau cu săculețul de mâncare atârnat de gât. Se opri la biroul comunal al taxelor de consum ca să-și ia chitanța, câțiva gologani pe care și-i rupea zilnic, cu durere din suflet, și porni pe străzile pustii, înviorate de talanga roșcatei, cu dangăt de cântec bucolic, făcându-i pe burghezii încă adormiți să viseze pajiști înverzite și idilice scene pastorale. Mușterii bietei femei erau risipiți prin tot orașul. Cutreiera printr-un labirint încălcit de străzi, oprindu-se în fața porților încuiate. Într-un loc bătea odată, într-altul de 3 ori, strigându-și într-una marfa, cu un glas strident și ascuțit, cum n-ai fi crezut că poate ieși din pieptul ei slab și plat. Laptele!
Câte o slujnică ciufulită, în papuci, cu ochii cârpiți sau bătrâna portăreasă, purtând încă mantilia cu care se dusese la utrenie, cobora după lapte cu oala în mână. Pe la 8, după ce-și servise toți clienții, Pepeta nimeri pe lângă mahalaua pescarilor. Cum și acolo putea vinde ceva lapte, amărâta de ea, luându-și inima în dinți, o porni pe ulițele murdare, care la acea oră păreau lipsite de viață. De câte ori trecea pe acolo, simțea un fel de lehamite, scârba instinctivă a unei firi sensibile. Dar mintea ei de femeie cu minte știa să înfrângă această impresie și își vedea de drum cu un fel de dispreț orgolios, cu o mândrie de soție cinstită, mângâindu-se cu gândul că, așa slabă și nevoiașă, era totuși mai de soi decât altele. Din casele tăcute și oblonite răzbătea izul desfrâului ieftin, gălăgios și nerușinat, miros de mâncare stricată, de vin și de sudoare. Prin crăpăturile ușilor se auzea parcă respirația întretăiată și greoaie a celor dobărâți de somn după o noapte de îmbrățișări și năbădăi amoroase de bețivani. Pepeta auzi că o strigă cineva. Din pragul unei scări îi făcea semn o pupăză de aia, decoltată, urâtă, fără alt farmec decât acela al unei tinereți pe ducă. Ochii lăcrimoși, părul răsucit într-un coc, iar pe obraj urme din sulemeneala de peste noapte. O caricatură, o paiață a desfrâului. Cu buzele strânse într-o strâmbătură de trufie și dispreț, ca să sublinieze deosebirea dintre ele, țăranca a început să mulgă ugerul roșcatei în oala pe care i-o întinsese fata. Aceasta nu-și mai lua ochii de la ea. Pepeta, zise într-un târziu cu glas șovăielnic, ca și cum n-ar fi fost sigură că ea era. Pepeta ridică ochii. Își opri pentru prima oară privirea asupra femeii și păru că stă și ea la îndoială. Rosario, tu ești? Da, ea era, încuvință dând din cap cu tristețe. Și Pepeta își arătă pe dată uimirea. Ea aici, fata unor oameni atât de cum se cade, ce rușine, Dumnezeule! Prostituata încercă, din obișnuință profesională, să asculte exclamațiile scandalizate ale țărâncii cu un zâmbet cinic, cu înfățișarea sceptică a uneia care cunoaște tainele vieții și nu crede în nimic. Dar privirea neclintită a ochilor limpezi ai Pepetei o făcu până la urmă să se rușineze și lăsă capul în jos, gata parcă să plângă. Nu era o stricată. Muncise prin fabrici, fusese la stăpân. Dar până la urmă surorile ei o băgaseră în meseria asta, sătule de atâta flămânzeală. Și aici avea să rămână, să-și mănânce zilele, alegându-se când cu mângâieri, când cu lovituri, până o crăpa de-a binelea. Ce să-i faci? Unde nu e nici tată, nici mamă, vai de copii. De vină era numai proprietarul pământului, Don Salvador, ăla care acum fără îndoială se perpelea în focul iadului. Ah, tâlharul, cum dăduse el de râpă o întreagă familie! Pepeta își uită mândria și rezerva, împărtășind indignarea fetei. Așa era, chiar așa. Vinovat era bătrânul ăla zgârcit. Asta o știa toată Huerta. Ferească Dumnezeu cum se poate prăpădi o casă întreagă. Și ce om cum se cade era bietul Barret. Dacă s-ar scula din groapă și și-ar vedea fetele... Se aflase prin Huerta că sărmanul lor tată murise în pușcăria din Ceuta cu 2 ani în urmă și că bătrâna lor mamă își încheiase suferințele într-un pat de spital. Cum se învârte roata lumii în 10 ani? Cine ar fi zis de ea și de surorile ei, obișnuite să trăiască acasă ca niște prințese, că aveau să ajungă în halul ăsta? Doamne Dumnezeule, ferește-ne de dușmani! Rosario se însuflețise vorbind. Părea că întinerește în tovărășia prietenei din copilărie. Ochii ei, mai înainte stinși, începură să scânteieze la amintirea trecutului. Dar casa lor, dar ogoarele, tot părăsite, așa-i? Asta o bucura. Să crape, să se dea de ceasul morții băieții nemernicului de Don Salvador. Numai asta o mai putea mângâia. Îi era foarte recunoscătoare lui Pimento și tuturor celor de pe acolo care nu lăsaseră ca alții să vină și să lucreze pământul ce de drept aparținea familiei lor. Iar dacă cineva încerca să se înstăpânească acolo, leacul era știut. Pac, un glonț care să-i zboare creierii. Fata prindea inima.
În ochi îi scăpărau scântei de cruzime. În prostituata devenită animal supus, obișnuit cu bătaia, ieșea la iveală fata din Huerta, care de când face ochi vede pușca atârnată în dosul ușii, iar la sărbători respiră cu nesaț fumul de pulbere. După ce vorbiră despre necazurile din trecut, Rosario, căreia îi se trezise curiozitatea, începu să întrebe de toți cei de pe acolo, ajungând și la Pepeta. Sărăcuța. Se vedea bine că nu era fericită. Tinerețea nu îi se mai ghicea decât din ochii mari și limpezi de fecioară nevinovați și sfioși. Trupul îi era doar piele și os, iar în părul bălai ca spicele începeau să se vadă sumedenie de fire albe, deși n-avea încă 30 de ani. Cum o ducea cu Pimento? Tot așa bețiv și leneș era? Și-o făcuse cu mâna ei, măritându-se în pofida sfaturilor tuturora. Om zdravă în ce e drept. Tremurau toți în fața lui la cârciuma lui Copa, duminica seara când juca truco cu zurbagii din Huerta. Truco, un fel de biliard. Acasă însă trebuie că era un soț nesuferit. Deși, dacă stăteai să chibzuiești, toți bărbații erau la fel. Îi cunoștea ea bine. Niște câini la care nu făcea nici să te uiți. Doamne, și ce prăpădită era biata Pepeta! O voce aspră de pațachină veni ca un tunet din capul scării. Elisa, suie repede cu laptele, te așteaptă domnul. Rosario începu să râdă de ea însăși. Acum o chema Elisa, nu știa? Așa cerea meseria, să-ți schimbi numele și să vorbești cu accent andalus. Și imita cu hazul omului de la țară vocea pațachinei nevăzute. Dar, cu toată pofta ei de râs, se grăbi să plece. Îi era teamă de cei de sus. Dacă mai întârzia, putea să o pățească urât cu pațachina și cu domnul cu laptele. O porni în grabă pe scări, după ce se rugă de Pepeta să mai treacă uneori pe acolo ca să-și amintească împreună de viața din Huerta. Talanga ostenită a roșcatei răsună timp de vreun ceas pe străzile Valenciei. Ugerul vlăguit dădu până la ultima picătură laptele lui apătos, rod al hranei mizere pe care o primea, foi de varză și diferite resturi, și, în sfârșit, Pepeta porni înapoi spre casă. Biata țărancă mergea tristă și îngândurată încă sub impresia pe care i-o lăsase întâlnirea. Își amintea de parcă ar fi fost ieri înfiorătoarea tragedie care îl pierduse pe Barret cu întreaga lui familie. De atunci, pământurile pe care de mai bine de 100 de ani le lucraseră strămoșii nefericitului țăran zăceau părăsite în marginea drumului. Casa lui, pustie, lipsită de o mână îndurătoare care să-i dreagă acoperișul ori să lipească crăpăturile pereților cu puțin lut, se năruia încetul cu încetul. Tot trecând vreme de 10 ani pe lângă acea paragină, oamenii nici nu o mai luau măcar în seamă. Pepeta însăși nu-și mai oprise de multă vreme privirea asupra șandramalei. Ea nu stârnea decât interesul copiilor, care, moștenind ura părinților, se strecurau printre urzicile ogoarelor pustiite, ca să zvârle cu pietre în locuința părăsită, să strice scândurile ușii închise, ori să înfunde cu pământ și pietre puțul care se căsca sub o bătrână boltă de viță. În dimineața aceea însă, cu gândul la proaspăta întâlnire, Pepeta cercetă cu privirea casa ruinată, va se și opri puțin ca să o vadă mai bine. Ogoarele lui Barret, sau mai degrabă, cum le zicea ea, ale cămătarului Don Salvador și ale blestemaților lui moștenitor, constituiau mizeria în Huerta lor rodnică, bine lucrată și înfloritoare. 10 ani de paragină înțeleniseră pământul, făcând să răsară din uitatele lui măruntaie toate bălăriile și mărăcinii lăsați de Dumnezeu spre osânda plugarului. O pădurice pitică, încălcită și hâdă, se întindea pe acele câmpuri într-o unduire de neobișnuite nuanțe verzi, smălțată pe alocuri de flori ciudate și rare, așa cum se văd doar printre ruine și prin cimitire. Pe sub desișul acelei păduri minuscule creșteau și se înmulțeau, ocrotite de adăpostul lui sigur, tot felul de jivine scârboase care se împrăștiau apoi prin ogoarele vecine. Șopârle verzi cu spinarea zgrunțuroasă, cărăbuși uriași în carapace cu reflexe metalice, păianjeni cu picioare scurte și păroase, ba chiar și vipere care se strecurau prin canalele mai apropiate. Trăiau acolo ca o lume aparte, devorându-se unele pe altele în mijlocul frumoasei și bine îngrijitei câmpii. Și cu toate că pricinuiau oarecare pagube vecinilor, ei le cruțau cu un fel de venerație
căci până și cele 7 plăgi ale Egiptului li s-ar fi părut celor din Uerta prea puțin pentru acele locuri blestemate. Cum pământurile lui Baret n-aveau să mai aparțină niciodată nimănui, se cădea chiar să se cuibărească acolo asemenea ligioane scârboase, cu cât mai multe, cu atât mai bine. În mijlocul acelor jalnice ogoare, ce arătau pe minunata câmpie ca o pată murdară pe o hlamidă regească de catifea verde, se înălța, ori mai bine zis se năruia locuința, cu acoperișul ei de paie ciuruit, dând la iveală prin găurile făcute de ploi și vânturi lemnul putrezit al căpriorilor. Pereții, mâncați de ploi, lăsau să se vadă cărămizile de chirpici cu rare urme albe, rămășițe din vechea văruială. Ușa era stricată în partea de jos, roasă de șobolani și brăzdată de crăpături. 2-3 obloane deschise la perete și smucite de toate vânturile spânzurau într-o singură balama, gata să cadă la prima vijelie. Atâta ruină întrista sufletul și îți strângea inima. Ai fi zis că din șandramaua părăsită aveau să iasă stafii de cum se înnopta, că dinăuntru ori să izbucnească țipete de oameni înjunghiați, că hățișul de bărării din jur era un giulgiu care ascundea sumedenie de cadavre. Aspectul locurilor părăsite trezea imagini înfricoșătoare și jalnica lor părăginire bătea și mai mult la ochi, în contrast cu pământurile din jur, de un roșu viu, bine îngrijite, străbătute de șiruri drepte de legume și de copăcei, ale căror frunze căpătau în toamnă o transparență ruginie. Până și păsările fugeau de acele meleaguri ale morții, poate de teama ligioanelor care colcăiau pe subălării, sau pentru că simțeau izul năpastei. Peste acoperișul de paie se vedeau doar rotiri de aripi negre și urâcioase, pene mohorâte de corbi și ulii al căror fâlfâit stingea pe dată ciripitul și zburătăcerile voioase de prin copaci, și toată Uerta amuțea de parcă nu s-ar fi aflat nici urmă de vrăbii pe o jumătate de leghe împrejur. Pepeta voi să-și vadă de drum către căsuța ei albă, care se zărea printre copaci, dincolo de câteva ogoare, dar trebuie să aștepte pe dâmbul înalt al drumului trecerea unei căruțe încărcată cu vârf, ce înainta hurducându-se, venind parcă dinspre oraș. Lucrul acesta stârni curiozitatea ei femeiască. Era o biată căruță de țară, trasă de o mârțoagă bătrână și ciolănoasă, pe care, la hopurile mai anevoioase, o îndemna cu strigăte și șficuiri de bici un bărbat înalt ce mergea pe lângă ea. Era îmbrăcat țărănește, dar după felul cum își lega basmaua pe cap, după pantalonii de velur și alte amănunte ale îmbrăcăminții, se vedea că nu e de prin Uerta, unde încetul cu încetul portul se schimbase după moda de la oraș. Trebuie să fi fost din vreun sat îndepărtat. Venea poate chiar din inima provinciei. În căruță, îngrămădit până dincolo de marginea loiterelor, se afla tot ca la balăcul unei gospodării. O casă întreagă care se strămuta. Câte o saltea subțirică, altele făcute din saci umpluți cu pănușe foșnitoare, scaune de paie, tigăi, căldări, străchini, coșuri, tăblii grosolane de pat, toate aruncate claie peste grămadă, murdare, ponosite, sărăcăcioase, mirosind a foame și a mizerie, de parcă nenorocirea s-ar fi ținut scai pe urma lor. În vârful calabalăcului stăteau ghemuiți unul într-altul 3 copilași. Priveau ogoarele cu ochii holbați ca niște exploratori de ținuturi necunoscute. În urma căruței, veghind parcă să nu cadă ceva din ea, mergeau o femeie și o fată înăltuță, subțire, zveltă, pe semne fiica ei. De cealaltă parte a calului și punând umărul când căruța se potignea la vreun hârtop, pășea un băiat de vreo 11 ani. Avea o înfățișare serioasă de copil învățat să lupte cu sărăcia, aproape bărbat la vârsta la care alții nu știau decât de joacă. Un cățel murdar încheia convoiul alergând cu limba scoasă. Proptită de spinarea vacii, Pepeta îi privea cu o curiozitate crescândă. Unde s-or fi ducând oare sărăntocii aceea? Drumul pe care apucaseră, desprins din cel ce se îndrepta către Alboraia, nu ducea nicăieri. Se pierdea în depărtare, mistuit parcă de nenumăratele lui întretăieri cu poteci și cărărui care coteau pe la case. Un sfârșit neașteptat puse capăt curiozității ei. Sfântă Fecioară! Căruța se abătea din drum, traversa podețul șuvre de bârne și pământ care ducea spre locurile blestemate și pătrundea pe ogoarele lui Baret, strivind sub roți bălăriile până atunci neatinse.
Familia se ținea după ea, arătându-și prin felurite gesturi și vorbe impresia pe care le-o făcea atâta paragină, dar mergeau întins spre Șandrama, ca unii care vin să-și ia în primire un drept al lor. Pe fetei nu-i trebuie mai mult. O porni în goană spre casă. Zorită să ajungă cât mai curând, lăsă de izbeliște vaca și vițelul, care își văzură domol de drum, ca unii care nu se sinchiseau de treburile altora și își știau staulul asigurat. Pimentos stătea lungit lângă casă, fumând alene, cu ochii la 3 nuiele unse cu clei de vâsc și așezate la soare, în jurul cărora se roteau niște păsărele. Era o ocupație care se potrivea cu boieria lui. Văzând-o pe nevastă sa cum venea, cu privirea speriată și gâfâind cât o țineau slabele ei puteri, Pimento își schimbă poziția ca să o poată auzi mai bine, după ce îi strigase să nu se apropie de nuiele. Ce se întâmplase? Îi furaseră vaca? De emoție și oboseală, Pepeta abia izbutea să lege 2 vorbe cu șir. Pământurile lui Baret, o întreagă familie. Venit să muncească, să se așeze acolo, văzuse cu ochii ei. La o veste atât de neașteptată, Pimento, vânător de păsări, dușman al muncii și spaima ținutului, își uită ifosele de boierie. Ei, drăcia dracului! Cu trupul lui zdravăn și mușchiulos, se ridică în picioare dintr-un salt și o luă la fugă fără să mai aștepte alte lămuriri. Nevastă sa îl văzu cum tăia în goană peste câmp spre un desiș de trestii care se afla lângă pământurile blestemate. Acolo se lăsă în genunchi, se întinse pe burtă ca să tragă cu ochiul printre tulpini, ca un beduin la pândă, și după câteva minute o luă iar la fugă, pierzându-se prin labirintul de poteci care duceau fie la vreo casă, fie la vreun ogor, unde oameni încovoiați mânuiau de zor săpăligi ce scânteiau în aer cu fulgerări de oțel. Huerta se întindea senină și plină de viață, scăldată în lumină și toropită sub ploaia de aur a soarelui dimineții. Curând însă începu să se audă în depărtare zvon de glasuri și chemări. Vestea se răspândea strigată de la un ogor la altul și un freamăt de alarmă, de uimire, de mânie străbătea toată câmpia, de parcă veacurile s-ar fi întors înapoi și ar fi venit știrea că la țărm apăruse o galeră maură care umbla să ia creștini în robie. Capitolul 2. Altădată, când la vremea culesului Baret își purta privirea peste feluritele semănături care îi acopereau ogoarele, îl năpădea un sentiment de mândrie și, uitându-se la grâul înalt, la miezul ca o dantelă încrețită al verzelor, la pepenii ce șarcuiau spinarea verde pe pământ, ori la ardeii și roșiile pitite printre frunze, binecuvânta rodnicia pământului său și strădania tuturor strămoșilor de a-l lucra mai cu sârg decât ceilalți din Huerta. Tot sângele moșilor săi era aici. 5 sau 6 generații de bareți își trăiseră viața muncind același pământ, răsturnându-i brazdele, oblojindu-i măruntaiele cu căldura bălegarului, veghind să nu-i scadă seva dătătoare de viață, mângâind și netezind cu sapa și cu plugul bulgării lui, care până la unul fusese răstropiți cu sudoarea și sângele neamului. Ținea mult la nevastă sa și mai că ierta ponosul de a-i fi dăruit 4 fete și niciun băiat care să-l ajute la treabă. Ținea mult și la cele 4 fete, cu minți ca niște îngeri, care își petreceau ziua cântând și cosând în ușa casei, iar câteodată veneau chiar și la câmp să-i dea tatălui o mână de ajutor. Dar dragostea cea mare a lui Baret, iubirea lui cea mai pătimașă, era pentru acea glie peste care trecuse neștiută și tăcută istoria neamului său. Cu mulți ani în urmă, foarte mulți, pe vremea când Moș Tomba, bătrânul aproape orb, care acum păștea turma pirpirie a unui măcelar din Alboraia, umbla prin lume ca partizan al lui Fraile, trăgând cu flinta în franțuzi, acele pământuri fuseseră ale călugărilor de la San Miguel de los Reyes, niște stăpâni de treabă, rotofei, sclivisiți, șugubeți, care nu se omorau cu graba la încasarea arendei. Mai bucuroși erau dacă, trecând penserate pe la casa omului, îi primea bunica, pe atunci o mândrețe de fată, cinstindu-i cu căni mari de cacao și fructe proaspete din livadă. Și mai înainte, cu mult înainte, stăpân al acelor locuri fusese un mare senior care își lăsase la moarte păcatele și moșiile în grija mănăstirii.
Iar pe urmă, vai, ajunseseră ale lui Don Salvador, o rabdă de bătrân din Valencia, care îi mânca sufletul lui Baret în așa hal încât îl visa și noaptea. Bietul om își ascundea necazurile față de ai lui. Era un bărbat inimos și cum se cade. Dacă duminica intra și el uneori în cârciuma lui Copa, unde se adunau toți oamenii din împrejurimi, o făcea numai ca să se uite la jucătorii de truco, să râdă ca un copil de năzbâtiile și grosolăniile lui Pimentel și ale altor vlășgani care făceau pe cocoșii uertei. Niciodată însă nu se apropia de teșghea să-și plătească un pahar. De punga bine strânsă la brâu nu se atingea și de băut nu bea decât dacă vreunul din câștigători îi cinstea pe toți cei de față. Cum nu-i plăcea să-și dea necazurile în vileag, îl vedeai mereu cu zâmbetul pe buze, blajin, liniștit, cu boneta albastră, de la care îi se trăgea și porecla, înfundată până la urechi. Porecla era parretino, boneta albastră catalană. Muncea din zor și până în noapte. În vreme ce toată uerta mai dormea încă, el trudea pe ogoare în lumina tulbure a răsăritului, din ce în ce mai convins că nu o să o poată scoate la capăt. Era prea multă muncă pentru un singur om. Să fi avut barem un fecior. Tocmea uneori argați ca să aibă un ajutor, dar nu alegea câștigul din pagubă, căci munceau fără tragere de inimă, așa că până la urmă trebuia să-i dea afară, căci îi găsea dormind în staul ziua în amiaza mare. Din respect față de strămoșii săi, ar fi preferat să crape de oboseală pe brazde decât să se îndure să dea în arendă unor străini fie și o palmă de loc. Și, neputând răzbi cu atâta muncă, lăsa jumătate din pământul fertil nelucrat și înțelenit, cu nădejdea că își va putea întreține familia și plăti arenda din ceea ce scotea de pe cealaltă jumătate. Hotărârea aceasta îl dusese la o luptă surdă, disperată, îndârjită cu nevoile traiului și cu propria lui slăbiciune. Nu mai avea decât o dorință, să nu afle fetele de grijile ce l-apăsau, să nu-și dea seama nimeni din casă de strâmtorarea și supărările lui, să nu se tulbure pacea și voioșia acelui cămin, însuflețit într-una de cântecele și râsetele celor 4 surori, deosebite ca vârstă doar cu câte un an. În timp ce ele, care începeau să atragă atenția flăcăilor din uerta, se duceau, cu basmale de mătase noi și frumoase, cu fuste scrobite și foșnitoare, la petrecerile din împrejurimi, ori se trezeau în zori, dând fuga de sculțe și în cămașă, să vadă prin crăpăturile oblonului cine le făcea serenada de dimineață, din gură sau la ghitară, bietul Baret, străduindu-se tot mai greu să-și echilibreze bugetul, scotea uncie după uncie din grămăjoara de galbeni adunați cu atâta trudă de tatăl său. Mai închidea astfel gura lui Don Salvador, bătrânul zgârcit, veșnic aftiat după bani. Ba, nemulțumindu-se cu ceea ce îi storcea, zgripțorul îi tot pomenea de timpuri grele, de scandaloasa creștere a impozitelor și de nevoia de a-i mări arenda. Stăpân mai rău ca acesta nici că ar fi putut găsi Baret. Se bucura de o faimă foarte proastă în toată uerta, căci puține erau locurile pe unde să nu aibă proprietăți. În fiecare seară, înfășurat într-o pelerină veche pe care o purta până și primăvara, cu o înfățișare mizeră de cerșetor, urmărit de blestemele și gesturile dușmănoase care îl însoțeau neîncetat, bătea potecile vizitându-și arendașii. O făcea cu îndârjirea zgârcitului, care vrea să fie în orice clipă aproape de avutul lui, cu tenacitatea de lipitoare a cămătarului, care are veșnic vreo răfuială pentru niște socoteli neîncheiate. Câinii lătrau de departe când îl vedeau, de parcă ar fi vestit moartea. Copiii îl priveau posomorâți. Bărbații se ascundeau ca să scape de ciorovăieli neplăcute, iar femeile ieșeau în prag, cu privirile în pământ și minciuna dinainte pregătită, ca să-l roage pe Don Salvador să-i mai îngăduie, răspunzând cu lacrimi la izbucnirile și amenințările acestuia. Pimentel, care, în calitatea lui de om neînfricat, se interesa de neajunsurile vecinilor și era cavalerul rătăcitor al uertei, tot mărâia printre dinți că o să iardă el o bătaie zdravănă și o să-l răcorească apoi într-un canal. Dar chiar și victimele zgârcitului căutau să-i schimbe gândul, amintindu-i de puterea lui Don Salvador, care își petrecea diminețile pe la judecătorii
și avea prieteni cu multă trecere. Cu asemenea oameni, săracul pierde întotdeauna. Dintre toți arendașii săi, cel mai corect era Baret. Cu prețul unor mari jertfe, n-avea nicio datorie la el. Iar bătrânul, deși îl dădea de exemplu celorlalți arendași, devenea și mai crud când avea de-a face cu el, se arăta și mai neîndurător, îmboldit de supunerea țăranului și bucuros că a găsit un om asupra căruia să-și poată exercita fără teamă pornirile despotice și hrăpărețe. În cele din urmă îi urcase prețul arendei. Baret protestase, ba chiar și plânsese, amintind de strădaniile neamului său, care își lăsase oasele pe acele pământuri pentru a face din ele cele mai bune ogoare din Huerta. Dar Don Salvador se arătase neînduplecat. Erau cele mai bune? Atunci trebuia să plătească mai mult. Și Baret plătise sporul. Mai curând și-ar fi dat viața decât să lase din mână ogoarele acelea care, încetul cu încetul, îi sugeau sângele. Acum nu mai avea bani economisiți cu ajutorul cărora să iasă din încurcătură. Nu se mai putea bizui decât pe ceea ce producea pământul. Și de unul singur, ascunzându-le celor de acasă situația, nevoit să zâmbească în fața nevestei și a fetelor care îl sfătuiau să nu se mai ostenească atâta, bietul Baret se pusese nebunește pe muncă. Nu mai avea somn. I se părea că zarzavaturile lui se coc mai încet decât ale vecinilor. Căuta să-și cultive singur toate ogoarele. Muncea și noaptea pe bâșbâite. Cel mai mic nor de grindină îl făcea să-și iasă din fire, să tremure de teamă. El, atât de bun, atât de cinstit, ajunsese să profite până și de neatenția țăranilor cu care se învecina, ca să le fure o parte din apa de irigație. Dacă ai lui erau orbi, vecinii, în schimb, îi cam ghiciseră situația și îl căinau pentru firea lui supusă. Era un prost, nu știa să-l înfrunte pe bătrânul avar, iar acesta îl sugea încetul cu încetul, până ce avea să-l înghită cu totul. Așa s-a și întâmplat. Bietul țăran, istovit de înfrigurarea acelei munci nebunești, ajunsese numai piele și os, gârbovit ca un bătrân, cu ochii duși în fundul capului. Nelipsita lui bonetă, de la care îi se trăgea porecla, nu îi se mai oprea la urechi. De mult ce slăbise, îi aluneca până pe umeri, ca o mucarniță funebră a propriei lui vieți. Dar necazul cel mare era că această istovire ucigătoare abia îi aducea jumătate din ceea ce trebuia să-i plătească nesățiosului vampir. Urmările unei munci atât de nebunești începură curând să se arate. Calul lui Baret, un dobitoc supus care îl însoțea în toate strădaniile lui îndârjite, istovit să tot muncească zi și noapte, să tragă căruța încărcată cu zarzavaturi până la piața din Valencia și să se vadă apoi înhămat la plug, neavând răgaz nici să răsufle ori să-și zvânte sudoarea, găsi că e mai cuminte să moară decât să-și îngăduie o cât de slabă intenție de revoltă împotriva bietului său stăpân. Atunci Baret se socoti într-adevăr pierdut. Se uita cu deznădejde la ogoarele pe care nu le va mai putea lucra de acum înainte, la șirurile de legume proaspete pe care cei de la oraș le consumau cu indiferență, fără să bănuiască toate chinurile pe care le îndură pentru a le produce omul nevoiaș în veșnică luptă cu pământul și cu mizeria. Dar pronia cerului, care nu-l părăsește niciodată pe cel sărac, îi vorbi prin gura lui Don Salvador. Nu degeaba se spune că adeseori Dumnezeu întoarce orice rău spre bine. Zgripțorul cel hapsân, zaraful cel hrăpăreț, aflând despre nenorocire, îi oferi sprijin cu o mișcătoare și părintească bunătate. Cât îi trebuia ca să-și cumpere alt cal? 50 de duros? Iată, o să-l ajute el, dovedind astfel cât de nedrepți erau cei care îl urau și îl vorbeau de rău. Și îi împrumută lui Baret banii, cerându-i doar o nimica toată. Să-și pună iscăritura în josul unei hârtii, afacerile sunt afaceri, în care era vorba de dobânzi, de procente la dobânzi, de garanții, menționându-se pentru aceasta mobilele, uneltele, tot ce avea țăranul în casă, inclusiv vitele din ocol. Însuflețit de faptul că avea acum un cal tânăr și viguros, Baret se porni cu și mai multă îndârjire pe muncă, vlăguindu-se pe acele ogoare care, pe măsură ce îi scădeau lui puterile,
păreau să sporească, învăluindu-l ca un giulgiu roșu. Mai tot ce aduna de pe câmp consumau ai lui în casă, iar cei câțiva pumni de gologani pe care îi scotea din vânzarea restului la piața din Valencia se risipeau fără a ajunge vreodată să alcătuiască purcoiul cu care să închidă gura lui Don Salvador. Zbuciumul acesta, veșnic zadarnic, pentru a-și plăti datoria, trezise până la urmă în el un fel de spirit de revoltă, stârnind în mintea greoaie gânduri vagi și tulburi despre dreptate. De ce nu erau ale lui ogoarele? Toți strămoșii săi își lăsaseră viața pe câmpurile acelea. Fusese răstropite cu sudoarea întregului neam. Dacă n-ar fi fost ei bareții, pământurile ar fi fost pustii ca țărmul mării. Și acum venea să-l strângă de gât bătrânul acela fără inimă care era stăpânul lor, să-l omoare cu somațiile, cu toate că nu știa să țină o sapă în mână și că în viața lui nu-și cocârjase spinarea sub povara muncii. Iisuse Hristoase, cum mai învârtesc oamenii lucrurile? Dar aceste revolte erau trecătoare și se lăsa stăpânit iar de supunerea resemnată a plugarului și de respectul tradițional și superstițios față de proprietate. Trebuia să muncească și să fie cinstit. Și cum bietul om socotea neplata datoriilor drept cea mai mare rușine, se întorcea la truda lui din ce în ce mai slăbit, mai vlăguit, simțind cum îi se topea cu încetul toată energia, convins că nu o să mai poată duce lupta multă vreme, dar nevrând nici măcar să se gândească la posibilitatea de a renunța fie și la o palmă de loc din pământurile strămoșilor săi. Din câștiul de la Crăciun nu i-a putut plăti lui Don Salvador decât o mică parte. Câștiu, sumă de bani plătibilă la date fixe și reprezentând o parte din arenda unei moșii. La Sfântul Ion niciun bănuț. Îi era nevasta bolnavă. Ca să poată acoperi cheltuielile, vânduse darul de nuntă și rabul de perle și cerceii din alte vremuri care alcătuiau comoara familiei și a căror viitoare stăpânire stârnea veșnic certuri între cele 4 fete. Bătrânul Zgripțor se arătase neînduplecat. Nu, așa nu mai mergea. El era milos din fire, deși țăranii nu voiau să o creadă, și nu putea îngădui ca Barret să-și scoată sufletul, străduindu-se să cultive niște ogoare prea mari pentru puterile lui. Nu putea îngădui una ca asta. Era faptă de om fără inimă. Și cum primise propuneri pentru o nouă arendare, îl înștiință pe Barret că trebuia să părăsească ogoarele cât mai curând. Îi părea foarte rău, dar și el era om sărac. Da, și tocmai de aceea îi amintea că trebuia lichidat și împrumutul pentru cumpărarea calului, sumă care, cu dobânzile, se urca la... Bietul om nici nu mai luă în seamă sutele de reali la care se urca datoria lui, sporită de dobânzile nerușinate. Porunca de a părăsi ogoarele îl tulburase și îl năucise din calea afară. Slăbiciunea, măcinarea lăuntrică produsă de lupta istovitoare de-a lungul atâtor ani, ieși brusc la iveală. El, care în viața lui nu plânsese, acum scâncea ca un copil. Toată mândria, toată gravitatea lui maură se topiră dintr-o dată și căzu în genunchi la picioarele bătrânului, rugându-l să nu-l năpăstuiască tocmai el care îi fusese ca un tată. Bun tată își mai găsise bietul Barret. Don Salvador se arătă neînduplecat. Îi părea foarte rău, dar n-avea ce face. Și el era sărac. Trebuia să se îngrijească de pâinea copiilor săi. Și îi dădu înainte pe același ton, ascunzându-și neomenia prin vorbe de ipocrită înduioșare. Cu timpul țăranul se sătură de atâtea rugăminți. Se dusese de câteva ori la Valencia, acasă la stăpân, să-i amintească de strămoșii lui, de drepturile morale pe care le avea asupra acelor pământuri, să-i ceară să mai aibă puțină răbdare, afirmând cu o nădejde fără noimă că avea să-i plătească, dar până la urmă Zgripțorul nu mai vrut să-i deschidă ușa. Disperarea îl întări pe Barret. Deveni iarăși un fiu al uertei, mândru, energic și de neclintit atunci când socotește că dreptatea e de partea lui. Nu mai voia stăpânul să-l asculte? Refuza să-i mai lase vreo nădejde? Prea bine să poftească, dacă voia ceva de la el, să vină să-l caute. Să vedem cine o să fie îndrăznețul care va cuteza să-l scoată din casa lui. Și continuă să muncească, dar cu frica în sân, aruncând priviri neliniștite de câte ori trecea vreun necunoscut pe drumurile din apropiere, ca omul care se așteaptă din clipă în clipă să fie atacat de o bandă de tâlhari. I s-a trimis citație de la judecătorie și nu s-a dus. Știa el bine ce înseamnă asta.
vicleșuguri menite să-l ducă la pierzanie pe omul cum se cade. Dacă voiau să-l prade, să poftească acolo, pe ogoarele acelea care erau trup din trupul lui și pe care avea să le apere ca atare. Într-o zi a primit înștiințarea că, după amiază, vor veni organele judecătorești pentru a proceda la expulzarea lui de pe pământuri și a-i pune și sechestru pe tot ce avea în casă pentru acoperirea datoriilor. Din noaptea aceea chiar n-avea să mai doarmă acolo. Lucrul i se păru atât de nemaipomenit bietului Baret, încât zâmbi neîncrezător. Așa ceva li se putea întâmpla doar șarlatanilor, celor care nu dăduseră niciodată vreun ban. Dar el, care plătise întotdeauna, care se născuse acolo și care nu datora decât arenda pe un an, haida de doar nu trăia printre sălbatici fără inimă și fără Dumnezeu. Dar după amiază, când văzu venind pe drum niște domni îmbrăcați în negru ca niște corbi funebri, cu aripi de hârtie răsucită sul la subțioară, nu se mai îndoi. Acela era dușmanul, aveau să-l prade. Și simțind în sinea lui dârzenia neguțătorului maur care rabdă orice jignire, dar când cineva se atinge de avutul lui își pierde mințile de furie, Baret intră fuga în casă, înhăță pușca cea veche care stătea întotdeauna încărcată după ușă și, ducând-o la ochi, se așeză sub bolta de viță, gata să o slobozească în primul dintre acei bandiți ai legii care ar pune piciorul pe pământul lui. Nevasta, bolnavă cum era, și cele 4 fete se repeziră afară țipând ca scoase din minți și se agățară de el, încercând să-i smulgă pușca, trăgând de țeavă cât le țineau puterile. La țipetele grupului care se lupta între stâlpii bolții, începură să iasă oamenii de prin casele vecine și se năpustiră cu toții grămadă într-acolo, îngrijorați, cu solidaritatea frățească a celor care trăiesc prin locuri singuratice. Pimentoi izbuti să pună stăpânire pe pușcă și o duse prudent acasă. Baret se luase după el încercând să-l ajungă. Ținut însă și împiedicat de brațele zdravene ale câtorva flăcăi, își vărsă furia pe blestematul care nu-l lăsa să-și apere avutul. Pimentou, hoțule, dă-mi pușca!" Dar fanfaronul zâmbea cu îngăduință, încântat că se arăta prevăzător și înțelept cu bătrânul apucat de furii. Îl duse astfel până la el acasă, unde el și alți prieteni rămaseră să-l păzească și să-l dăscălească, nu cumva să facă vreo nebunie. Ia seama, Baret, ăștia sunt chiar oamenii stăpânirii și săracul pierde întotdeauna când se pune cu ei. Răbdare și tutun și lucrurile o să se limpezească. În vremea asta, păsăroii cerniți scriau hârtii peste hârtie acasă la Baret, răvășind cu nepăsare mobilele și lucrurile, inventariind până și ceea ce se afla în ogradă și staul, în timp ce nevasta și fetele plângeau cu disperare, iar mulțimea, adunată la poartă, urmărea cu spaimă toate amănuntele sechestrului, încercând să le liniștească pe bietele femei și izbucnind pe șoptite în blesteme împotriva ticălosului Don Salvador și a acelor oameni pe care îi răbda inima să asculte de un câine ca el. Pe înserate, Baret, care stătea ca prostit, căci după accesul de furie căzuse parcă într-o stare de somnambulism, văzu la picioarele lui câteva boccele și auzi zângănitul metalic al unui sac în care se aflau uneltele lui de plugărie. Tată, tată, scânceau niște voci tremurânde. Erau fetele care se aruncară la pieptul lui și împreună cu ele biata nevastă bolnavă și scuturată de friguri. Mai deoparte, înghesuindu-se în casa lui Pimentou sau în întunericul de dincolo de prag, toți oamenii din împrejurimi, corul înspăimântat al tragediei. Îi scoseseră pentru totdeauna din casa lor. Oamenii negri o încuiaseră luând cheile. Nu le mai rămăsese altceva decât boccelele de lângă ei, hainele ponosite și uneltele. Atât le îngăduiseră să-și ia. Cuvintele le erau întretăiate de suspine și tatăl își strângea mereu fetele la piept. Pepeta, stăpâna casei, și alte femei plângeau și îl blestemau de zor pe bătrânul zgripțor, până ce Pimentou interveni cu energie. O să fie vreme destulă să vorbească despre cele întâmplate. Acum la masă, ce dracu! Doar n-aveau să se văicărească la nesfârșit din pricina unui cămătar păcătos. Ce i-ar mai tresălta inima de bucurie dacă i-ar vedea? În Huerta erau oameni de treabă. Toți țineau la familia lui Baret și o să împartă bucuros cu ei un codru de pâine dacă mai mult nu s-o gosi. Nevasta și fetele țăranului ajuns la sapă de lemn, plecară cu niște vecine să-și petreacă noaptea prin casele lor. Baret rămase pe loc sub supravegherea lui Pimentou. Până pe la ceasurile 10, stătură amândoi pe niște scăunașe de paie,
la lumina opaițului, fumând țigară după țigară. Sărmanul bătrân era ca nebun. Răspundea în silă câte un cuvânt la vorbăria fanfaronului care făcea acum pe blajinul, iar din când în când repeta mereu același lucru. Pimento, dă-mi pușca. Iar Pimento zâmbea cu oarecare admirație. Îl uimea dârzenia neașteptată a bătrânului, pe care toată Huerta îl socotise un om neajutorat. Cum să-i dea pușca? Doar îi se citea, din cuta săpată între sprâncene, hotărârea neclintită de a-l nimici pe autorul nenorocirii lui. Baret se întărâta din ce în ce mai tare împotriva tânărului. Ajunse să-l facă hoțoman pentru că refuza să-i restituie pușca. Nu mai avea prieteni. Toți erau niște ingrați ca și zgârcitul de Don Salvador. Nu voia să doarmă acolo, se înnăbușea. Și scotocind prin sacul cu unelte, scoase o seceră, o vârâ la brâu și ieși din odaie fără ca Pimento să încerce a-l opri. La ora aceea bătrânul nu mai putea face niciun rău, n-avea decât să doarmă sub cerul liber, dacă așa era voia. Și fanfaronul, încuind ușa, se culcă. Baret se duse drept la ogoarele lui și, ca un câine alungat, începu să dea târcoale casei. Încuiată pentru totdeauna. Pereția aceea îi durase bunicului, iar el îi dregea an de an. Se mai zărea și acum prin întuneric albeața strălucitoare a varului cu care îi spoiseră fetele lui cu 3 luni în urmă. Ocolul, staulul, cotețele fuseseră făcute de mâna tatălui său, iar acoperișul de paie, cel înalt și arătos, cu câte o cruce la fiecare capăt, îl făcuse el însuși din nou în locul celui vechi prin care răzbea apa. Tot mâinile lui meșteriseră și colacul puțului, și stâlpii bolții de vie, și gardurile împletite din trestie, pe deasupra cărora se ițeau mândre garoafele și regina nopții. Și toate astea aveau să fie acum proprietatea altuia, doar așa, fiindcă așa voiseră unii? Își căută la brâu cutia de chibrituri cu care își aprindea țigările. Voia să dea foc acoperișului de paie. Ducă-se dracului toate. La urma urmelor era avutul lui, Dumnezeu îi era martor, așa că putea să-și distrugă gospodăria până nu încăpea pe mâinile tâlharilor. Dar când să pună foc casei lui bătrânești, simți că îl cuprinde groaza, de parcă i-ar fi răsărit înaintea ochilor moaștele tuturor strămoșilor și le pădă chibriturile. În capul lui însă continua să bântuie patima distrugerii și, pentru a-și o potoli, intră cu secera în mână pe ogoarele pentru care se chinuise atâta. Pământul acela nerecunoscător, pricina nenorocirilor lui, avea să plătească acum pentru toate. Prăpădul ținu ceasuri întregi. Izbi cu picioarele până doborâ lesele de trestie pe care se cățărau cârceii verzi de fasole tânără și mazăre. Bobul se prăbuși tăiat de secera mânioasă, iar verzele și salatele se rostogoliră spintecate sub izbitura tăioasă a oțelului, ca niște capete retezate, risipind în jur cununa lor de frunze. Să nu se bucure nimeni de pe urma muncii lui. Așa o duse până în zori, tăind, strivind să-l bate cu picioarele, blestemând în gura mare și răgnind în jurături. Până la urmă, oboseala îi potoli furia și se aruncă pe o brazdă, plângând ca un copil la gândul că de acum înainte nu va mai avea alt pat decât pământul și altă îndeletnicire decât cerșitul pe drumuri. Îl treziră primele raze ale soarelui și sporovoiala voioasă a păsărilor care țopăiau împrejur, înfruptându-se din resturile prăpădului de peste noapte. Se ridică înțepenit de oboseală și din pricina omezelii. Pimento și nevasta lui îl strigau de departe, poftindu-l să îmbuce ceva. Baret mărâi plin de dispreț. Pungașul, după ce că îi luase pușca, și o luă pe drumul Valenției, tremurând de frig, fără să știe încotro se duce. Trecând prin fața cârciumii lui Copa, intră înăuntru. Niște căruțași de prin împrejurimi căutară să-l îmbărbăteze, poftindu-l să bea ceva, iar Baret se grăbi să primească. Simțea nevoia să alunge frigul care îi pătrunsese în oase. Și, în ciuda cumpătării lui obișnuite, dădu peste cap, unul după altul, 2 pahare de rachiu, care îi căzură ca niște valuri de foc în stomacul lihnit. Se aprinse la obraz, apoi se făcu galben ca un cadavru. Ochii se injectară de sânge. Față de căruțașii care îl căinau, se arătă vorbăreț și sigur de sine, aproape ca un om fericit. Le zicea, dragii mei, asigurându-i că nu se speria el pentru atâta lucru. Încă nu pierduse tot. Îi rămăsese lucrul cel mai de preț din casă, secera bunicului său, un juvaier pe care nu l-ar fi dat nici pe 50 de hanegadas de pământ bun.
Hanegada, măsură de suprafață variind în diferitele regiuni ale Spaniei, în jur de 64 de ari. Și scoase de la brâu lama încovoiată de oțel, curată și strălucitoare, o unealtă bine călită cu tăișul foarte ascuțit, care, după spusele lui Baret, putea reteza din aer o foiță de țigară. Căruțașii plătiră și, îndemnându-și caii, porniră spre oraș, umplând văzduhul cu scârțuit de roți. Bătrânul rămase încă mai bine de un ceas în cârciumă, vorbind singur, simțind că își pierde capul, până când, stânjenit de privirea neprietenoasă a patronului, care își dădea seama în ce hal era, îl cuprinse un fel de rușine și plecă fără să dea bună ziua, umblând cu pași nesiguri. Îi stăruia în gând o amintire. Vedea cu ochii închiși o livadă întinsă de portocali, care se afla la mai bine de un ceas de mers, între Benimaclet și mare. Pusese acolo de multe ori pentru treburile lui, iar acum tot acolo se ducea, să vadă dacă nu o da dracu să-i iasă stăpânul în cale, căci rare erau zilele în care ochiul lui de avar să nu cerceteze mândrețea aceea de pomi, unul câte unul, de parcă ar fi numărat portocalele. Ajunse după 2 ceasuri de mers, oprindu-se de multe ori să-și cumpănească trupul care se legăna pe picioarele nesigure. Rachiul pusese stăpânire pe el. Acum nu-și mai amintea cu ce scop venise până acolo, așa departe de Huerta și de ai lui, și în cele din urmă se trânti într-un lan de cânepă de la marginea drumului. Curând, sfărăitul lui greoi, de om beat, începu să răsune printre tulpinile verzi și drepte. Când se trezi, soarele trecuse de mult de amiază. Își simțea capul greu și în stomac un fel de slăbiciune. Îi vâjiau urechile, iar în gura încleiată simțea un gust scârbos. Ce căuta el aici, lângă livada cămătarului? Cum ajunsese așa departe? Demnitatea lui firească îl făcu să se rușineze de halul în care se afla și încercă să se ridice ca să o ia la fugă. Apăsarea secerei de la brâu îl făcu să se înfioare. Săltându-se în capul oaselor, se uită printre șirurile de cânepă și, la o cotitură a drumului, văzu un bătrân care mergea încet înfășurat într-o pelerină. Baret simți deodată cum i se urcă tot sângele la cap, cum îl cuprinde iarăși beția și se sculă în picioare scoțând secera. Să mai zică cineva că dracul nu-i bun. Era chiar omul lui, cel pe care îl căuta încă din ajun. Bătrânul cămătar șovăise mult până să plece de acasă. Îl tulbura oarecum povestea cu Baret. Întâmplarea era prea recentă și Huerta răzbunătoare. Dar teama că unii ar putea profita de lipsa lui ca să dea iama prin portocale, fusese mai tare decât frica și, zicându-și că livada era departe de locuința poprită, o pornise la drum. Tocmai când ajunsese aproape de livadă și începea să-și râdă de temerile lui, se pomeni de după lanul de cânepă chiar cu Baret, care, sărindu-i înainte, îi păru un diavol uriaș, cu fața aprinsă, cu brațele întinse în lături, tăindu-i calea și împingându-l spre marginea canalului care trecea pe lângă drum. Crezu că visează. Dinții începură să-i clănțăne, se înverzi la față, iar pelerina îi căzu de pe umeri, dând la iveală un caftan vechi și o legătură murdară înfășurată în jurul gâtului. Spaima și tulburarea îi erau atât de mari, încât începu să vorbească în castiliană. Baret, fiule, zicea el cu glasul întretăiat, n-a fost decât o glumă, nu o lua în seamă. Povestea de ieri a fost numai așa, ca să te sperii nițel, nimic altceva. O să rămâi mai departe pe ogoare, treci mâine pe la mine și o să stăm de vorbă, o să-mi plătești cum o vrea tu. Și se frângea în toate părțile ferindu-se de Baret. Căuta să se strecoare, să fugă de groaznica seceră, pe lama căreia se răsfrângea o rază de soare și se oglindea albastrul cerului. Cum în spatele lui se afla canalul, n-avea loc să se miște și se lăsa pe spate, încercând să se apere cu mâinile încleștate. Țăranul rângea ca o hienă, arătându-și dinții albi și ascuțiți de om sărac. Mincinosule, mincinosule, îi răspundea el cu un glas horcăit. Și, învârtind secera încoace și încolo, căuta un loc pe unde să lovească, ocolind mâinile descărnate și înfricoșate care îi stăteau în cale. Stai, Baret, fiule, ce te-a apucat? Lasă arma jos, nu te juca. Doar ești om de treabă, gândește-te la fetele tale. Îți spun că a fost o glumă, vină-o mâine și am să-ți dau chei. Ah! Un răcnet îngrozitor, un urlet de animal rănit. Sătulă de atâtea piedici, secera retezase dintr-o lovitură una din mâinile acelea încleștate. Acum atârna spânzurată de tendoane și piele,
iar din ciotul înroșit țâșnea cu putere sângele, stropindu-l pe Baret, care scoase un răgnet când simți în obraz șuvoiul cald. Bătrânul se clătină pe picioare, dar înainte de a apuca să se prăbușească, secera fulgeră de alatul spre gâtul lui și hârști spintecă toate înfofolelile și făcu o tăietură adâncă, despărțind capul de trunchi aproape cu totul. Don Salvador se prăvăli în canal. Picioarele îi rămăseseră pe taluz, agitate de zvâgniturile morții, ca la o vită înjunghiată. În vremea asta, din capul înfundat în mocirlă, se scurgea tot sângele prin spintecătura adâncă, iar apele se înroșeau curgând lin mai departe, cu un susur blând care înviora liniștea solemnă a după amiezii. Baret rămase pironit pe mal ca năuc. Ce de sânge avea hoțomanul! Apa din canal, înroșindu-se, părea mai multă. Deodată, cuprins de spaimă, omul o rupse la fugă, de parcă s-ar fi temut să nu se reverse pârâul de sânge și să-l înnece. Până la căderea nopții, vestea se răspândi ca o lovitură de tun, răscolind câmpia. Ați văzut oare vreodată aerul ipocrit, bucuria tăcută cu care întâmpină poporul vestea morții unui satrap asupritor? Așa deplângea Huerta dispariția lui Don Salvador. Ghiceau cu toții că fusese mâna lui Baret, dar nimeni nu sufla o vorbă. Casele și-ar fi deschis pentru el cele mai sigure tainițe. Femeile l-ar fi ascuns sub fustele lor. Dar ucigașul rătăcea prin Huerta ca un zănatec, fugind de oameni, ascunzându-se pe după maluri, ghemuindu-se pe sub podețe, gonind peste câmpuri, speriat de leclatul câinilor, până ce, în ziua următoare, îl găsiră jandarmii dormind într-o șură. Vreme de 6 luni, toată Huerta nu vorbi decât despre Baret. Duminica, femei și bărbați se duceau ca în pelerinaj la închisoarea din Valencia, să-l vadă printre gratii pe bietul Libertador, din ce în ce mai descărnat, cu ochii duși în fundul capului și privirea neliniștită. Libertador înseamnă liberator. Veni ziua judecății și fu condamnat la moarte. Vestea produse o impresie adâncă asupra întregii Huerte. Preoții și primarii se puseră în mișcare ca să evite o asemenea rușine. Un om din districtul lor dus la eșafod. Și cum Baret fusese întotdeauna printre cei supuși, votând așa cum comandau cei mari și ascultând orbește poruncile lor, bătură drumul la Madrid pentru a-i scăpa viața și obținură comutarea pedepsei. Țăranul fu scos din celulă uscat ca o mumie și dus la închisoarea din Ceuta, unde avea să moară după câțiva ani. Familia s-a destrămat, s-a risipit ca o mână de paie în vânt. Fetele au părăsit una câte una casele unde își găsiseră adăpost, plecând la Valencia să-și câștige pâinea ca slujnice, iar biata bătrână, nevrând să le fie altora o povară cu beteșugurile ei, a intrat în spital unde a murit după scurtă vreme. Cu ușurința cu care se uită nenorocirile altora, țăranii din Huerta, abia dacă își mai aminteau când și când de înfricoșătoarea tragedie a lui Baret, întrebându-se uneori ce s-o fi făcut fetele lui. Dar nimeni nu uita ogoarele și casa, rămase în aceeași stare ca în ziua când oamenii stăpânirii îl alungaseră pe nefericitul țăran. Era un fel de înțelegere tacită a întregii Huerta, o conspirație instinctivă pentru a cărei pregătire aproape că nu fusese nevoie de cuvinte. Dar până și drumurile și copacii păreau să ia parte la ea. Pimentel zisese doar în ziua nenorocirii, să vedem cine o să fie îndrăznețul care să se încumete a pune piciorul pe pământurile acelea. Și toți oamenii din Huerta, până și femeile și copiii, păreau să răspundă cu priviri pline de înțeles. Da, să vedem. Bălăriile și scaieții începură să răsară din pământul blestemat, pe care Baret îl călcase în picioare și îl hăcuise cu secera în ultima noapte, de parcă ar fi presimțit că din pricina lui avea să moară la închisoare. Feciorii lui Don Salvador însă, niște bogătani la fel de zgârciți ca și tatăl lor, se temeau să nu sărăcească dacă bucata aceea de pământ rămânea neproductivă. Un țăran din altă parte a Huertei, care făcea pe grozavul și tot umbla după mai mult pământ, se lăsa ademenit de prețul mic al arenzii și se lăcomi la ogoarele de care se fereau toți. Ieșea pe brazdă cu pușca la umăr. Nici el, nici algații lui nu se sinchiseau că erau ocoliți de toți vecinii. Când treceau pe drum, ușile caselor se închideau și de pretutindeni îi urmăreau priviri dușmănoase. Țăranul era cu ochii în patru, temându-se de vreo capcană, dar precauțiile lui au fost zadarnice, căci într-o seară, întorcându-se singur spre casă,
Pe vremea când încă nici nu isprăvise cu desțelenitul ogoarelor, cineva trăsese 2 focuri de pușcă după el. Nu putuse vedea cine era făptașul. Scăpase ca prin minune neatins de pumnul de alice care îi șuieraseră pe la ureche. Pe poteci nu se vedea nimeni. Nici o urmă proaspătă de pași. Dușmanul trăsese din vreun canal ascuns după trestii. Cu asemenea adversari nu se putea lupta și în aceeași seară îndrăznețul predase stăpânilor cheile casei. Să-i fi auzit pe feciorii lui Don Salvador. Nu mai exista oare nici cârmuire, nici apărare a proprietății, nimic? Bănuind că Pimentó fusese autorul atacului pentru a împiedica lucrarea ogoarelor, jandarmii îl arestară pe zurbagiul Huertei băgându-l la răcoare. Dar când începură să ia declarații, întregul district se perindă prin fața judecătorului, atestând nevinovăția lui Pimentó, așa că nu fusese rost să scoată nimic de la acei țărani șireți. Toți spuneau același lucru. Până și babele prăpădite, care de mult nu mai treceau dincolo de pragul casei, declaraseră că în ziua aceea, la ora când se auziseră cele 2 împușcături, Pimentó se afla într-o cârciumă din Alboraia, chefuind cu prietenii lui. Nu era nimic de făcut cu asemenea oameni care, cu fețe stupide și ochi nevinovați, scărpinându-se la ceafă, mințeau cu atâta seninătate. Pimentó fusese pus în libertate și din toată Huerta se ridicase un oftat de mulțumire și triumf. Acum dovada era făcută. Pe viitor avea să se știe că oricine ar încerca să lucreze acele ogoare își pune pielea în joc. Zgârciții de stăpân nu se lăsaseră însă. Aveau să cultive chiar ei pământul. Căutaseră lucrători cu ziua printre oamenii nevoiași și umili, care, mirosind a oaie și a mizerie, coboară la lucru mânați de foame, tocmai de la marginea provinciei de prin munții hotarnici ai Aragonului. În Huerta, oamenii îi compătimeau pe bieții churros, oieri. Sărmanii umblau să câștige o pâine, ce vină aveau ei? Și seara, când se întorceau cu săpăliga pe umăr, se găsea întotdeauna câte un suflet milostiv care să-i strige din pragul cârciumii lui Copa. Îi pofteau înăuntru, le dădea de băut și apoi le vorbeau la ureche cu fața încruntată și tonul blajin, cu care părinții își povățuiesc copiii să se ferească de cine știe ce primejdie. Urmarea era că a doua zi, oierii, ascultători, în loc să se ducă în câmp, se înfățișau buluc la proprietari. Stăpâne, am venit să ne faci plata. Toate argumentele celor 2 burlaci, furioși că se vedeau în zgârcenia lor păgubiți, rămâneau fără folos. Stăpâne, răspundeau oierii la toate, suntem oameni săraci, dar viață de lepădat n-avem. Nu numai că lăsau lucrul, dar le dădeau de veste și consătenilor să se ferească de ogoarele lui Baret ca de Satana. Stăpânii pământului ceruseră sprijin prin jalbe până și autorităților. Și perechii de jandarmi cu treieraseră Huerta, pândind pe drumuri să surprindă vreun gest sau vreo vorbă, dar fără niciun rezultat. Zi de zi nu vedeau altceva decât femei cosând și cântând pe prispă. Bărbații la câmp, aplecați din șale, cu privirile în pământ, muncind fără o clipă de răgaz. Pimentó, lăfăindu-se boierește la soare lângă nuielele încleiate, așteptând să pice vreo pasăre sau ajutând o greoi și alene pe pepeta. La cârciuma lui Copa, câțiva bătrâni se încălzeau la soare sau jucau truco. Toată Huerta respira o viață tihnită și patriarhală, o adevărată Arcadie Maură. Dar băștinașii nu se lăsau înșelați. Niciun plugar nu voia să ia acele pământuri, nici chiar pe gratis, așa că, până la urmă, proprietarii trebuiseră să renunțe la arendarea lor, lăsând să le năpădească bălăriile și să se năruie casa în așteptarea unui om de ispravă care să le cumpere ori să le lucreze. Huerta tresălta de mândrie văzând cum se irosește avutul urmașilor lui Don Salvador și cum aceștia se dădeau de ceasul morții. Era o plăcere mare și nemai întâlnită. Se cădea ca măcar uneori să-și mai spună și săracii cuvântul, iar bogații să rămână de rușine. Pâinea lor neagră le părea mai gustoasă, vinul mai bun, munca mai puțin istovitoare, când își închipuiau pandaliile celor 2 zgârciți, care, cu tot bănetul lor, trebuiau să rabde ca țăranii din Huerta să-și bată joc de ei. Și apoi, petecul acela de paragină și mizerie, în inima câmpiei prindea bine, ca să-i facă pe ceilalți proprietari să fie mai puțin hrăpăreți și, învățând din pățania vecinului, să nu mai urce arenzile, să fie mai îngăduitor când oamenii întârziau cu plata câștiului.
Ogoarele acelea pustii erau talismanul care îi ținea strâns uniți, cot la cot, pe toți țăranii din Huerta. O realitate care proclama puterea lor asupra stăpânilor, miracolul solidarității celor săraci împotriva legilor și a bogaților care din tată în fiu erau stăpânii pământului fără să-l muncească și să asude pe brazdă. Toate lucrurile acestea, gândite tulbure, îi făceau să creadă că în ziua când ogoarele lui Baret ar fi cultivate, Huerta ar avea de pătimit tot felul de nenorociri. Și după 10 ani de izbândă nu-și închipuiau că ar mai putea pătrunde pe ogoarele părăsite altcineva decât Moș Tomba, păstorul orb și guraliv, care în lipsă de ascultători își istorisea în fiecare zi isprăvile de gheriliero, turmei lui de oi răpănoase. Gheriliero, luptător patriot în războaiele de partizani. Asta era pricina exclamațiilor uimite și a valului de mânie din Huerta, când Pimentot dusese de la ogor la ogor și din casă în casă vestea că pământurile lui Baret găsiseră un arendaș, un necunoscut, și că ăla, fie el cine o fi, se și afla acolo cu toată familia, instalându-se fără nicio sfială, de parcă ar fi fost pe moșia lui. Capitolul 3. Cercetând pământurile pârlogite, Batiste își zicea că acolo era treabă, nu glumă. Dar asta nu-l descumpăni. Era un bărbat energic și întreprinzător, învățat să lupte ca să-și câștige pâinea. Aici era loc berechet, cum zicea el, iar pe lângă asta gândul că înainte o dusese și mai rău îl îndârjea. Până atunci își petrecuse viața tot schimbând la meserii dintr-un sat în altul, apucându-se în fiecare an de altă îndeletnicire, dar neizbutind să asigure alor lui modesta bunăstare care era singura năzuință. Când o cunoscuse pe nevastă sa, era argat la o moară de lângă Sagunto. Pe atunci muncea ca un bou, cum zicea el, ca să nu ducă lipsă în casă de niciunele. Dumnezeu îl răsplătise pentru hărnicia lui, trimițându-i în fiecare an câte un prunc, copii voinici, de-ai fi zis că se nășteau cu dinți, după cât erau de grăbiți să lase pieptul mamei și să ceară pâine cât era ziua de mare. Urmarea a fost că a trebuit să plece de la moară și să se apuce de cărăușie în căutare de câștiguri mai mari. Ghinionul se ținea scai de el. Își îngrijea animalele mai bine decât oricine, supraveghindu-le și în timpul drumului. Chiar când pica de somn, nu-și îngăduia niciodată, cum făceau tovadă și lui, să doarmă în căruță, lăsând dobitoacele să se călăuzească după instinct. Era mereu cu ochii în patru, umbla întotdeauna pe lângă calul înaintaș, ocolind gropile adânci și hârtoapele. Cu toate astea, a lui era căruța care se răsturna. Dacă vreun animal se betegea din cauza ploilor, era desigur al lui Batiste, în ciuda grijii părintești cu care se grăbea să le acopere spinările cu pături groase de cum cădeau câteva picături de ploaie. În atâția ani de trudă, cât bătuse drumurile prin tot ținutul, mâncând pe apucate, dormind sub cerul liber și îndurând chinul de a sta luni de zile departe de-ai lui, pe care îi iubea cu dragostea adâncă a omului aspru și tăcut, Batiste nu avusese parte decât de pagube, ducând-o din ce în ce mai greu. I-au murit caii și a trebuit să se împrumute ca să-și cumpere alții. Tot ce aducea cărușia cu burdufuri de vin sau de lemn se scurgea în mâinile geambașilor și ale rotarilor, până când, într-o bună zi, văzând că alegea câștigul din pagubă, se lăsase de meserie. Luase atunci în arendă niște pământ pe lângă Sagunto, un teren neirigat, roșu și veșnic însetat, pe care își răsuceau trunchiurile găunoase roșcovi seculari, iar măslinii înălțau coroane rotunde și colbăite. Cât a trăit acolo, a dus-o într-o veșnică luptă cu uscăciunea, stând mereu cu ochii la cer, tremurând de emoție de câte ori se ivea la orizont un norișor mai întunecat. A plouat puțin, recoltele au fost proaste vreme de 4 ani și Batiste nu mai știa nici ce să facă, nici încotro să o apuce, când, cu ocazia unui drum la Valencia, îi cunoscuse pe fiii lui Don Salvador, niște domni din calea afară de milostivi, Dumnezeu să-i binecuvânteze, care îi dăduseră mândrețea asta de ogoare, fără nicio arendă în primii 2 ani, până ce ajungeau din nou în starea lor de altădată. Auzise el ceva despre cele întâmplate pe acolo, despre cauzele care îi obligau pe proprietari să lase pârlogite minunățiile acelea de câmpuri, dar de atunci trecuse atâta vreme doar. Și apoi sărăcia n-are urechi să audă. Ogoarele îi plăceau și acolo avea să rămână.
Ce-i păsa lui de vechile întâmplări dintre Don Salvador și Baret? Privindu-și pământul, nu-și mai amintea și nu-i mai păsa de nimic. Și Batiste se simțea năpădit de o dulce fericire, văzându-se cultivator în huerta cea mănoasă, la care râvnise de atâtea ori când trecea pe drumul dintre Valencia și Sagunto. Astea, da, erau cu adevărat ogoare, veșnic verzi, rodind din adâncurile lor neobosite recoltă după recoltă, cu apa aceea roșcată care curgea tot timpul ca un sânge dătător de viață prin nenumăratele canale și șanțuri împânzite pe suprafața lor ca o rețea complicată de vine și artere. Mănoase de puteau hrăni familii întregi, deși partalele erau atât de mici încât păreau niște năframe de verdeață. Câmpiile uscate de la Sagunto îi rămăseseră în minte ca un iad secetos de care era fericit că scăpase. Acum se vedea cu adevărat pe drumul cel bun. La treabă. Ogoarele erau înțelenite. Avea mult de muncit, dar când vrea omul, și era o namilă de om, zdravăn, mușchiulos, cu spete de uriaș, cu fața blajină și capul rotund, tuns chilug, sprijinit pe un gât gros ca de călugăr. Și se întindea cu nesaț, desfăcându-și brațele puternice, obișnuite din vremea cărăușiei să ridice saci cu făină și burdufuri grele. Era atât de preocupat de pământul lui, încât abia dacă băgă de seamă curiozitatea vecinilor. Aruncând printre trei priviri neliniștite, sau stând întinși pe burtă pe taluzuri, bărbații, copiii, ba chiar și femeile de prin casele vecine, nu-l slăbeau o clipă din ochi. Batiste nu-i lua în seamă. Era curiozitatea, neîncrederea ostilă pe care o trezesc întotdeauna noi sosiți. Știa el bine cum vine asta, dar o să se obișnuiască ei cu vremea. Și apoi poate că erau și dornici să vadă cum se mistuie mizeria adunată în 10 ani de paragină pe ogoarele lui Baret. Așadar, ajutat de nevastă și de copii, începu să dea foc vegetației parazitare chiar de a doua zi. După ce se răsuceau în flăcări, arbuștii se prăbușeau prefăcuți în jărate, iar din cenușa lor țâșneau ligioane scârboase cu pielea pârlită. Casa abia se mai zărea printre norii de fum ai acelor torțe care stârneau o mânie surdă în toată huerta. Odată curățat pământul, Batiste se apucă fără zăbavă să-l cultive. Se întărise ca piatra, dar el, plugar destoinic cum era, hotărâse să-l lucreze treptat, bucată cu bucată. Și însemnând un patrat în jurul casei, începu să răstoarne braztele de pământ, ajutat de toată familia. Vecinii își băteau joc de ei cu o răutate care le trăda mânia ascunsă. La treabă erau nici ca veveni cele și nu stăteau locului o clipă. În vreme ce tatăl muncea la desfărămit, Teresa, nevasta lui, și Roseta, fata cea mare, cu poalele adunate între genunchi și tata în mână, stăteau mai dihai decât ghirilevii, odihnindu-se doar cât să-și dea la o parte șuvițele care le cădeau pe fruntea roșie și asudată. Băiatul cel mare se ducea mereu la Valencia cu coșul pe umăr, aducând bălegar și molos din care făcuse în fața ușii 2 grămezi, ca niște columne triumfale. Cei 3 micuți, serioși și harnici, de parcă ar fi înțeles situația grea a familiei, umblau de-a bușilea printre cei care săpau, smulgând din bulgării de pământ rădăcinile tari ale arbuștilor arși. Munca asta pregătitoare a durat mai bine de o săptămână, în care întreaga familie a sudat și icnea din zor și până în noapte. Jumătate din pământ fusese săpat. Batiste îl netezi și îl ară cu ajutorul bătrânului și inimosului Cal, care părea că face și el parte din familie. Trebuia să înceapă semănatul. Venise Sfântul Martin, vremea însemânțărilor, și țăranul împărți pământul arat în 3 părți. Cea mai mare pentru grâu, una mai mică pentru bob și alta pentru nutreț, căci nu trebuia uitat nici Morut, bătrânul și dragul lor Cal, care își câștigase de altfel cinstit dreptul lui. Cu bucuria unuia care, după o călătorie anevoioasă pe mare, zărește portul, familia trecu la însămânțări. Viitorul era acum asigurat. Pământul huertei nu înșală, de acum înainte va ieși pâine pentru tot anul. În după amiaza, când terminaseră semănatul, văzură venind pe drumul din apropiere câteva oi răpănoase, care se opriră cu teamă la marginea ogorului. În urma lor se ivi un bătrân stafidit, gălbejit, cu ochii căzuți în fundul capului și cu gura înconjurată de o cunună de zbârcituri. Umbla agale, cu pași siguri, dar pipăind terenul înaintea lui cu toiagul.
Familia îl privea cu mirare. De 2 săptămâni de când se aflau acolo, era primul om care se încumeta să se apropie de ogor. Simțind șovăiala oilor, bătrânul strigă la ele, îndemnându-le să meargă înainte. Batiste îi ieși în cale. Nu putea trece pe acolo. Pământul era lucrat acum, nu aflase? Auzise el Moș Tomba ceva, dar în ultimele săptămâni își mânase turma să pască ierburile din biroaga de la Cairaxet și nu se gândise la câmpurile astea. Adevărat că acum erau semănate? Și bătrânul păstor întindea gâtul, căznindu-se să vadă cu ochii lui, aproape stinși, pe omul acela îndrăzneț care se încumeta să facă ceea ce toată Huerta socotea cu neputință de făcut. Tăcu o bucată de vreme, dar în cele din urmă începu să șoptească plin de tristețe, foarte rău. Și el fusese în tinerețea lui îndrăzneț. Îi plăcea să se încontreze cu toți, dar când dușmanii sunt mulți, foarte rău, se vârâse într-o belea afurisită. De când cu bietul Baret pământurile acelea erau blestemate. Să-l creadă pe el, care era bătrân și văsuse multe, aveau să-i aducă numai năpaste. Și păstorul își chemă turma, îndemnând-o iar la drum. Dar înainte de a porni, își dădu pelerina în lături și, ridicând brațele descărnate, îi strigă lui Batiste cu un ton de proroc care citește viitorul, ori de profet care presimte nenorocirea. Crede-mă, fiule, o să-ți aducă numai năpaste. Întâlnirea aceasta a fost un nou prilej de indignare pentru toată Huerta. Moș Tomba nu mai putea intra cu oile pe acele ogoare, după ce le pășunase acolo în tihnă vreme de 10 ani. Nimeni nu sufla o vorbă despre dreptul lui Batiste de a se opune, de vreme ce pământul era cultivat. Toți pomeneau doar de respectul care îi se cuvenea bătrânului păstor, un om care în tinerețea lui mânca franțuzii de vii, care umblase prin lume și a cărui înțelepciune, dovedită prin frânturi de cuvinte și sfaturi încălcite, le inspira celor din partea locului un respect superstițios. După ce Batiste și ai lui își văzură brazdele înțesate cu sămânță rodnică, începură să se gândească și la locuința lor, în lipsă de altă îndeletnicire mai grabnică. Ogorul avea să-și facă singur datoria. Acum venise vremea să se gândească și la ei. Și pentru prima dată de când sosise în Huerta, Batiste ieși de pe pământul lui ca să meargă la Valencia să-și încarce căruța cu toate rămășițele de prin oraș care le-ar putea fi de vreun folos. Omul acela era ca o furnică neobosită când se pune pe scotocit. Grămezile ridicate de Batistet, băiatul lui, sporiră considerabil în urma expedițiilor tatălui. Movila de bălegar, care stătea ca un meterez în fața casei, crescu la iuțeală și ceva mai încolo se adunară sute de cărămizi sparte, bârne putrede, uși stricate, pervazuri, obloane descleiate, tot felul de rămășițe de pe la dărâmăturile din oraș. Locuitorii Huertei priveau cu uimire la graba și îndemânarea cu care harnicii intruși își dregeau locuința. Acoperișul de paie al casei se înălțase în scurtă vreme. Căpriorii mâncați de ploi fuseseră întăriți sau înlocuiți. Un strat de paie proaspete acoperea cele 2 aripi înclinate. Până și crucile de la capete fuseseră înlocuite cu altele, lucrate măestrit cu briceagul de Batiste, împodobite pe la colțuri cu crestături dantelate. Nu era prin împrejurim niciun acoperiș care să se înalțe atât de semeț. Vecinii, văzând cum se dregea casa lui Baret și semeția acelui acoperiș, socotirea asta drept un fel de batjocură și de provocare. Apoi începu repararea părții de jos. Câtă pricepere în folosirea rămășițelor aduse de la Valencia! Crăpăturile dispărură și, odată tencuiți pereții, mama și fata îi văruiră, făcându-i de o albeață orbitoare. Ușa nouă, vopsită în albastru, părea mama obloanelor, care își arătau acum din albul zidurilor fețele patrate de aceeași culoare. Sub bolta de viță, Batiste făcu un fel de pridvor, pardosit cu cărămizi roșii, unde să stea după amiaza femeile și să coasă. După o săptămână de coborâri și opinteli, puțul fusese curățat de toate pietrele și gunoaiele cu care îl umpluseră ștrengarii Huertei vreme de 10 ani. Apa lui, limpede și rece, începu iar să suie în ciutura înverzită de mușchi, în scârțâitul vesel al roții, care părea că își râde de oamenii din împrejurimi cu hohote ascuțite de babă răutăcioasă. Vecinii își înghițeau furia în tăcere. Era un hoț și încă ce hoț! Poftim de vezi cum muncește. Ai fi zis că brațele lui zdravene erau niște baghete vrăjite
care preschimbau tot ce atingeau. Banda 1, pista 3. În cele 3 luni, de când se afla acolo, nu ieșise de pe pământul lui decât de vreo 5-6 ori. Veșnic la treabă, cu capul între umeri și spinarea încovoiată, îmbătându-se de muncă. Iar casa lui Barret avea o înfățișare cochetă și veselă, cum nu avusese niciodată pe vremea fostului ei locatar. Bătătura, îngrădită înainte cu niște rogojini putrede, avea acum împrejmuire de chirpici întărită cu pari, spoită în alb, iar pe muchea ei se plimbau găinile și se înfoia cocoșul, înălțându-și semeț creasta aprinsă. Pe micul pridvor din fața casei înfloreau tufe de regina nopții și plante agățătoare. Un șir de ulcele ciobite, vopsite în albastru, țineau loc de glastre, înșirate pe banca de cărămizi roșii, iar prin deschizătura ușii, îngânfatul, se zărea blidarul cel nou cu polițe de faianță albă și ulcioarele verzi cu pântecul smălțuit. Numai sclipiri obraznice care îți luau ochii când treceai pe drumul învecinat. Pe măsură ce le sporea furia, oamenii căutau să-l întărâte pe Pimento. Cum de răbda el una ca asta? Ce gânduri avea temutul bărbat al pepetei? Iar Pimento îi asculta scărpinându-se în cap, oarecum încurcat. Ce gânduri avea? Planul lui era să-i spună 2 vorbulițe veneticului care se vârâse unde nu-i fierbea oala. Un avertisment răspicat, să nu fie prost și să se întoarcă de unde a venit, fiindcă aici n-avea ce căuta. Dar dumnealui nu ieșea de pe ogoare și nici vorbă nu putea fi să te duci să-l ameninți chiar la el acasă. Asta ar fi însemnat să te aibă la mână de-a binelea, mai ales dacă te gândeai la ceea ce ar putea urma. Trebuia să fie prevăzător și să-și lase o portiță de scăpare. În sfârșit, nițică răbdare. Tot ce putea spune cu siguranță era că dumnealui n-avea să-și culeagă nici grâul, nici bovul, nimic din ceea ce semănase pe ogoarele lui Barret. Toate aveau să se ducă dracului. Cuvintele lui Pimento îi linișteau pe vecini. Continuau să urmărească progresele afurisitei familii, rugându-se în sinea lor să vină cât mai curând ceasul năpastei. Într-o după-amiază, Batiste se întorcea de la Valencia foarte bucuros de rezultatul călătoriei. Nu putea el să rabde ca în casa lui să stea cineva cu mâinile în sân. Când nu avea treabă la câmp, băiatul Batistet își făcea de lucru ducându-se la oraș să adune bălegar. Rămânea acasă fata destul de mărișoară, care, după ce termina cu dereticatul, nu mai avea cine știe ce de făcut. Acum, prin protecția feciorilor lui Don Salvador, care se arătau grozav de mulțumiți de noul lor arendaj, izbutise să obțină ca ea să fie primită la o filatură de mătase. Începând de a doua zi, Roseta avea să facă parte din șirul de fete care, sculate cu noaptea în cap, o porneau către oraș pe toate potecile, cu fustele unduind și coșulețul pe braț, pentru a toarce firul coconilor de mătase între degetele lor zdravene de fiice ale uertei. Când Batiste ajunse aproape de cârciuma lui Copa, îi ieși în cale un om de pe o potecă învecinată și se îndreptă fără grabă spre el, cu aerul că ar vrea să-i vorbească. Batiste se opri, regretând în sinea lui că nu avea la el un șiș bun ori o seceră, dar își păstra înfățișarea senină, liniștită, înălțându-și capul rotund cu acea expresie semeață, atât de temută de toți ai lui, și își încrucișă brațele vânjoase de fost argat la moară. Îl cunoștea pe omul acela, deși nu vorbise niciodată cu el. Era Pimento. În sfârșit venise clipa întâlnirii de care se ferise atâta. Zurbagiul îl măsură cu privirea pe veneticul nesuferit și îi vorbi cu glas mieros, încercând să-și ascundă răutatea și gândurile dușmănoase sub tonul unei povețe binevoitoare. Voia să-i spună doar 2 vorbe. Căutase prilejul de mult, dar cum să-l găsească dacă nu ieșea niciodată de pe ogorul lui? 2 vorbe, nu mai mult. Și îi spuse cele 2 vorbe, sfătuindu-l să plece cât mai degrabă de pe pământul lui Barret. Să dea crezare unora care îi voiau binele, unora care cunoșteau obiceiurile uertei. Prezența lui acolo era o insultă, iar casa, refăcută din temelii, o jignire pentru cei săraci. Să-i urmeze sfatul și să plece aiurea cu toți ai lui. Batiste zâmbea ironic ascultând spusele lui Pimento, iar acesta păru în cele din urmă descumpănit de seninătatea veneticului,
umilit că dăduse peste un om care nu se temea de el. Să plece el? Nu se afla om pe lume care să-l facă să lase ceea ce era al lui, ceea ce stropise cu sudoarea frunții și avea să aducă pâinea alor săi. El era un om pașnic, e limpede, dar dacă îi se căuta pricină, nu era mai fricos decât alții, să-și vadă fiecare de treaba lui. Cât despre el, nu-și făcea decât datoria, fără să supere pe nimeni. Apoi, trecând prin fața zurbagiului, își văzu de drum, întorcându-i spatele cu o siguranță disprețuitoare. Pimento, învățat ca toată uerta să tremure în fața lui, rămase descumpănit de liniștea lui Batiste. "Ăsta-ți e ultimul cuvânt?" îi strigă el după ce ajunsese la oarecare depărtare. "Da, ultimul," răspunse Batiste fără să se întoarcă. Și merse înainte, dispărind la cotitura drumului. Departe, în fosta ogradă a lui Baret, lătra câinele, adulmecând apropierea stăpânului. Rămas singur, Pimento își recăpătă toată îngânfarea. Hristoase, cum își mai bătuse joc de el nerușinatul ăla? Mormăi printre dinți câteva înjurături și, cu pumnul strâns, amenință înspre cotitura după care dispăruse Batiste. "O să-mi o plătești! O să-mi o plătești, ticălosule!" În glasul care tremura de furie vibra toată ura uertei. Capitolul 4. Era într-o joi și, după un obicei vechi de secole, tribunalul apelor avea să se întrunească sub poarta apostolilor de la catedrala din Valencia. Ceasul din turnul numit El Miguelete arăta că trecuse de 10. Locuitorii uertei se adunau în grupuri, ori se așezau pe marginea de piatra havuzului, care împodobește piața, alcătuind în jurul ghizdului o ghirlandă vie de pelerine albastre și albe, de basmale roșii și galbene, de fuste de bumbac de culori închise. Unii veneau ducând de căpăstru cai încărcați cu papornițe pline de bălegar, bucuroși că îl putuseră aduna de pe străzi. Alții cu căruța goală încercând să-i înduplece pe vardiști să-i lase să staționeze acolo. Și în vreme ce bătrânii stăteau la taifas cu femeile, cei tineri intrau în cafeneaua din apropiere ca să-și omoare timpul cu un pahar de rachiu în față, molfăind între dinți o țigară ieftină. Toți uertanii care aveau răfuiel de lichidat se aflau acolo, agitați și încruntați, sporovăind despre drepturile lor, nerăbdători să-și depene înaintea sindicilor sau juzilor celor 7 canale nesfârșitele jalbe. Portărelul tribunalului, care ducea în spate mai bine de 50 de ani de luptă cu acea turmă obraznică și agresivă, așeza la umbră sub portalul ogival o canapea veche de damasc, întinzând apoi un grilaj scund de fier ca să izoleze bucata de trotuar care avea să slujească drept sală de audiențe. Poarta apostolilor veche, pământie, mâncată de ani, arătându-și în soare podoabele tocite, alcătuia un decor demn de străvechiul tribunal. Era ca un polog de piatră, anume făcut pentru a adăposti o instituție care dăinuia de 5 veacuri. Pe timpan se vedea fecioara între 6 îngeri cu hlamide bățoase și aripi cu pene mărunte, bucălați, cu un ciuf ca o flacără pe frunte și zulufi grei în spirală, cântând din flaute și viole, piculine și tobe. De-a lungul celor 3 arcade suprapuse ale portalului se înlănțuiau 3 ghirlande de figurine, îngeri, regi și sfinți, adăpostite în nișe dantelate. Cei 12 apostoli se înșirau pe niște piedestale solide, dar erau atât de ciuntiți și de vătămați, încât nici Iisus nu i-ar mai fi recunoscut. Picioarele tocite, nasurile sparte, mâinile retezate. Un grup de arătări care păreau nu apostoli, ci mai degrabă niște schilozi scăpați dintr-un lazaret, arătându-și cioturile jalnice și informe. Sus, deasupra portalului, se desfăcea ca o uriașă floare, acoperită cu rețea de sârmă, rozasa de geamuri colorate, pe unde pătrundea lumina în biserică. În partea de jos, la baza coloanelor împodobite cu stemele aragonului, piatra era mâncată, muchiile și reliefurile roase de atingerea atâtor amari de generații. Stricăciunile portalului aminteau de valurile de răscoale și răzmerițe. Lângă pietrele acelea se îngrămădise și se vânzolise un întreg popor. Aici se agitase, în trecute vremuri de tumult și aprigă mânie, valencianismul levantin, iar sfinții de pe portal, mutilați și informi ca niște mumii egiptene, privind spre cer cu capetele lor sparte, păreau că mai ascultă și acum
clopotul revoluționar al Uniunii sau archebuzele frățiilor. Frățiile, grupări revoluționare din Mallorca și Valencia, care au luptat împotriva apăsătoarei politici fiscale a lui Carlos al V-lea, 1516-1555. Portărelul isprăvi de rânduit lăcașul tribunalului și se postă la intrarea grilajului, așteptându-i pe judecători. Începeau să sosească solemni, cu o maestate de țărani înstăriți, îmbrăcați în negru, cu espadrile albe și basmale de mătase sub pălăriile mari. Fiecare venea cu un alai de paznici ai canalilor și de împricinați care înainte de judecată căutau să dispună tribunalul în favoarea lor. Țăranii se uitau cu respect la acești juzi ieșiți din rândurile lor, ale căror hotărâri erau fără drept de apel. Ei erau stăpânii apei. În mâinile lor se afla totul: viața familiilor, bucatele câmpului, irigarea, care dacă nu e făcută la timp, distruge recolta. De aceea locuitorii întinsei câmpii, străbătută de râul hrănitor ca de o coloană vertebrală ale cărei coaste erau șanțurile de irigație, îi desemnau pe judecători după numele canalelor pe care le reprezentau. Un bătrânel uscat, gârbovit, cu mâini roșcovane și solzoase, care tremurau sprijinindu-se pe toiagul gros, era Coart de Faitanar. Celălalt, gras și impunător, cu niște ochișori care abia se zăreau de sub smocurile albe ale sprâncenelor, era Mislata. Imediat după ei urma Rascana, un voinic cu cămașa bine călcată și tuns chilug ca un novice de mănăstire. Apoi veneau la rând ceilalți până la 7, Favar, Robelia, Tormos și Mestalia. Se aflau de față reprezentanții celor două câmpii. Cea din stânga râului, cu 4 canale, cuprinzând Huerta Ruzafa, cu drumurile ei umbrite de verdeață, care se pierd spre malurile lacului Albufera, și câmpia idilică din dreapta râului Turia, vestită pentru fragii din Benimaclet, aromatele ciufas din Alboraia și grădinile ei veșnic înflorite. Ciufas sunt niște tubercule comestibile din care se prepară o băutură răcoritoare. Cei 7 juzi se salutară ca unii care nu se mai văzuseră de o săptămână. Apoi vorbiră despre treburile lor personale, lângă poarta catedralei. Din timp în timp, când se deschideau ușile, acoperite de anunțuri religioase, năvălea în aerul cald din piață o undă răcoroasă cu iz de tămâie, ca un curent umed venit dintr-o subterană. La 11:30, după terminarea slujbei, când din biserică nu mai ieșea decât vreo cucernică întârziată, tribunalul intră în funcțiune. Cei 7 juzi se așezară pe canapeaua veche. Din toate părțile pieții se adunară în grabă oamenii Huertei, înghesuindu-se în jurul grilajului, strivindu-și trupurile asudate, cu iz de paie și de lână grosolană, iar portărelul se postă țeapăn și maestos lângă catargul încununat cu bronz, simbol al justiției acuatice. Scoțându-și pălăriile, cei 7 își proptiră palmele pe genunchi și privirile în pământ, iar cel mai vârstnic rosti fraza tradițională: tribunalul se deschide. Liniște absolută. Păstrând o reculegere evlavioasă, întreaga mulțime stătea în mijlocul pieței ca la biserică. Zgomotul vehiculelor, zornăitul tramvaielor, toată gălăgia vieții moderne trecea fără să atingă ori să clintească acea instituție străveche care își vedea liniștit de treabă ca la ea acasă, nepăsătoare la trecerea timpului, fără să țină seama de schimbarea radicală a tot ce o înconjura, incapabilă de vreo reformă oarecare. Locuitorii Huertei erau mândri de tribunalul lor. Așa trebuia făcută dreptatea. Pedeapsa rostită pe loc și fără hârțoage, care n-au alt rost decât să-i bage în belele pe oamenii cinstiți. Țăranii aceia care, pentru că nu știau să țină condeiul în mână, priveau cu o frică superstițioasă meșteșugul scrisului, se bucurau cel mai mult de lipsa hârtiilor cu ștampilă și a temutului grefier. Aici nu erau nici secretari, nici condeie, nici zile de frământare în așteptarea sentinței, nici jandarmi înfricoșători, nimic altceva decât vorba rostită. Juzii țineau minte pe din afară declarațiile martorilor și dădeau sentința imediat, cu calmul specific omului care știe că hotărârile lui vor fi îndeplinite. Celui care era necuvincios în fața tribunalului, amendă. Celui care nu voia să execute sentința, îi tăiau pentru totdeauna apa, așa că murea de foame. Cu tribunalul acesta nu era de glumit.
Era dreptatea patriarhală și simplă a bunului rege din povești, care iese dimineața în poarta palatului pentru a judeca pricinile supușilor săi. Sistemul de justiție al șefului de trib împărțind dreptatea în ușa cortului. Numai în felul acesta cei răi sunt pedepsiți, cel cinstit câștigă și e liniște și pace. Bărbați, femei, copii, dornici să audă fiecare cuvințel, se buluceau lângă grilaj, trăgându-se din când în când înapoi, cu mișcări violente din umeri, ca să nu se înnăbușe. De cealaltă parte a grilajului aveau să se înfățișeze împricinații, înaintea canapelei, nu mai puțin venerabilă decât tribunalul. Portărelul le lua bețele și ciomegele, socotindu-le arme ofensive, incompatibile cu respectul datorat tribunalului. Îi împingea apoi înainte, oprindu-i la câțiva pași de judecători, cu pelerina împăturită pe braț. Dacă întârziau să-și descopere capul, le trăgea jos bazmaua dintr-o smucitură. Neînduplecat, cu oamenii ăștia vicleni, așa trebuia să te porți. Se perindau în șir neîntrerupt expuneri de pricini încurcate pe care judecătorii fără știință de carte le rezolvau cu o uimitoare ușurință. Paznicii canalelor și supraveghetorii însărcinați să stabilească rândul la irigare își rosteau reclamațiile, iar părâții se înfățișau apărându-se cu diferite motivări. Cei bătrâni își puneau feciorii să vorbească pentru că se exprimau cu mai multă energie. Văduva venea însoțită de vreun prieten al răposatului, vașnic ocrotitor, care vorbea în numele ei. Înflăcărarea meridională îți spărgea urechile la fiecare judecată. În toiul învinuirii aduse de paznic, pârâtul nu se mai putea stăpâni. Minte! Tot ce spunea împotriva lui era fals, cuvinte pline de dușmănie. Voiau să-l nenorocească. Dar cele 7 canale întâmpinau asemenea întreruperi cu priviri mânioase. Acolo nimeni n-avea dreptul să vorbească până nu-i venea rândul. Dacă mai întrerupea odată, avea să plătească atâția sueldos amendă. Sueldo, monedă veche care valora a 20-a parte dintr-o liră. Și se găsea câte un căpățânos care plătea sueldos peste sueldos, mânat de o pornire turbată care nu îi îngăduia să-și țină gura în fața acuzatorului. Fără să-și părăsească locurile, juzii își apropiau capetele ca niște țapi jucăuși, șușoteau încet câteva clipe și apoi cel mai vârstnic, cu glas potolit și solemn, rostea sentința, indicând amenda în libras și sueldos, de parcă moneda n-ar fi suferit nicio transformare de pe vremea când, prin mijlocul pieței, pășea majestuosul alguasil, conducător popular al vechii Valenții, cu caftanul lui roșu și escorta ierarhică de scribi. Libra este o veche monedă, valorând aproximativ 4 pesete. Trecuse de 12 și cele 7 canale începeau să dea semne de oboseală, tot revărsând neîncetat șuvoiul justiției lor, când portărelul îl strigă pe Bautista Boruli, pârât pentru nesupunere și încălcarea legilor irigației. Bautista este formă mai pretențioasă a numelui Batiste. Pimento și Batiste trecură dincolo de grilaj, iar oamenii se îngrămădiră și mai tare în jurul lui. Printre cei adunați acolo se zăreau o mulțime de țărani care locuiau în vecinătatea fostelor ogoare ale lui Baret. Această judecată târzie avea să fie interesantă. Nesuferitul venetic fusese pârât de Pimento, care era supraveghetorul districtului. Făcând pe trepădușul la alegeri și grozăvindu-se prin tot ținutul, fanfaronul dobândise această funcție care îi dădea un fel de autoritate și îi întărea faima printre consătenii lui, așa că îl răsfățau și-l ospătau în zilele de irigație pentru a se pune bine cu el. Batiste era uluit de pâra mincinoasă. Palid de indignare, se uita cu priviri mânioase la toate echipurile cunoscute și batjocoritoare care se îngrămădeau lângă grilaj. Apoi întorcea ochii spre dușmanul lui, Pimento, care, îngânfat, își dădea aere ca omul învățat să apară în fața tribunalului, socotindu-se deținătorul unei părticele din indiscutabilă autoritate a acestuia. Vorbește dumneata, spuse judele cel mai vârstnic, întinzând un picior, căci, dintr-un obicei secular, tribunalul, în loc să se folosească de mâini, arăta cu espadrila albă pe cel ce trebuia să vorbească. Pimento își rostia acuzarea. Omul care se afla lângă el, poate pentru că era nou în Huerta, socotea că distribuirea apei era o joacă și că putea să-și facă de cap. El, Pimento, supraveghetorul care reprezenta autoritatea canalului în districtul său, îi hotărâse lui Batiste o anumită oră pentru a-și uda lanul,
2 dimineața. Desigur însă că dumnealui, neavând chef să se scoale la asemenea oră, lăsase să-i treacă rândul și la 5, când apa era altora, ridicase stăvilarul fără îngăduința nimănui. Primul delict. Furase apa de irigare a celorlalți vecini. Al doilea delict. Și încercase să-și ude ogoarele, vrând să se opună astfel cu forța rânduielilor supraveghetorului, ceea ce constituia al treilea și ultim delict. Triplul delinvent, făcând fețe și revoltat de spusele lui Pimento, nu se mai putu stăpâni. Minciună, de 3 ori minciună. Tribunalul se indignă de violența și lipsa de respect cu care protesta omul. Dacă nu păstra liniștea, avea să fie amendat. Dar ce mai însemna o amendă față de furia care clocotea în omul acela potolit? Continuă să protesteze împotriva nedreptății oamenilor, împotriva tribunalului care ținea în slujba lui netrebnici și mincinoși ca Pimento. Tribunalul se supără, cele 7 canale se învolburară. 4 sueldos amendă, zise președintele. Venindu-și în fire, Batiste amuți speriat de amendă, în timp ce, de partea cealaltă a împrejmuirii, izbucneau râsetele și chiotele de bucurie ale potrivnicilor săi. Rămase nemișcat, cu capul plecat și ochii împăienjeniți de lacrimi și de mânie, în vreme ce dușmanul lui nemilos își încheia pâra. Vorbește dumneata, îi spuse tribunalul. Dar în privirile juzilor se vădea prea puțin interes pentru acest pricinaș venetic care tulbura cu protestele lui solemnitatea deliberărilor. Tremurând de furie, Batiste se bulbui, neștiind cum să-și înceapă apărarea, tocmai pentru că o socotea cât se poate de îndreptățită. Fusese înșelat. Pimento era un șarlatan și pe deasupra dușmanul lui neîmpăcat. Îi spusese că ora lui de irigație era la 5 și o amintea foarte bine, iar acum zicea că la 2. Toate astea numai ca să-l amendeze și să nimicească niște bucate de care depindea tot viitorul familiei lui. Voia tribunalul să dea crezare cuvântului unui om cinstit, căci acesta era adevărul, cu toate că nu putea aduce martori. Îi se părea cu neputință ca domnii sindici, oameni de omenie cu toții, să se încreadă într-un netrebnic ca Pimento. Espadrila albă a președintelui bătu într-una din lespezile pavajului, curmând șuvoiul de proteste și necuvințe care sta gata să se reverse. Dumneata să taci! Și Batiste tăcu, în vreme ce monstrul cu 7 capete, retrăgându-se în fundul canapelei de damasc, șușotea pregătind sentința. Tribunalul hotărăște, spuse cel mai vârstnic dintre juzi, se lăsă o tăcere deplină. Toți oamenii din jurul grilajului aveau un fel de neliniște în priviri, de parcă ei ar fi fost cei în cauză. Stăteau cu ochii ațintiți la buzele bătrânului sindic. Va plăti Batiste Boruli 2 libras pedeapsă și 4 sueldos amendă. Un murmur de satisfacție se răspândi în public, ba chiar o bătrână începu să bată din palme strigând "Bravo, bravo!" în râsetele oamenilor. Batiste ieși orbește de la tribunal, cu capul plecat, gata parcă să se repeadă și Pimento, prudent, rămase în urmă. Dacă oamenii nu s-ar fi dat în lături să-i facă loc, cu siguranță că și-ar fi pus în mișcare pumnii lui de om vânjos, stâlcind pe loc prostimea ostilă. Se îndepărtă grăbit. Se ducea acasă la stăpânii lui să le povestească despre cele întâmplate, despre reaua credință a acelor oameni porniți să-i facă viața amară. Și după vreo oră, potolit întrucâtva de vorbele bune ale proprietarilor, porni spre casă. Mare pacoste! Pe șleaul adânc dinspre Alboraia întâlnea mulți dintre aceia care fuseseră de față la judecată, mergând acum pe lângă căruțele lor încărcate cu bălegar sau suiți pe măgari deasupra papornițelor goale. Erau dușmani, vecini cu care nu se saluta niciodată. Când trecea pe lângă ei, tăceau și se căzneau să pară serioși, deși în priviri le strălucea o bucurie răutăcioasă. Dar de cum se îndepărta, izbucneau în spatele lui râsete obraznice, ba auzi chiar glasul unui mucos, care, imitând tonul grav al președintelui tribunalului, striga: 4 sueldos amendă. Văzut de departe, în ușa cârciumii lui Copa, pe dușmanul său, Pimento, cu ulciorul în mână, în mijlocul unui cerc de prieteni, gesticulând și râzând de parcă ar fi imitat protestele și plângerile pârâtului. Condamnarea lui era un prilej de bucurie pentru Huerta. Toți râdeau. Doamne Dumnezeule! Acum înțelegea chiar și el, om pașnic și părinte iubitor, cum de ajunge omul să ucidă.
Brațele lui puternice se încordau. Simți o mâncărime grozavă în palme și încetini pasul pe măsură ce se apropia de dugheana lui Copa. Voia să vadă dacă aveau să-l batjocorească și în prezența lui. Se gândi chiar, lucru nou și nemaipomenit, să intre și el de data asta în cârciumă și să bea un pahar cu vin în nasul vrăjmașilor. Dar amenda de 2 libras și 4 sueldos îi stătea pe suflet și se căi de un asemenea gând de risipă. Afurisite libras! Pedeapsa aceea lovea în încălțămintea copiilor, căci o să înghită toată grămăjoara de bănuți adunați de Teresa ca să le cumpere celor mici espadrile noi. De îndată ce Batiste ajunse în fața cârciumii, Pimentel o șterse sub cuvânt că se duce să-și umple ulciorul, iar prietenii lui se făcură că nu-l văd. Înfățișarea lui de om dârs impunea respect vrăjmașilor. Dar biruința asta îi umplu de mâhnire. Cum îl mai urau oamenii! Toată uerta se ridica necontenit împotriva lui, posacă și amenințătoare. Chiar și în plină zi se ferea să iasă de pe ogoarele lui, ca să nu dea ochi cu vecinii. Nu se temea de ei, dar ca orice om prudent evita să ajungă la conflicte. Nici noaptea nu putea dormi liniștit și adeseori, la cel mai slab lătrat al câinelui, sărea din pat, dând fuga afară cu pușca în mână. În câteva rânduri i s-a părut că zărește niște mogâldețe negre furișându-se pe potecile din apropiere. Se temea pentru recoltă, pentru grâu, care era nădejdea întregii familii și a cărui creștere era urmărită pe tăcute și cu priviri lacome de toți ai casei. Știa de amenințarea lui Pimentel, care, îndemnat de întreaga uerta, jurase că grâul acela nu va fi secerat de cel care îl semănase, iar Batiste aproape că-și uita și de copii, cu gândul numai la ogoare, la unda verde care creștea mereu scăldată în soare și care avea să se prefacă în grămezi aurii de grâne. Dușmânia tăcută și îndârjită îl urmărea de-a lungul drumului. Femeile se fereau în lături strângând din buze, neînvrednicindu-se să-l salute cum e obiceiul în Huerta. Bărbații care lucrau pe ogoarele din apropierea drumului își strigau unii altora cuvinte grosolane, care pe ocolite erau adresate de fapt lui Batiste, iar copiii strigau de departe: "Nepricopsitule, veneticule!", ca și cum ar fi fost de la sine înțeles că aceste insulte se potriveau numai dușmanului Huertei. Ah, să nu fi avut el pumn de uriaș, umerii zdraveni și înfățișarea dârză, cum l-ar mai fi încolțit cu toții? Dar așa dușmanii se mulțumeau să-l persecute de la distanță, așteptând fiecare să se încumete mai întâi vecinul. În mâhnirea pe care i-o pricinuia golul din jurul lui, Batiste a avut și o mică bucurie. Ajungând aproape de casă, de unde se auzea lătratul câinelui care îl simțise, văzu așezat pe dâmbul drumului, cu secera între genunchi, lângă niște grămezi de buruieni tăiate, un flăcăiaș, un băiat înăltuț, care se sculă să-l salute. "Bună ziua, signor Batiste!" Signor, corect de fapt senior, înseamnă domn. Salutul, glasul tremurat și sfios cu care îi se adresase băiatul, îi mângâiară sufletul. Cu toate că atenția acelui copilandru nu însemna mare lucru, simți plăcuta înviorare a omului înfierbântat care dă de răcoarea apei. Se uită cu drag la ochii albaștri ai băiatului, la chipul lui îmbujorat, umbrit de un puf auriu, și se întrebă în gând cine putea fi. Își aminti în cele din urmă că era nepotul lui Moștomba, păstorul cel orb, pe care îl respecta toată Huerta. Un băiat bun, argat la măcelarul din Alboraia, a cărui turmă era păstorită de bătrân. "Mulțumim, băiete, mulțumim," murmură el, răspunzând la salut. Și-și văzu de drum întâmpinat de câinele care sărea în jurul lui, frecându-și blana de pantalonii stăpânului. Nevasta, înconjurată de cei mici, stătea în pragul casei, așteptându-l cu nerăbdare, căci trecuse de ora prânzului. Batiste își privi ogoarele și toată furia pe care o adunase cu un ceas înainte în fața tribunalului apelor îl năpădi iarăși ca un talaz năpraznic. Grâul lui era însetat. Se vedea de cum te uitai la el. Frunza îi era veștedă, iar culoarea, înainte strălucitoare, căpătase o transparență gălbuie. Îi lipsea apa. Rândul la irigație, el mâncase Pimentel cu vicleșugurile lui de om hain și acum trebuia să mai aștepte 15 zile, deoarece apa se împuținase. Și pe deasupra mai avea de plătit și blestematele alea de libras și sueldos pentru amendă. Hristoase! Mâncă fără poftă, povestindu-i nevestei cele petrecute la tribunal. Biata Teresa își ascultă bărbatul, palid de la față,
cu neliniștea țărâncii care simte cum îi se strânge inima ori de câte ori trebuie să dezlege ciorapul din fundul lăzii în care își ține banii. Maică precistă, aveau de gând să-i aducă la sapă de lemn. Ce supărare și încă la ora mesei! Și lăsând să-i cadă lingura în blidul cu orez, plânse îndelung, sorbindu-și lacrimile. Apoi, deodată, se înroși de furie, se uită la crâmpeiul de câmpie care se zărea prin ușa deschisă, cu casele albe și unduirea verde a lanurilor, și întinzând brațele strigă, "Hoțomani! Hoțomani!" Copiii, speriați de posomoreala tatălui și de strigătele mamei, nu mai îndrăzneau să mănânce. Se uitau unul la altul, șovăitori și mirați, scobindu-se în nas ca să-și facă de lucru. Până la urmă se luară după mama lor, stropind cu lacrimi orezul din străchin. Zădărât de corul văicărelilor, Batiste se ridică furios. Aproape că răsturnă cu piciorul măsuța și se năpustie afară din casă. Ce zi! Uscăciunea grâului și amintirea amenzii erau ca doi dulăi care îl încolțeau. Când unul obosea mușcându-l și ațipea, venea în goană celălalt să-l înhațe. Căută să-și abată gândurile muncind și se apucă cu nădejde de treaba începută, o cocină de porci în ogradă. Dar n-avea spor la muncă. Se înnăbușea între pereții de chirpici. Simțea nevoia să-și vadă ogorul, întocmai ca cei ce doresc să-și privească nenorocirea în față pentru a se cufunda în voluptatea durerii. Cu mâinile pline de pământ, se îndepărtă de casă și rămase locului în fața lanului de grâu pălit. La câțiva pași, în marginea drumului, susura canalul plin de apă roșiatică. Sângele dătător de viață al Huertei se ducea departe către alte câmpuri, ai căror stăpâni nu aveau nenorocul de a fi dușmăniți, în vreme ce aici grâul lui se veștejea și tângea, clătinându-și pletele verzi de parcă i-ar fi făcut apei semn să se apropie și să-l aline cu sărutarea ei răcoroasă. Lui Batiste îi se păru că soarele e mai fierbinte decât în alte zile. Astrul cobora spre asfințit și cu toate astea țăranul avea impresia că razele lui cad vertical pârjolind totul. Pământul lui se scorțoșea, se căsca în crăpături șerpuite, ca sute de guri care așteptau în zadar să soarbă o înghițitură. Nu o să poată răbda grâul de sete până la irigația următoare. O să piară înainte, uscat, iar ai lui n-or să aibă pâine. Și, pe lângă atâta necaz, mai venea și amenda. Cum să te mai miri că oamenii ajung la pierzanie? Se învârtea furios între haturile ogorului. Ah, Pimento, tâlharul, dacă n-ar fi jandarmii... Și ca naufragiații care, pierind de foame și de sete, văd în delirul lor numai mese întinse și izvoare cristaline, Batiste vedea în gând holde de grâu cu tulpinele verzi și drepte și apa năvălind gâlgâitoare prin gurile șanțurilor, împrăștiindu-se cu un tremur luminos de parcă ar fi râs încetișor, gâdilată de pământul însetat. După asfințitul soarelui, Batiste se simți mai ușurat, ca și cum astrul s-ar fi stins pentru totdeauna și recolta lui ar fi fost salvată. Se îndepărtă de ogoare, de casă, îndreptându-se pe nesimțite cu pași măsurați spre cârciuma lui Copa. Acum nu se mai gândea la jandarmi și întrezărea cu mulțumire posibilitatea unei întâlniri cu Pimento, care mai mult ca sigur nu lipsea de la cârciumă. Pe marginile înalte ale drumului veneau zorite din direcție opusă șirurile de fete cu coșul pe braț și fuste unduitoare, întorcându-se de la fabricile din oraș. Huerta se albăstrea în lumina asfințitului. În zare, deasupra munților întunecați, norii se înroșeau ca de văpaia unui incendiu îndepărtat. Înspre mare licăreau în înaltul cerului primele stele. Câinii lătrau ajale. Orăcăitul monoton al broaștelor și țârâitul greierilor se contopeau cu scârțitul carelor nevăzute, care se pierdeau pe drumurile imensei câmpii. Batiste o văzu pe fiică-sa, răzlețită de celelalte fete, mergând cu pași domoli. Dar nu era singură. I se păru că o vede vorbind cu un bărbat care mergea în aceeași direcție cu ea, deși la oarecare distanță, așa cum umblă îndrăgostiții în Huerta, căci pentru ei apropierea e semn de păcat. Zărindu-l pe Batiste în mijlocul drumului, omul își încetini pasul și era încă departe când Roseta ajunse în dreptul tatălui ei. Acesta rămase locului, așteptând să se apropie necunoscutul ca să-l poată vedea. "Bună seara, signor Batiste!" Era același glas timid care îl salutase la prânz. Nepotul lui Moș Tomba.
Flăcăiașul ăsta parcă n-avea altă treabă decât să bată drumurile ca să-l salute și să iasă în cale cu sfiala lui blajină. Se uită la fiică-sa care se înroși plecându-și ochii. Acasă, acasă, ți arăt eu ție. Și cu asprimea neînduplecată a tatălui meridional, stăpân absolut al copiilor săi, ținând să inspire mai degrabă teamă decât iubire, porni înapoi urmat de Roseta, care tremura toată, sigură că acasă o aștepta o bătaie bună. Se înșelase. Pentru bietul părinte nu mai existau în clipele acelea alți copii decât semănăturile, grâul bolnav, ofilit, însetat, care îl striga, cerând o înghițitură de apă ca să nu moară. La asta era gândul, în vreme ce nevastă s-a pregătea cina. Roseta umbla de colo până colo, făcându-și de lucru, ca să nu atragă atenția asupra ei și așteptând dintr-o clipă într-alta izbucnirea mâniei părintești. Dar Batiste continua să se gândească la ogorul lui, așezat la măsuța scundă, înconjurat de copiii care, la lumina opaițului, priveau cu lăcomie o strachină fumegândă de pește cu cartofi. Nevastă s-a tot mai oftat cu gândul la amendă și, desigur că în mintea ei, făcea o legătură între suma enormă pe care aveau să-i o smulgă și pofta cu care întreaga familie își mișca fălcile. Batiste însă abia gustă din mâncare, privind cu câtă lăcomie înfulecau ai lui. Batistet, băiatul cel mare, șterpelea ca din nebăgare de seamă câte o bucățică de pâine de la cei mici. Rosetei, frica îi trezise o foame grozavă. Niciodată până atunci nu înțelesese Batiste atât de bine ce povară îi apăsa pe umeri. Gurile acelea care se deschideau ca să înghită modestele economii ale familiei aveau să rămână fără mâncare dacă bucatele de pe câmp se uscau. Și toate astea pentru ce? Pentru că oamenii erau nedrepți, pentru că existau legi care îl asupreau pe muncitorul cinstit. Nu trebuie să se lase. Copiii și nevasta înainte de orice. Nu era oare hotărât să-i apere pe ai săi de orice primejdie? Nu avea el datoria să-i hrănească? Era în stare să se apuce și de furat ca să le dea de mâncare. Atunci, de ce trebuia oare să se supună când nu era vorba de furat, ci doar de salvarea recoltei lui, de ceea ce era numai al lui? Imaginea canalului care își purta pe aproape susurul apelor pentru alții era un adevărat chin. Îl năpădea furia văzând că viața trece pe la poarta lui și el nu o poate folosi pentru că așa era voia legilor. Deodată sări în picioare ca omul care a luat o hotărâre și e gata să treacă peste orice ca să o aducă la îndeplinire. Laudat, laudat! Femeia se înspăimântă, bănuind pe dată toată primejdia unei asemenea hotărâri disperate. Pentru Dumnezeu, Batiste, aveau să-l pună la o amendă și mai mare. Poate că cei de la tribunal, mâniați de răzvrătirea lui, aveau să ia apa pentru totdeauna, să mai chibzuiască, mai bine să aștepte. Dar Batiste era neînduplecat la mânie, ca oamenii calmi și potoliți, care când își ies din fire cu greu se pot liniști. Laudat, laudat! Batistet, repetând voios cuvintele tatălui, apucă sapele și ieși din casă urmat de soră sa și de cei mici. Țineau cu toții să ia parte la munca aceea care li se părea o sărbătoare. Întreaga familie era cuprinsă de bucurie, ca un popor care își redobândește libertatea prin răzvrătire. Se îndreptară cu toții către canalul care susura în întuneric. Câmpia imensă se pierdea în umbra albăstrie. Șirurile de trestii unduiau ca o masă întunecată și foșnitoare, iar stelele clipeau în văzduhul negru. Batiste intră în canalul până la genunchi, ridicând stăvilarul care trebuia să oprească apele, în vreme ce băiatul, nevasta, ba chiar și fata, loveau cu sapa în taluz, făcând șanțuri pe unde apa intra gâlgâind. Încercau cu toții un sentiment de înviorare și satisfacție. Pământul cânta de bucurie cu un gâl-gâl lacom, care le mergea tuturor drept la inimă. Bea, bea, sărăcuțul! Și își înfundau picioarele în noroi, umblând aplecați încoace și încolo pe ogor, ca să vadă dacă ajunge peste tot. Batiste răcni cu satisfacția sălbatică pe care o provoacă o bucurie interzisă. Ce povară îi se lua de pe suflet! Acum n-aveau decât să vină cei de la tribunal și să facă ce-or pofti. Ogorul își astâmpăra setea, asta era important. Și deoarece cu auzul lui ascuțit de om deprins cu singurătatea, i se păru că simte un zgomot suspect prin trestiile din apropiere, dădu fuga în casă și se întoarse pe dată cu pușca cea nouă în mână. Cu arma întinsă și degetul pe trăgaci, rămase mai bine de un ceas lângă stăvilarul canalului. Apa nu trecea mai departe.
se împrăștia pe ogoarele lui Batiste, care beau într-una cu lăcomia unui om mistuit de sete. Poate că cei care aveau ogoarele mai la vale protestau. Poate că Pimento, înștiințat ca supraveghetor, se învârtea prin împrejurimi înfuriat de această îndrăzneață încălcare a legii. Dar Batiste stătea de pază ca o sentinelă a recoltei lui, erou îndârjit al luptei pentru viață, apărându-i pe ai săi, care trebăluiau pe ogor deschizând drum irigației. Era gata să tragă în primul care ar fi încercat să pună la loc stăvilarul pentru a restabili cursul legal al apei. Făptura lui, așa cum se profila, dreaptă, în mijlocul canalului, era înfricoșătoare. În năluca aceea întunecată se ghicea atâta hotărâre de a primi cu gloanțe pe oricine s-ar apropia, încât nu se ivi nimeni de printre trestii, iar ogoarele sale băură vreme de un ceas fără împotrivirea nimănui. Și lucru de mirare, în joia următoare, supraveghetorul nu-l cită în fața tribunalului apelor. Cei din Huerta aflaseră acum că în vechea casa lui Baret singurul obiect de preț era o pușcă cu 2 țevi. Veneticul o cumpărase de curând cu acea patimă a valencianului, moștenită de la Mauri, care la nevoie se lipsește bucuros de pâine pentru a-și putea agăța în dosul ușii o pușcă nouă care trezește invidie și îi ține pe oameni la respect. Capitolul 5. În fiecare zi în zori, Roseta, fata lui Batiste, sărea din pat și cu ochii umflați de somn, întinzându-se cu mișcări grațioase care îi înfiorau trupul zvelt, deschidea ușa casei. Roata puțului începea să scârție, cățelul cel urât care dormea afară îi se gudura la picioare lătrând de bucurie și Roseta, la lumina ultimelor stele, își turna pe față și pe brațe o găleată de apă proaspătă, scoasă din puțul rotund și întunecos, cu ghizdul încununat de smocuri stufoase de iederă. Apoi, la lumina opaițului, se învârtea prin casă, pregătindu-se de plecare la Valencia. Mama o urmărea din pat, pe nevăzute, și spunea ba una, ba alta. Să-și ia în coșuleț ceea ce rămăsese de la cină și cele 3 sardele care se aflau pe poliță. O să-i fie de ajuns. Să aibă grijă să nu mai spargă strachina ca de ună zi. Și să nu uite să cumpere ață, ace și niște espadrile pentru cel mic. Ce copil stricător! Banii erau în sertarul mesei. Și în vreme ce mama, învăluită în căldura plăcută din odaie, se întorcea pe partea cealaltă, cu gândul să mai ațipească vreo jumătate de ceas lângă uriașul Batiste care sfărăia zgomotos, Roseta își continua pregătirile. Punea prânzul sărăcăcios în coșuleț, își trecea pieptănul prin părul bălai, parcă decolorat de soare. Își înnoda basmaua sub bărbie și, înainte de a ieși, se întorcea cu o dragoste de soră mai mare să vadă dacă frățiorii erau bine înveliți, grijulie pentru micuții care dormeau pe jos chiar în odaia ei, culcați la rând, după mărime, ca niște tuburi de orgă, de la Batiste cel mai mare până la cel mezin, care abia începea să vorbească. La revedere, pe diseară, striga inimoasa fată, luându-și coșulețul pe braț. Încuia apoi ușa casei și vâra cheia pe dedesubt. Se crăpa de ziua. În lumina cenușie a zorilor se vedea pe drumuri și poteci șirul de muncitori îndreptându-se toți într-o singură direcție, atrași de viața orașului. Treceau cu pas egal grupurile de țesătoare sprintene, mișcându-și grațios brațul drept, care spinteca aerul ca o vâslă, chicotind toate în cor când vreun flăcău le întâmpina de pe ogoarele din apropiere cu câte o vorbă de duh. Roseta mergea spre oraș singură. Știa prea bine, biata de ea, ce hram poartă tovarășele ei, fiice și surori ale celor care îi dușmăneau familia. Multe din ele lucrau la aceeași fabrică cu ea și sărmana fată fusese uneori nevoită, luându-și inima în dinți, să se apere scărmănând pe câte una din ele. Profitând de neatenția ei, îi aruncau tot felul de murdării în coșul cu mâncare. Îi spărseseră strachina de mai multe ori și când treceau pe lângă ea în atelier, nu scăpau niciun prilej să-i dea brânci peste căzănelul fierbinte în care se băgau gogoșurile de mătase, spunându-i tot felul de vorbe urâte la adresa ei și a familiei. Pe drum fugea de ele ca de un stol de harpii și nu se simțea în siguranță decât după ce ajungea la fabrică, o hardughie mare și veche din piatră, a cărei fațadă împodobită cu frește din veacul al XVIII-lea, mai păstra încă, printre crăpături și scorojeli, crâmpeie de trupuri trandafirii și profiluri de chipuri date cu bronz, rămășițe de medalioane și scene mitologice. Dintre toți copiii, Roseta semăna cel mai mult cu tatăl ei.
Muncea ca un bivol, după cum spunea Batiste despre el însuși. Aburul fierbinte al oalelor în care se aruncau coconii o izbea în față și îi ardea ochii. Cu toate astea rămânea neclintită la locul ei, căutând în apa clocotită capetele desfăcute ale capsulelor de mătase moale, de culoarea mierei, în lăuntrul cărora viermele harnic, larva cu bale de preț, murea opărită pentru păcatul de a-și fi făurit, în vederea transformării ei în fluture, o celulă prea scumpă. În toată Hardughia domnea o larmă surzitoare și obositoare pentru fetele din Huerta, învățate cu liniștea câmpiei întinse, unde vocea răzbate la mari depărtări. Jos mugea mașina cu aburi, scoțând pufăituri înfricoșătoare, care se transmiteau prin sumedenie de țevi. Scripeți și manivele se învârteau cu un zgomot infernal. Iar ca și cum toată gălăgia asta n-ar fi fost de ajuns, țesătoarele, conform obiceiului tradițional, cântau în cor cu vocile lor nazale Tatăl nostru, Ave Maria și Slavă Tatălui Ceresc, toate pe aceeași melopee ca la așa numitele mătănii ale zorilor, procesiune care se face pe cărările Huertei duminica la răsăritul soarelui. Cucernicia asta nu le împiedica să râdă în timp ce cântau și, între o rugăciune și alta, să se ocărască și să-și făgăduiască în șoaptă câte o stărmăneală bună la ieșire. Căci fetele astea cu sânge maur în vine, robite de aspra tiranie care domnește în familiile de țărani, obligate printr-o constrângere ereditară să stea cu ochii plecați în fața bărbaților, văzându-se aici atâtea la un loc și fără stăpân, deveneau adevărați diavoli și își dezlegau bucuros limba ca să dea drumul la tot ce auzeau pe drum de la căruțași și lucrători. Roseta era cea mai tăcută și mai muncitoare din toate. Ca să poată fi atentă la treabă, nu-și îngăduia să cânte și niciodată nu stârnise vreo ceartă. Învăța cu atâta ușurință orice, încât în puține săptămâni ajunsese să câștige 3 reali pe zi, adică aproape salariul maxim, spre marea invidie a celorlalte. Real, monedă, echivalând cu a 4-a parte dintr-o peseta. La ora prânzului, fetele ciufulite ieșeau în grupuri din fabrică să-și înfulece merinda din străchini, prin gangurile din apropiere și să provoace bărbații cu priviri îndrăznețe. Iar când aceștia le spuneau câte ceva, începeau să cârâie cu o prefăcută indignare, luându-se cu ei la întrecere în vorbe de ochiate. Roseta însă rămânea într-un colț al atelierului, așezată pe jos, cu încă 2-3 fete care erau din cealaltă Huerta, de pe malul drept al râului și care nu se sinchiseau de povestea lui Baret și de dușmănia celorlalte. În primele săptămâni, Roseta aștepta cu un fel de groază înserarea și odată cu ea ora plecării. Fiindu-i frică de tovarășele ei cu care avea același drum, mai rămânea la fabrică o vreme, lăsându-le să plece înainte, ca un vârtej din care izbucneau chicoteli gălăgioase, fluturări de fuste, vorbe îndrăznețe și miros sănătos de trupuri zdravene și pietroase. În serile reci de iarnă umbla agale pe străzile orașului, făcând târguielile cerute de maică-sa, oprindu-se buimacă în fața vitrinelor care începeau să se lumineze și în cele din urmă, trecând podul, o apuca pe uricioarele întunecoase de la Mahala ca să iasă în drumul spre Alboraia. Până acolo totul mergea bine. Apoi pătrundea în Huerta întunecată, cu zgomotele ei misterioase, cu mogâldețe negre și neliniștitoare, care treceau salutând-o cu un bună seara morocănos și atunci o cuprindea frica de începeau să-i clănțene dinții. Nu o speria întunericul și tăcerea. Ca orice copil de la țară era învățată cu ele. Dacă ar fi fost sigură că nu se va întâlni cu nimeni pe drum, ar fi fost liniștită. În spaimele ei nu se gândea niciodată, ca celelalte fete, la morți, la vrăjitoare ori la strigoi. Pe ea o nelinișteau cei vii. Își amintea cu frică de unele întâmplări din Huerta auzite la fabrică. Îi era teamă de Pimentos și alți derbedei ca el, care își făceau veacul pe la cârciuma lui Copa, profitând ca niște nelegiuiți de întuneric și îmbrânceau fetele în șanțurile secate sau le răsturnau după vreo oșură. Iar Roseta, care de când intrase la fabrică nu mai era o copilă neștiutoare, dădea frâu liber imaginației până la ultima limită a groazei, văzându-se înjunghiată de vreunul din acei monștri, cu pântecul spintecat și golit de măruntaie, ca pruncii din basmele Huertei, cărora niște călăi misterioși le scoteau grăsimea ca să facă din ea leacuri fermecate pentru bogătași. În serile de iarnă, întunecate și adesea ploioase, Roseta făcea mai bine de jumătate din drum tremurând.
Dar bucata cea mai grea, obstacolul cel mai înfricoșător, venea tocmai la sfârșit, aproape de casă. Era faimoasa cârciuma lui Copa. Acolo se afla bârlogul fiarei. Porțiunea aceea de drum era cea mai umblată și mai luminată. Larmă de glasuri, hohote de râs, sunet de ghitară și cântece răgnite în gura mare ieșeau pe ușa roșie ca o gură de cuptor, care arunca pe drumul negru un dreptunghi de lumină, brăzdat de mișcările unor umbre caragioase. De îndată ce ajungea în apropierea ei, biata țesătoare se oprea șovăind, tremurând, ca eroinele din basme în fața văgăunii căpcăunului, gata să o ia peste câmp ca să ocolească prin spatele dughenei sau să coboare în canalul din marginea drumului și să se strecoare pitulată între talazuri. Gata de orice, numai să nu treacă prin fața acelei guri de foc prin care se revărsa tumultul beției și bestialității. În cele din urmă se hotăra. Făcea un efort de voință, ca omul care trebuie să se arunce de la înălțime și, mergând chiar pe marginea canalului, cu pași abia simțiți și păstrându-și echilibrul acela miraculos pe care ți-l dă frica, trecea repede prin fața cârciumii. Era ca un abur, o nălucă albă atât de fugară, încât ochii tulburi ai clienților lui Copa nici n-apucau să o zărească. După ce trecea de cârciumă, fata o ținea tot într-o fugă, părându-i se că o urmărește cineva sau că o gheară puternică o trage de fustă. Nu-i venea inima la loc decât când auzea lătratul câinelui lor, pocitania aceea care fusese botezat probabil în derâdere Luceafăr și care o întâmpina în mijlocul drumului sărind și lingându-i mâinile. Cei de acasă nici nu bănuiau spaimele pătimite de Roseta pe drum. Biata fată, cum trecea pragul, își lua o înfățișare senină și la întrebările neliniștite ale mamei răspundea făcând pe grozava și susținând că venise în tovărășia altor fete. Nu voia ca tatăl ei să fie nevoit să-i iasă în cale ca să o ferească de temeri. Știa cât îl dușmăneau vecinii. Cârciuma lui Copa, cu mușterii ei bătăuși, îi trezea o frică grozavă. Și zi de zi se ducea la fabrică, trecând la întoarcere prin aceleași spaime, îmbărbătată doar de nădejdea că în curând va veni primăvara, cu după amieze mai lungi și amurguri luminoase, așa încât să poată ajunge acasă înainte de a se întuneca. Într-o seară, Roseta și-a simțit sufletul mai ușurat. De cum a ieșit din oraș, a văzut pe drum un tânăr care a început să meargă în pas cu ea. Bună seara! Și în vreme ce țesătoarea umbla pe dâmbul înalt al drumului, flăcăul mergea printre brazele adânci, săpate de roțile carelor, împiedicându-se de cărămizi sparte, ciopuri de oale sau bucăți de sticlă, cu care mâini grijulii încercau să astupe vechile gropi. Rosetei nu i-a fost teamă, îl recunoscuse pe tovarășul de drum care o salutase. Era Tonet, nepotul lui Moș Tomba, păstorul. Un băiat de treabă argat la măcelarul din Alboraia, de care făceau haz țesătoarele când îl întâlneau pe drum, văzându-l cum roșește și întoarce capul la orice vorbuliță. Ce băiat sfios! N-avea pe lume decât pe bunicul lui. Muncea până și duminicile. Se ducea la Valencia să adune bălegar pentru ogoarele stăpânului, îl ajuta la tăierea vitelor și la aratul pământului, sau căra carne pe la fermele înstărite. Din toată munca asta nu se alegea decât cu o hrană ca vai de lume pentru el și bunic și cu niște zdrențe de îmbrăcat, vechituri de ale stăpânului. Nu fuma. În toată viața lui intrase doar de 2-3 ori în prăvălia lui Copa, iar duminica, dacă avea câteva ceasuri libere, în loc să stea pe vine în piața din Alboraia, ca alții, uitându-se cum joacă pelota flăcăii zurbagii, ieșea la câmp și hoinărea prin păienjenișul de poteci, iar dacă dădea peste vreun copac cu păsărele, rămânea locului vrăjit de zburătăceala și piuitul acelor hoinari ai uertei. Pelota este joc foarte răspândit în Spania, în care jucătorii lovesc cu mingea pelota de un perete, fronton. Oamenii găseau că are ceva din ciudățenia misterioasă a bunicului său, păstorul, și toată lumea îl socotea neajutorat, sfios și umil. Roseta prinsese inimă în tovărășia lui. Era mai ferită pe drum alături de un bărbat, mai ales că acesta era Tonet, care inspira atâta încredere. A încercat să intre în vorbă cu el, întrebându-l de unde venea, dar flăcăul abia se încumeta să-i răspundă cu sfiala lui obișnuită. Dincolo, dincolo. Apoi tăcea de parcă vorbele i-ar fi cerut cine știe ce efort. Și-au continuat drumul tăcuți, despărțindu-se în apropiere de casă. Bună seara și mulțumesc, a zis fata.
Bună seara! Și Tonet s-a făcut nevăzut pe drumul către sat. Pentru ea asta fusese o întâmplare lipsită de importanță, o întâlnire plăcută care o scutise de teamă, nimic mai mult. Totuși, în seara aceea, Roseta a cinat și s-a culcat cu gândul la nepotul lui Moș Tomba. Acum își amintea de toate dățile când îl întâlnise dimineața pe drum, ba îi se părea chiar că Tonet căuta întotdeauna să se țină în pas cu ea, deși la oarecare distanță, ca să nu atragă atenția răutăcioaselor țesătoare. Uneori, întorcând fără veste capul, îl surprinsese parcă uitându-se la ea. Și, ca și cum ar fi depănat mătasea de pe un cocon, fata prindea firele acestea risipite în amintire și trăgea de ele, aducându-și aminte de toate întâmplările din viața ei, care aveau oarecare legătură cu Tonet. Prima dată când îl văzuse și înțelegerea ei compătimitoare pentru chipul cum răbda el glumele țesătoarelor, cu capul plecat și cu sfială, de parcă i-ar fi fost teamă de stolul acela de harpii. Apoi desele întâlniri pe drum și privirile insistente ale băiatului, care păreau că vor să-i spună ceva. Ducându-se la Valencia în dimineața următoare, nu l-a văzut. Dar seara, pornind înapoi spre casă, n-a mai simțit nicio teamă, cu toate că amurgul era întunecos și ploios. Presimțea ivirea liniștitoare a însoțitorului ei și, într-adevăr, acesta a întâmpinat-o aproape în același loc ca în ajun. A fost iar scump la vorbă ca de obicei, bună seara, și a continuat să meargă alături de ea. Roseta s-a arătat mai comunicativă. De unde venea? Ce potrivire să se întâlnească așa 2 zile la rând, iar el, cu același glas tremurat, de parcă vorbele i-ar fi cerut un mare efort, răspunsese iar: dincolo, dincolo. Fata, care de fapt era tot atât de sfioasă ca și el, simțea totuși că îi vine să râdă de tulburarea băiatului. I-a povestit despre frica ei, de spaimele prin care trecea iarna pe drum. Iar Tonet, măgulit de serviciul pe care îl făcea, și-a descleștat în sfârșit buzele ca să-i spună că o să-i țină adesea tovărășie. Avea mereu treburi pentru stăpânul lui, pentru care era nevoit să bată mereu drumurile câmpiei. S-au despățit tot așa de laconic ca în ajun, dar în noaptea aceea fata s-a zvârcolit în pat, tulburată și agitată, visând tot felul de bațaconii, văzându-se pe un drum negru, foarte negru, însoțită de un câine uriaș care îi lingea mâinile și avea chipul lui Tonet. Apoi venea un lup să o muște cu un bot care îl amintea oarecum pe nesuferitul de Pimento, iar cele 2 animale se încolțeau în luptă. Atunci se ivea tată său cu un retevei și ea plângea de parcă ar fi simțit pe propria ei spinare loviturile îndurate de bietul câine. Închipuirea ei continua să rătăcească, văzând însă mereu în vălmășagul viselor pe nepotul lui Moș Tomba, cu ochii lui albaștri și chipul ca de fată, ușor umbrit de un puf bălai, primul semn al vârstei bărbăției. S-a trezit cu trupul frânt ca după febră. În ziua aceea era duminică și nu se ducea la fabrică. Soarele intra pe fereastra odăii și toți din casă erau sculați. Roseta a început să se îmbrace ca să meargă cu maică-sa la biserică. Era încă tulburată de visul ei urât. Se simțea alta, cu alte gânduri, de parcă noaptea aceea ar fi fost un zid care îi despărțea viața în 2. Cânta veselă ca pasărea, în vreme ce își scotea hainele din ladă și le întindea pe patul cald încă, unde rămăsese întipărită urma trupului ei. Îi erau dragi duminicile, cu libertatea de a se scula mai târziu, cu ceasurile de răgaz și cu plimbarea până la Alboraia pentru a asculta slujba. Dar duminica aceea era mai frumoasă decât altele. Soarele strălucea mai puternic, păsările cântau mai vârtos și pe fereastră intra un aer care mirosea a sărbătoare. Ce mai vorbă, dimineața aceea era pentru ea ceva nou și minunat. Se ocăra singură că până atunci nu se îngrijise câtuși de puțin de înfățișarea ei. Acum, că împlinise 16 ani, era timpul să se gândească și la felul cum arată. Ce proastă fusese că râdea de maică-sa care îi spunea mereu că e neîngrijită. Și cu băgare de seamă, ca și cum ar fi fost vorba de o rochie nouă, îmbrăcată pentru prima oară, își trecu peste cap ușor ca pe o dantelă subțire fusta de percal pe care o purta în fiecare duminică. Apoi își strânse tare corsetul, de parcă nu o sugruma și așa destul armătura aceea de balene înalte, adevărat corset de țărancă, strivind cu cruzime sânii abia răsăriți. Căci în huerta valenciană e rușinos ca fetele nemăritate să nu-și ascundă farmecele hărăzite de natură, ca nu cumva să poată păcătui cineva întrezărind în fecioară viitoarea maternitate.
Pentru prima oară în viața ei, țesătoarea a petrecut mai bine de un sfert de ceas în fața oglinjoarei cu ramă de lemn pe care i-o dăruise tatăl ei și în care nu-și putea vedea fața decât pe bucățele. Nu era cine știe ce frumusețe, își dădea ea singură seama. Dar în Huerta era o mulțime de fete mai urâte decât ea. Și, fără să știe de ce, îi făcea plăcere să-și privească ochii de un verde limpede, obrajii stropiți cu pistrui pe care îi scoate soarele, pielea bronzată, părul blond deschis, subțire și moale ca mătasea, năsucul cu nări fremătătoare deasupra buzelor umbrite de un puf ca de fruct pârguit. Iar când deschidea gura, ieșeau la iveală dinții sănătoși și regulați, albi ca laptele, a căror strălucire părea că iluminează întregul chip, dantură de om sărac. Mama a trebuit să o aștepte. Degeaba o tot zorea biata femeie, învârtindu-se cu nerăbdare prin casă, îmboldită parcă de clopotul care răsuna în depărtare. Aveau să întârzie de la slujbă. În vremea asta, Roseta se pioptăna pendelete, desfăcându-și mereu părul, nemulțumită de cum îi stătea. Își potrivi apoi mantilia, trăgând ațăgoasă de ea, căci nu-i plăcea cum îi vine. În piața din Alboraia, la intrarea și la ieșirea din biserică, Roseta, abia ridicându-și ochii, cercetă ușa măcelăriei, unde lumea se înghesuia în jurul teșghelei. El se afla acolo, ajutându-și stăpânul, trecându-i hălcile de berbec și gonind roiul de muște care năvăleau pe carne. Cum s-a mai înroșit mielușelul văzând-o? Când a trecut a doua oară, el a rămas ca vrăjit, cu o pulpă de cârlan în mână, uitând să-i o întindă stăpânului burtos care aștepta și care, mărâind o înjurătură, îl amenință cu cuțitul. După amiaza a fost tristă. Așezată pe pragul casei, i s-a părut de câteva ori călzărește dând târcoale pe poteci mai depărtate sau ascunzându-se pe după trestii ca să se uite la ea. Țesătoarea aștepta cu nerăbdare ziua de luni ca să meargă iar la fabrică și la întoarcere să facă drumul ăla nesuferit, însoțită de Tonet. În seara următoare băiatul nu s-a lăsat așteptat. I-a ieșit în întâmpinare mai aproape de oraș decât în alte rânduri. Bună seara! Dar după salutul obișnuit n-a mai rămas tăcut. Flăcăiașul sfios părea să fi făcut mari progrese în ziua de odihnă. Și stângaci, însoțindu-și cuvintele cu strâmbături și boțind cu degetele pânza pantalonului, a început să vorbească, deși între o vorbă și alta treceau uneori câteva minute. Se bucura că o vede. Zâmbete din partea Rosetei și un mulțumesc spus pe șoptite. Își petrecuse bine duminica? Tăcere. El o dusese destul de prost, se plictisise. Desigur, obișnuința, și apoi, parcă îi lipsea ceva. Sigur, se învățase cu drumul. Nu cu drumul. Ceea ce îi plăcea lui cu adevărat era să-i țină tovărășie. Și aici s-a oprit brusc. Rosetei i s-a părut chiar că își mușca nervos limba ca să o pedepsească pentru îndrăzneala ei și că se pișca la subțior pentru că fusese prea îndrăzneț. Umblară un răstimp în tăcere. Fata nu răspundea. Își vedea de drum cu legănatul acela șăgalnic al țesătoarelor, cu coșul sprijinit de șoldul stâng și brațul drept tăind aerul cu un dute vino de pendul. Se gândea la visul ei urât. I se părea că visează și acum, năzărindu-i se tot felul de bazaconii și de câteva ori întoarse capul, simțind parcă prin întuneric câinele acela care îi lingea mâinile și avea chipul lui Tonet, amintire care acum o făcea să râdă. Dar nu, alături de ea se afla un flăcău de treabă în stare să o apere. Nițel cam sfios și reținut, ce e drept, cu capul plecat, de parcă vorbele pe care ar fi vrut să le mai spună, i s-ar fi oprit în gât și îi tot dădeau ghest de acolo. Roseta îl făcu să se fâstăcească și mai tare. Să-i spună pentru ce făcea asta? De ce venea să o însoțească pe drum? Ce avea să zică lumea? Dacă prindea de veste tatăl ei, ce mai belea? De ce? De ce? Întreba fata. Iar băiatul, din ce în ce mai trist, mai sfios, ca un vinovat dovedit care își ascultă acuzarea, nu răspundea nimic. Mergea în pas cu fata, dar la oarecare distanță, împiedicându-se de hârtoapele drumului. Rosetei îi se păru chiar că îi vine să plângă. Dar aproape de casă, când erau gata să se despartă, Tonet avusese o izbucnire de om timid. Vorbise cu aceeași îndârșire cu care tăcuse până atunci. Și, ca și când n-ar fi trecut între timp atâtea minute, răspunsese la întrebarea fetei. De ce? Pentru că mi-ești dragă. I-o spusese apropiindu-se de ea și suflându-i în față cu ochii strălucitori de parcă ar fi revărsat prin ei tot adevărul. Și îndată după asta, căindu-se cu spaimă de vorbele lui, o rupsese la fugă ca un copil. Tonet o iubea. De 2 zile tot aștepta fata cuvintele astea și totuși îi făcură impresia unei descoperiri neașteptate.
și ea îl iubea. Și toată noaptea, chiar și în somn, auzi sute de glasuri șoptindu-i la ureche aceeași frază, pentru că mi-ești dragă. Tonet n-a mai așteptat până în seara următoare. Roseta îl văzu în zori pe drum, pitit pe după trunchiul unui dud, privind-o cu teamă ca un copil care se știe vinovat și aștepta cu frică mustrarea, gata să o ia la fugă la primul semn de supărare. Dar țesătoarea îi zâmbi înroșindu-se și asta a fost tot. Își spuseseră tot ce era de spus. Declarații nu și-au mai făcut, căci dragostea lor era un lucru de la sine înțeles, iar Tonet venea în fiecare zi să o însoțească pe drum. Măcelarul cel burtos tuna și fulgera, mâniat de schimbarea bruscă a gatului său, înainte atât de vrednic, iar acum născocind mereu pretexte pentru a-și face tot mai des de lucru prin uerta, mai ales pe înserat. Dar în egoismul fericirii lui, Tonet se sinchisea la fel de puțin de înjurăturile și amenințările stăpânului, ca și fata de asprul ei părinte, care îi inspira de obicei mai multă frică decât iubire. În odaia Rosetei apărea mereu câte un cuib pe care spunea că l-a găsit în drum. Iubitul ei, nevrând să o întâmpine cu mâna goală, scotocea prin stufărișul și copacii uertei ca să-i poată dărui coșulețe de paie și crenguțe, pe fundul cărora câțiva puișori cu pielea trandafirie, acoperită de un pufuleț moale și cu dosul golaș, piuiau disperați, căscând un cioc neașteptat de mare, veșnic ahtiat după firimituri. Roseta păstra darul în odaia ei, de parcă ar fi fost vorba chiar de ființa iubitului, și plângea când frații, puișorii care și aveau cuibul în casă, tot minunându-se de păsărele, ajungeau să le sucească gâtul. Alteori Tonet venea cu câte un fișic în sân. Aducea semințe de niprală și arahide cumpărate de la prăvălia lui Copa. Și mergând agale, ronțăiau de zor, privindu-se în ochi, râzând ca niște proști din Temirce, așezându-se adesea fără să bage de seamă pe câte un tăpșan. Ea era mai înțeleaptă și îl certa. Risipea mereu banii. Cheltuise la cârciumă aproape 2 reali cu atâtea daruri. Dar el se arăta generos. Pentru cine îi trebuiau lui gologanii dacă nu pentru ea? Când se vor căsători, odată avea să se întâmple și asta, o să păstreze banii. Asta avea să fie peste vreo 10-12 ani. Nu era nicio grabă. Toate logodnele din uerta durau cam atâta. Gândul căsătoriei o aducea pe Roseta din nou la realitate. În ziua când o afla taică-su de toate astea, maică precistă o să-i moaie oasele cu parul. Și vorbea despre acea viitoare bătaie cu seninătate, zâmbind, ca o fată zdravănă, învățată cu aspra, impunătoarea și cinstita autoritate a părintelui care se manifestă cu palma și ciomagul. Raporturile lor erau nevinovate. Niciodată nu se trezea în ei pofta ațățătoare, imboldul cărnii. Umblau pe drumuri aproape pustii, în umbra înserării, și tocmai această singurătate părea să alunge din mintea lor orice gând vinovat. Odată, când Tonet atinsese din nebăgare de seamă șoldul Rosetei, se înroșise de parcă el ar fi fost fata. Amândoi erau foarte departe de a se gândi că în întâlnirile lor zilnice ar putea ajunge la altceva decât la cuvinte și priviri. Era prima lor iubire, izbucnirea tinereții abia trezite, și le era de ajuns să se vadă, să vorbească și să râdă, fără nicio urmă de dorință. Fata, care în serile acelea de spaimă tânjise atâta după sosirea primăverii, vedea cu neliniște cum creșteau amurgurile tot mai luminoase. Acum se întâlnea cu iubitul ei în plină zi și întotdeauna mai erau pe drum și alte tovarășe de la fabrică sau femei din împrejurimi, care când îi vedeau împreună zâmbeau răutăcios, ghicind totul. La fabrică dușmancele ei începură să facă glume, întrebând-o în bătaie de joc când face nunta, și o porecliseră păstorița pentru că se iubea cu nepotul lui Moș Tomba. Biata Roseta tremura de teamă. Ce mai bătaie o aștepta? Într-o bună zi, vestea avea să ajungă și la urechile tatălui. Tocmai atunci, în ziua sentinței date de Tribunalul Apelor, Batiste o văzuse pe drum în tovărășia lui Tonet. Dar nu pățise nimic. Fericita întâmplare cu irigatul o scăpase. Tatăl ei, bucuros că își salvase recolta, se mărgini să o privească de câteva ori cu sprâncenele încruntate. Apoi o prevenise cu vocea apăsată, cu arătătorul ridicat și cu un ton poruncitor, că de acum înainte să aibă grijă să se întoarcă singură de la fabrică, pentru că altfel o să aibă de a face cu el. Și se întoarce singură o săptămână întreagă. Tonet avea un anumit respect față de senior Batiste, așa că se mulțumea să stea ascuns aproape de drum ca să o vadă pe fată trecând sau o urmărea de la distanță.
Cum zilele erau acum mai lungi, trecea lume pe drum. Dar îndrăgostiții, frământați de dor, nu putură îndura multă vreme această despărțire și într-o duminică după amiaza, Roseta, fără treabă, sătulă de atâta plimbare prin fața casei și părându-i mereu că-l vede pe Tonet de câte ori trecea cineva pe potecile mai îndepărtate, apucă un ulcior smălțuit cu verde și îi spuse mamei că se duce să ia apă de la fântâna reginei. Mama îi dădu voie să plece, să se mai distreze și ea, biata fată. Prietene nu avea și trebuie să-i dai tinereții cei al ei. Fântâna reginei era mândria tuturor locuitorilor din acea parte a uertei, care trebuiau să se mulțumească doar cu apa din puțuri și cu cea roșcată și noroioasă din canalele de irigație. Se afla în fața unei ferme părăsite și era un lucru străvechi și binecuvântat, după spusele celor mai înțelepți din Huerta. Înfăptuirea maurilor după socotința lui Pimento. Monument al vremurilor în care apostolii umblau prin lume, botezând pruncii, după cum afirma cu solemnitate de oracol Moș Tomba. În Amurg veneau pe drumurile mărginite de mesteceni cu frunziși tremurători de argint, pâlcuri de fete care purtau pe crește tulciorul drept și neclintit, amintind prin pasul ritmic și silueta lor zveltă de caneforele eline. Canefore, fecioare care în Grecia antică purtau pe cap coșulețe cu ofrande aduse zeilor. Acest cortegiu dădea huertei valensiene ceva de atmosferă biblică. Amintea de poezia arabă care cântă femeia la fântână cu ulciorul la picioare, întrunind într-o singură imagine cele două mari pasiuni ale Orientului, frumusețea și apa. Fântâna reginei era un bazin pătrat, cu pereții de piatră roșie, în care apa se afla mai jos decât nivelul solului. Se cobora pe 6 trepte veșnic alunecoase și înverzite din pricina umezelii. Pe dreptunghiul de piatră din fața scării se vedea un bazorelief cu figurile aproape șterse, care nu se mai puteau desluși sub stratul de văruială. Trebuie să fi fost fecioara înconjurată de îngeri. O plăsmuire a artei grosolane și naive din Evul Mediu, vreun prinos din vremurile conchistei. Conquista, epoca de recucerire a teritoriilor spaniole ocupate de mauri, începutul secolului al VIII-lea, sfârșitul celui de-al XV-lea. Dar după ce câteva generații tot scobiseră piatra pentru a reliefa chipurile tocite de ani, iar altele o văruiseră dintr-un barbar exces de zel, lespede ajunsese în asemenea stare încât nu se mai zărea decât o mogâldeață aducând a femeie, regina, care dădea numele fântânii, regina maurilor, fără îndoială, așa cum se spune în toate poveștile populare. Duminica după amiază era acolo mare gălăgie și înghesuială. Mai bine de 30 de fete se îngrămădeau cu ulcioarele, fiecare ținând să-și umple iacea dintâi, deși nu se grăbeau apoi deloc să plece. Se îmbrânceau pe scara îngustă, cu fustele adunate între genunchi, ca să se aplece și să-și afunde ulciorul în micul bazin. Apa fremăta de bășicile izvorâte necontenit din fundul nisipos, unde creșteau tufe de plante gelatinoase, unduitoare plete verzi, care se mișcau, împinse de curent, în cușca lor de cristal lichid. Insectele numite țesătoare brăzdau cu piciorușele lor neobosite suprafața ei limpede. După ce își umpleau ulciorul, fetele se așezau pe marginea bazinului, cu picioarele atârnând deasupra apei, ghemuindu-se apoi cu chicoteli scandalizate ori de câte ori vreun flăcău cobora să bea apă și se uita în sus. Era o adunare de vrăbii gălăgioase. Vorbeau toate odată. Unele se certau, altele bârfeau pe socoteala celor ce nu erau de față, trâmbițând toate scandalurile din Huerta. Scăpate de severitatea părintească, fetișcanele își lepădau aerul smerit, de rigoare față de cei de acasă, dând frâu liber grosolăniei atâta timp înfrânate. Mironosițele oacheșe care cântau cu atâta evlavie imnuri și metode în biserica din Alboraia la sărbătoarea Fecioarelor, văzându-se singure, deveneau îndrăznețe, împestrițându-și conversația cu ocări de căruțași și vorbind despre lucruri intime cu o nerușinare de țațe. Acolo pică Roseta cu ulciorul ei, fără să-și fi întâlnit iubitul pe drum, cu toate că umblase încet, întorcând mereu capul, nădăjduind în fiecare clipă că o să-l vadă apărând pe vreo potecă. Gălăgioasa adunare de la fântână tăcu brusc la ivirea ei. Prezența Rosetei produse în prima clipă stupoarea pe care ar fi stârnit-o intrarea unui maur în biserica din Alboraia în toiul slujbei. Ce căuta acolo sărăntoaca aia? Roseta salută 2-3 fete care lucrau cu ea la fabrică, iar acestea abia îi răspunseră cu buzele strânse și cu un ton de dispreț. Celelalte, revenindu-și din uimire,
Continuară să vorbească de parcă nu s-ar fi întâmplat nimic, nevrând să-i acorde intrusei nici măcar cinstea tăcerii. Roseta coborâ la fântână și după ce-și umplu ulciorul, se ridică și întinzând gâtul, aruncă peste zid o privire grăbită asupra câmpiei. Uită-te, uită-te, că tot n-o să vină!" Cea care spusese asta era nepoata lui Pimentou, fata unei surori a Pepetei. Negricioasă, țâfnoasă, cu nasul în vânt și obraznic, mândră că era singură la părinți și că tatăl ei nu era arendașul nimănui, pentru că cele 4 ogoare pe care le cultivau era proprietatea lui. Da, putea să se uite cât poftea că cel n-o să vină. Parcă nu știau ele pe cine așteaptă. De bună seamă că pe iubitul ei, nepotul lui Moștomba, ce mai pereche. Și cele 30 de guri răutăcioase începură să râdă cu o batjocură mușcătoare. Nu doar că lucrul ar fi avut mare haz, dar ca să o sâcâie pe fata nesuferitului de Batiste. Păstorița, ziseră câteva, mironosița de păstoriță. Roseta dădu din numeri cu nepăsare. Se aștepta să-și audă porecla. Afară de asta, glumele de la fabrică îi tociseră susceptibilitatea. Ridică ulciorul și urcă treptele. Dar când ajunse la cea din urmă, o opri în loc glasul răzgâiat al nepoatei lui Pimentou. Cum mai știa să muște ligioana aia? Nu o să ajungă Roseta niciodată nevasta nepotului lui Moștomba. Era un amărât și un coate goale, dar un om cinstit, așa că nu se putea înrudi cu o familie de hoți. Roseta aproape că scăpă ulciorul din mână. Se înroși de parcă aceste cuvinte, sfâșiindu-i inima, ar fi făcut să-i năvălească de tot sângele în obraj. Apoi se făcu albă ca o moartă. Cine e hoț? Cine?" întrebă ea cu un glas tremurat, care le făcu pe fetele de la fântână să izbucnească în râs. Cine? Taică-su. Pimentou, unchiul ei, o știa doar bine, iar la cârciuma lui Copa nu se vorbea decât despre asta. Crezuseră că trecutul lor avea să rămână neștiut? Fugiseră din satul lor pentru că acolo erau prea de ochiați. De aceea veniseră aici, în Huerta, să pună mâna pe bunul altuia. Ba, se aflase că senior Batiste făcuse și pușcărie pentru niscaiva lucruri urâte. Și mica viperă continua să-i arunce în față tot ce auzise prin casă și prin vecini, minciunile ticluite de neisprăviții din dugheana lui Copa, o întreagă urzeală de calomnii născocite de Pimentou, care pe măsură ce trecea timpul se simțea tot mai puțin îndemnat să-l atace fățiș pe Batiste și căuta să-l hărțuiască, să-l scoată din sărite și să-l rănească prin insulte. Dârzenia tatălui se trezi brusc în Roseta, care tremura și bâiguia de furie cu ochii injectați de sânge. Scăpă din mână ulciorul care se făcu cioburi, udându-le pe fetele din apropiere, și ele protestară în cor făcând o dobitoacă. Dar ce-i păsa ei acum de asemenea lucruri? Tatăl meu, strigă ea apropiindu-se de nerușinata aceea, tatăl meu hoț, mai spune odată și te pocnesc. Dar negricioasa nu mai putu să repete, căci se pomeni cu un pumn peste gură, înainte de a apuca să o deschidă, în vreme ce Roseta îi înfigea mâna cealaltă în coc. Împinsă de durere, înhăță și ea instinctiv părul bălai al țesătoarei și timpul de câteva minute rămaseră amândouă aplecate, țipând de durere și furie, cu fruntea aproape de pământ, trăgându-se una de alta de păr cu smucituri violente. Desprinse din ace, coadele se despletiră. Pletele lor bogate păreau niște stindarde războinice, nu fluturând victorioase, ci răvășite și zgâlțuite de mâini vrășmașe. Dar Roseta, mai puternică sau mai înfuriată, izbuti să scape și continuă să-și târască adversara, intenționând poate să-i dea o lovitură zdravănă, căci cu mâna liberă se lupta să-și scoată un pantof, când se întâmplă ceva nemaipomenit, revoltător, brutal. Fără să se fi înțeles dinainte, dar ca și cum toată ura familiilor, vorbele și ocările auzite acasă s-ar fi trezit deodată în ele, fetele celelalte se repeziră pe neașteptate asupra fiicei lui Batiste. Hoațo, hoațo! Roseta nu se mai vedea dintre brațele amenințătoare. Fața îi era toată zgâriată. Copleșită de atâtea lovituri nu putea nici să cadă, căci strânsoarea dușmancelor o ținea în picioare. Dar, înghiontită din toate părțile, se rostogoli până la urmă pe treptele alunecoase și se izbi cu fruntea de o muchie de piatră. Sânge! Parcă ar fi aruncat cu o piatră într-un copac plin de păsări. O luară toate la fugă, care încotro, cu ulcioarele pe cap, și în scurtă vreme, lângă fântâna reginei nu mai era nimeni în afară de biata Roseta, care, cu părul despletit, fusta sfâșiată, fața plină de sânge și praf, o porni plângând spre casă.
Cum mai țipă maică-sa de spaimă când o văzu intrând și cum se mai văită când auzi ce se petrecuse. Oamenii aceia erau mai răi ca păgânii. Doamne, Doamne, era oare cu putință o asemenea fără de lege printre creștini? Nu le era de ajuns celor din Huerta că bărbații îl hărțuiau pe bietul ei Batiste, aducând mărturii mincinoase în fața tribunalului ca să-l pună pe nedrept la amendă. Acum începeau și fetele lor să o persecute pe biata Roseta, de parcă nenorocită ar fi avut vreo vină. Și toate astea pentru ce? Pentru că încercau să trăiască muncind, fără să supere pe nimeni, așa cum e vrerea lui Dumnezeu. Batiste, când își văzu fata plângând și plină de sânge, păli și o luă înspre drum, cu privirile țintă la casa lui Pimento, al cărei acoperiș se zărea pe deasupra trestiilor. După câțiva pași se opri însă și până la urmă o mustră cu blândețe pe Roseta. Întâmplarea asta să o învețe minte să nu mai iasă la plimbare prin Huerta. Ei trebuiau să evite orice apropiere cu ceilalți, să trăiască uniți la oaltă în casa lor, să nu se dezlipească de ogorul acela care era viața lor. Aici, acasă, dușmanii n-aveau să cuteze să vină după ei. Capitolul 6. Trecând dimineața, ori după amiaza pe lângă moara cu lanț, de pe drumul care ducea spre mare, locuitorii Huertei auzeau o rumoare ca de viespar, un zumzet de stup. O perdea deasă de plopi străjuia mica piață. Drumul se lărgea în fața îngrămădirii de acoperișuri vechi, pereți crăpați și obloane negrite care alcătuiau moara, o clădire străveche și dărăpânată, ridicată peste canalul de irigație și proptită pe doi stâlpi groși, printre care se prăvălea într-o cascadă spumegândă șuvoiul de apă. Zvonul tărăgănat și monoton care răzbătea printre copaci venea de la școala lui Don Hoschin, adăpostită într-o căsuță ascunsă de șirul de plopi. Cu toate că îndeopște învățătura nu e găzduită în palate, n-a avut poate niciodată parte de un sălaș mai păcătos decât acesta. Era o casă veche în care lumina nu pătrundea decât pe ușă, ori prin crăpăturile acoperișului. Pereții erau de un alb îndoielnic pentru că nevasta învățătorului, o femeie obeză care nu se dezlipea de taburetul ei de paie, își petrecea ziua ascultând și admirând tot ce spunea soțul ei. Câteva bănci, 3 planșe de carton cu literele alfabetului, murdare, cu colțurile rupte, lipite de perete cu pap, iar în încăperea de lângă clasă câteva mobile vechi și prizărite, care păstrau urmele unor numeroase perindări prin diferite colțuri ale țării. În toată casa nu exista decât un singur obiect nou. Varga lungă de trestie pe care învățătorul o ținea după ușă, înlocuind-o la fiecare 2 zile cu alta din stufărișul învecinat. Noroc că cu marfa aceasta ieșea atât de ieftin la socoteală, căci se strica lesne pe capetele tari și tunse ale micilor sălbateci. Cărți nu erau decât vreo 3 în toată clasa. Un singur abecedar pentru toți. La ce bun mai multe? Aici domnea metoda arabă. Repetarea în cor până ce noțiunile, ciocănite într-una, intrau în căpățânile acelea tari. Din pricina asta, de dimineață până seara, se revărsa pe ușa coșmeliei un ison plicticos de care își bătea joc tot păsăretul din împrejurim. Tatăl nostru, care le ești în ceruri, Sfântă Fecioară, 2 ori 2, 4, iar vrăbiile, sticleții și ciocârliile, care fugeau de copii ca de dracu când îi vedeau în pâlcuri pe poteci, se lăsau cu toată încrederea prin copacii din apropiere. Ba, chiar se plimbau țopăind cu piciorușele lor sprintene prin fața școlii, râzându-și cu triluri zgomotoase de dușmanii lor înverșunați, pe care îi vedeau acum în colivie sub amenințarea trestiei, osândiți să le privească pe furiș, fără să se poată mișca, îngânând de zor un viers atât de urât și plicticos. Din când în când, corul amuțea și atunci se înălța impunătoare vocea lui Don Hoschin, revărsând șuvoiul lui de învățătură. Câte sunt la număr sfintele taine? 2 ori 7 cât fac? Și rare ori era mulțumit de răspunsuri. Dumneavoastră sunteți niște dobitoci. Vă zgâiți la mine de parcă v-aș vorbi grecește, iar eu vă tratez cu toată delicatețea ca într-un colegiu de la oraș, ca să învățați bunele maniere și să puteți vorbi ca oamenii. Ce să mă mai mir, aveți cui semăna. Sunteți la fel de neciopliți ca și domnii părinți ai dumneavoastră, care vorbesc de parcă ar lătra, au bani să meargă la cârciumă, dar născocesc tot felul de pretexte ca să nu-mi plătească sâmbăta cei 2 cuartos ce mi se cuvin. Cuarto este o veche monedă spaniolă de aramă, echivalent cu 3 centime dintr-o peseta.
și se plimba prin încăpere indignat, mai ales când se plângea de aceste neglijențe. Rezultatul lor se putea constata până și din aspectul persoanei lui, care era parcă împărțită în două. În partea de jos, sandalele rupte, întotdeauna pline de noroi, pantaloni vechi de velur, mâini aspre și bătătorite, păstrând în crăpăturile pielii urma țărânii din grădinița lui, un răzor cu zarzavaturi care se afla în fața casei și care adeseori era unica resursă de hrană. Dar de la brâu în sus se vedea boieria, demnitatea de apostol al instrucțiunii, cum spunea el. Ceea ce îl deosebea de toți oamenii din partea locului, niște biete râme nedezlipite de brazdă, era cravata în culori țipătoare pe plastronul murdar, mustața sură și aspră care îi tăia în două chipul fălcos și roșcovan și o caschetă albastră cu cozoroc de mușama, amintire de la vreuna din multele slujbe pe care le practicase în viața lui aventuroasă. Asta îl făcea să mai uite de sărăcie. Îndeosebi cravata apodoabă cum nu mai avea nimeni prin împrejurimi și pe care el o purta ca un semn de supremă distincție, un fel de lână de aur a Huertei. Țăranii din partea locului îl respectau pe Don Joschin, deși se arătau îndărătnici când era vorba să-i ușureze mizeria. Câte mai văzuse omul ăsta, cât mai colindase prin lume, când împiegat la căile ferate, când agent fiscal prin cele mai depărtate provincii ale Spaniei, ba se spunea că ar fi fost și jandarm prin Cuba. Într-un cuvânt, un grangur ajuns acum la Ananghie. Don Joschin, zicea voluminoasa lui nevastă, care căuta cu multă râvnă să-i susțină prestigiul, nici când n-a dus-o așa de greu. Suntem de familie foarte bună, numai nenorocul ne-a adus aici. Pe vremuri vânturam banii cu lopata. Și cu metrele din Huerta, deși îl păgubeau fără scrupule, uitând în câte o sâmbătă să trimită cei 2 cuartos la școală, îl respectau pe Don Joschin ca pe o ființă superioară, îngăduindu-și doar o ușoară ironie la adresa surtucului verde ajustat pe talie, cu care se îmbrăca în zilele de sărbătoare când cânta în corul bisericii din Alboraia. Împins de sărăcie, se pripășise aici cu consoarta lui grăsană și blajină, așa cum s-ar fi putut pripăși oriunde aiurea. Îl ajuta pe notarul din satul vecin la lucrări suplimentare, prepara din ierburi știute numai de el niște fierturi care făceau minuni prin casele țăranilor. Toată lumea recunoștea că omul ăsta știe multe. Iar el, fără titlu de învățător, dar fără nicio grijă că i-ar da cuiva prin cap să-i ia o școală care nu-i asigura nici măcar pâinea, izbutea cu bâta și buchereala să-i facă să silabisească și să stea smirnă pe toți puștii între 5 și 10 ani, care în zilele de sărbătoare zvârleau cu pietre în păsărele, furau fructe și fugăreau câinii pe drumurile Huertei. De unde era învățătorul? O știau toate cu metrele, de foarte departe, de dincolo de bostănărie. Alte lămuriri ar fi fost de prisos, căci pentru cunoștințele geografice ale Huertei, oricine nu vorbea în dialect valencian era din părțile bostănăriei. Nu era treabă ușoară strădania lui Don Joschin de a se face înțeles de elevii lui și a-i obișnui cu limba castiliană. Notă, dintre diferitele dialecte care se vorbeau în Spania, cel castilian a devenit limba literară, deosebindu-se destul de mult de dialectele vorbite în restul țării. Erau printre ei unii care și după 2 luni de școală tot mai holbau ochii și se scărpinau la ceafă, neînțelegând de fel ce voia învățătorul să spună cu niște vorbe, nici când auzite de ei pe acasă. Fiecare cuvânt pe care învățăceii lui îl pronunțau greșit și nu rosteau unul ca lumea, îl făcea să pufnească și să-și ridice cu indignare brațele până la tavanul afumat al încăperii. Era mândru de politețea cu care își trata elevii. Casa aceasta umilă, le spunea el celor 30 de puști îngrămădiți în băncile strâmte, ascultându-l mai de plictiseală, mai de frica vergii, dumneavoastră trebuie să o priviți ca pe un templu al politeții și bunei creșteri. Ce zic un templu? Este făclia care străluce și alungă întunericul barbariei din această Huerta. Ce-ați fi dumneavoastră fără mine? Niște vite, iertați-mi cuvântul, întocmai ca domnii părinții ai dumneavoastră pe care nu vreau să-i jignesc. Dar cu ajutorul lui Dumnezeu, dumneavoastră veți ieși de aici niște persoane educate, care să știe oricând cum să se poarte, de vreme ce ați avut norocul să dați peste un învățător ca mine. Nu este așa? Și băieții, încuvințând, dădeau atât de energic din capete, încât și le mai și ciocneau uneori între ei.
iar nevastă sa, mișcată de imaginea templului și făcliei, se oprea din împletit și își împingea mai înapoi taburetul de paie ca să-și învăluie soțul într-o privire plină de admirație. Don Hoschin li se adresa cu o deosebită politețe acelor ștrengari jegoși, desculți și cu cămașa scoasă din pantaloni. Ia să vedem, domnule de Liopis, poftește dumneata. Și domnul de Liopis, un pici de 7 ani, cu nădragii în vine, prinși într-o singură bretea, ieșea din bancă și se oprea în fața învățătorului, trăgând cu ochiul la temuta vargă. Mă uit de nu știu când cum te scobești dumneata în nas și faci cocoloașe. Urât obicei, domnule de Liopis, ascultă ce-ți spune învățătorul dumitale. De rândul ăsta treacă de la mine, pentru că ești silitor și știi tabla înmulțirii. Dar învățătura nu e mare lucru dacă nu este însoțită de buna creștere. Nu uita asta, domnule de Liopis. Iar autorul cocoloașelor aproba orice, bucuros că scapă cu o muștruluială fără bătaie. Dar un alt prichindel, care era vecin de bancă și pe semne că îi purta vreo pică mai veche, văzându-l în picioare și cu dosul la îndemâna lui, îi trase pe furiș o ciupitură. Au, domn profesor, țipă băiatul. Bodecal mă ciupe. Ce explozie de furie pe don Hoschin! Nimic nu-l scotea mai rău din sărite decât năravul băieților de a se striga după porecla tatălui sau de a născoci altele noi. Cine e Bodecal? Domnul de Peris vrei poate să spui. Ce mod de a vorbi, Dumnezeule mare! Parcă am fi la cârciumă. Dacă ai zice Barembot, de cal. Poftim de te omoară dăscălindu-i pe tâmpiții ăștia, vitelor. Și înhățând trestia, începu să le ardă la lovituri șuierătoare, unuia pentru ciupit, altuia pentru exprimare improprie, cum zicea pufnind don Hoschin, continuând să lovească atât de orbește cu varga, încât ceilalți băieți se înghesuiau în bănci, se chirceau, ascunzându-și care mai de care capul după umărul vecinului. Unul mai mititel, mezinul lui Batiste, înspăimântat de vâjuitul joardei, se scăpă în pantaloni. Asta îl potoli pe profesor, făcându-l să-și redobândească solemnitatea pierdută, în vreme ce elevii ceilalți își astupau nasul. Donia Pepa, îi spuse el nevestisii, ia-l pe domnul de Boruli, care nu se simte bine, du-l în curtea școlii și spală-l. Iar Grăsana, care avea oarecare afecțiune pentru cei 3 băieți ai lui Batiste, fiindcă plăteau regulat în fiecare sâmbătă, îl luă de mână pe domnul de Boruli, care, plângând de frică, ieși din clasă, clătinându-se pe piciorușele lui subțiri, arătându-și fundul rupt al pantalonilor, împodobit și de altceva decât de poalele cămășii. Odată lichidate asemenea incidente, buchiseala începea din nou, iar șirul de plopi părea să se înfioare de plictiseală, tot cernând printre crengi acel ison monoton. În unele după amiezi se auzea un clinchet tânguios de tălângi și toată clasa tresălta de bucurie. Se apropia turma lui Moștomba. Știau cu toții că atunci când venea bătrânul cu oile lui, era rost de câteva ceasuri de recreație. Păstorul era tare vorbăreț din fire, dar nici învățătorul nu rămânea mai prejos. Se puneau pendelete la taifas, iar elevii ieșeau din bănci ca să-i asculte mai de aproape, ori se duceau să se joace cu oile care pășteau iarba pe talazurile învecinate. Bătrânul îi era foarte simpatic lui don Hoschin. Umblase prin lume, ținea să fie politicos vorbindu-i întotdeauna în castiliană, se pricepea la ierburi de leac, dar nu căuta să-i răpească clienții. Într-un cuvânt, se dovedea a fi singura persoană din Huerta demnă de a întreține relații cu el. Apariția lui era întotdeauna precedată de aceea a oilor, care își vreau capul pe ușa clasei, amiroseau curioase și se retrăgeau cu un fel de dispreț, lămurite că acolo nu se află altă hrană, afară de cea intelectuală care nu făcea multe parale. Apoi se ivea Moștomba, pășind fără teamă prin acele locuri bine cunoscute, dar cu toiagul înainte, singurul ajutor al ochilor săi aproape stinși. Se așeza pe banca de cărămizi alături de Donia Pepa și cei mai măricei din clasă se apropiau treptat, făcând cerc în jurul lor. Moștomba, care și pe drum vorbea tot timpul cu oile, o lua întâi mai domol, ca unul care se sfiește să-și dea în vileag cu surul. Dar limbuția învățătorului îi dădea curaj și curând se avânta în noianul veșnicelor lui povestiri.
Se plângea că lucrurile merg prost în Spania, înșira veștile aduse de cei care veneau de la oraș. Tuna și fulgera împotriva guvernelor păcătoase din vina cărora recoltele erau așa de proaste și ajungea apoi la obișnuitul lui cântec. Altădată, Don Hoschin, pe vremea mea, era altfel. Dumneavoastră n-ați apucat acele timpuri, dar și cele pe care le-ați trăit erau mai bune decât astea de acum. Mergem din rău în mai rău. Ce o să mai vadă toți copiii ăștia când or fi mari? Era știut lucru că așa își începea el povestea. Să ne fi văzut dumneavoastră pe noi, partizanii lui Flaire. Păstorul nu fusese niciodată în stare să zică fraile. Fraile în limba spaniolă înseamnă călugăr. Aceia erau cu adevărat spanioli. Acum nu mai sunt decât niște fanfaroni în cârciuma lui Copa. Eu aveam 18 ani, un coif cu un vultur de aramă pe care îl luasem de la un soldat mort și o pușcă mai mare decât mine. Și ce să mai zic de Flaire? Ce om! Acum se vorbește de cutare și cutare general. Vorbe și iar vorbe. Pe atunci, alături de popa nevot, altul nu mai avea ce căuta. Să-l fi văzut cu anteriul sumesc, călare pe iapa lui, cu o sabie încovoiată și pistoalele la brâu. Ce ne mai vânturam? Când aici, când în provincia Alicante, când pe lângă Albacete. Se țineau într-una după noi. Dar noi, când prindeam vreun franțuz, praf îl făceam. Parcă-i văd și acum. Musiu, pardon, iar eu harș cu baioneta. Stafidit cum era, își umfla pieptul, ochii stinși îi luceau ca două scântei prizărite. Repezea toiagul de parcă ar mai fi străpuns și acum vrășmașii. Apoi urmau povețele. Din bătrânul Blajin ieșea la iveală bărbatul aprig, cu inima aspră, călit într-un război fără cruțare. Se arătau instinctele lui primitive, închegate în anii tinereții și neatinse de scurgerea timpului. Băieților le vorbea în valenciană, împărtășindu-le rodul experienței lui. Să-l asculte pe el care dăduse piept cu dușmanul. Trebuie să aștepți mingea ca la pelota și când îți vine la îndemână să tragi cu putere. În timp ce dădea asemenea sfaturi aprige, își mijea ochii care din fundul orbitelor adânci păreau niște stele pe ducă gata să scapete. Povestea cu o înverșunare senilă trecutul de lupte din Huerta, cu ambuscade și vicleșuguri, și arăta un total dispreț față de viața semenilor săi. Învățătorul, de teamă ca toate acestea să nu strice moralul elevilor, schimba subiectul, aducând vorba despre Franța, calul de bătaie al lui Moș Tomba. Era un subiect despre care avea ce spune ceasuri în șir. Cunoștea țara aceea de parcă s-ar fi născut acolo. Când Valencia se predase mareșalului Suchet, fusese dus prizonier la oaltă cu câteva mii de oameni într-un oraș mare din Franța, Toulouse. Notă. Louis Gabriel Suchet, 1772-1826, general al lui Napoleon în timpul războiului de cucerire a Spaniei. Și amesteca în vorbă stâlcite îngrozitor cuvintele franțuzești pe care și le mai putea aminti după atâta amar de ani. Ce țară! Acolo bărbații poartă niște pălării albe și păroase, redingote colorate cu gulerul până la urechi și cizme înalte ca la cavalerie. Femeile niște fuste ca teaca de flaut, atât de strâmte încât scot la iveală tot ce se află pe dedesubt. Și dădea zor cu îmbrăcămintea și obiceiurile din timpul Imperiului, închipuindu-și că toate astea mai existau încă, iar Franța de acum era ca la începutul veacului. În timp ce își depăna amintirile, învățătorul și nevastă să-l ascultau cu atenție, iar unii băieți, profitând de recreația neașteptată, se depărtau de școală, atrași de oi, care fugeau de ei ca de dracu. Le trăgeau de coadă, le apucau de picioarele dinapoi, silindu-le să umble pe cele dinainte. Le dădeau de arostogolul pe talazuri, ori încercau să le încalece, aruncându-se dintr-un salt pe spinarea lor murdară. În zadar protestau bietele dobitoace cu behăieli jalnice, căci păstorul, care tocmai povestea cu încântare agonia ultimului francez ucis de el, nu le auzea. Și cam cât ți-ai nimicit?" întreba învățătorul la sfârșitul istorisirii. Ca la vreo 120-130, nu mi-amintesc bine."
Cei doi soți se priveau zâmbind. De la ultima conversație mai adăugase 20 de francezi. Pe măsură ce treceau ani, îi sporeau și isprăvile și numărul victimelor. Băicărelile turmei atrăgeau în sfârșit atenția învățătorului. Domnii mei, le striga el îndrăzneților săi discipoli în vreme ce apuca Varga, ia poftiți încoace. Vă închipuiți cumva că n-aveți altceva de făcut decât să vă petreceți ziua cu distracții? În lăcașul acesta se muncește. Și ca să o dovedească printr-un exemplu, învârtea Varga de-a mai mare dragul, vârând cu lovituri toată turma de prichindei jucăuși în țarcul înțelepciunii. Cu îngăduința dumneavoastră, moștomba, trebuie să-mi continui lecția. Au trecut mai bine de 2 ceasuri de când tot vorbim. Și în vreme ce păstorul, salutat cu politețe, mâna oile către moară, pentru a-și depăna și pe acolo poveștile, la școală începea iar litania cu tabla înmulțirii, care pentru elevii lui Don Hoschin era culmea cea mai înaltă a învățăturii. La sfințitul soarelui, băieții intonau ultima cântare, aducând mulțumiri lui Dumnezeu pentru că îi ajutase luminându-i. Apoi își lua fiecare săculețul de merinde, căci distanțele în Huerta fiind destul de mari, copiii plecau dimineața de acasă cu de-ale gurii și își petreceau toată ziua la școală. Asta le dădea prilej unor dușmani ai lui Don Hoschin să pretindă că învățătorul își pedepsea bucuros elevii dișmuindu-le merindea, pentru a împlini astfel lipsurile din bucătăria Doniei Pepa. Vinerea, când plecau de la școală, ascultau regulat aceeași cuvântare. Domnii mei, mâine e sâmbătă. Amintiți-le asta, doamnelor mame ale dumneavoastră, și înștiințați-le că cine nu va aduce mâine cei 2 quartos nu va intra în clasă. Ți-o spun în mod special, dumitale, domnule de cutare, și dumitale, domnule de cutărică, și înșira astfel vreo duzină de nume. Sunt 3 săptămâni de când dumneavoastră nu mi-aduceți salariul cuvenit și în felul acesta învățătura nu e cu putință, nici știința nu poate da roade și nici nu se poate combate cu avânt barbaria înnăscută a acestor locuri. Eu vă dau totul, cunoștințele mele, cărțile mele, și privea la cele 3 bucoavne pe care nevastă sa le aduna cu grijă ca să le pună bine în vechiul scrin, iar dumneavoastră nu aduceți nimic. V-am spus, cel care vine mâine cu mâna goală nu mai trece pragul acesta. Să ia aminte, doamnele mame. Băieții se așezau în rând, perechi, ținându-se de mână, întocmai ca la colegiile din Valencia, ce credeți dumneavoastră? Și ieșeau din clasă după ce sărutau mai întâi mâna aspră a lui Don Hoschin, îngânând toți, fără greș, când se apropiau de el. Rămâneți cu bine, pe mâine dacă o vrea Dumnezeu. Învățătorul îi însoțea până în piațeta din fața morii, care era o răspântie de drumuri și poteci, iar aici rândul se desfăcea în grupuri mici, care se îndreptau către diferite puncte ale câmpiei. Luați seama, domnii mei, eu stau de pază, striga Don Hoschin drept ultimă povață. Nu cumva să furați fructe, să dați cu pietre ori să săriți peste canale. Eu am o pasăre care îmi spune tot. Dacă mâine aflu ceva urât, o să joace Varga pe spinările voastre ca un drac. Și din mijlocul pieței urmărea multă vreme cu privirea grupul cel mai numeros care se îndrepta spre Alboraia. Aceștia erau elevii care plăteau cel mai regulat. Printre ei se aflau și cei 3 fii ai lui Batiste, pentru care drumul devenea adesea un adevărat calvar. Ținându-se toți 3 de mână, căutau să rămână în urma celorlalți băieți, care, locuind în casele din vecinătatea lor, nutreau față de Batiste și familia lui aceeași ură ca și părinții lor și nu pierdeau niciun prilej de a le face șicane. Cei 2 mai măricei știau să se apere și, mai mult sau mai puțin juliți, izbuteau chiar să iasă biruitori în unele împrejurări. Dar cel mai micuț, Pascoalet, un copilaș durduliu cu burticică, de numai 5 anișori, și pe care maică-sa îl iubea nespus pentru blândețea și gingășia lui, și se gândea să-l facă preot, începea să plângă de cum își vedea frații încăierându-se în bătălii crunte cu tovarășii lor. Adeseori cei 2 mai mari ajungeau acasă asudați și plini de praf, de parcă s-ar fi tăvălit pe jos cu pantalonii rupți și cămașa sfâșiată.
Erau urmele bătăliei. Mezinul povestea pățania plângând, iar mama îi mai oblojea pe cei mari, apăsându-le un ban de aramă pe cucuiul pricinuit de vreo piatră vrăjmașă. Teresa se înfurie aflând de atacurile îndreptate împotriva copiilor ei și, fiind o femeie crescută la țară, aspră și curajoasă, nu se liniștea decât auzind că ei știuseră să se apere, venind dușmanului de hac. Pentru numele lui Dumnezeu să aibă grijă însă în primul rând de Pascoalet, iar fratele cel mare, indignat de istorisirile celor mici, făgăduia o ciomăgeală zdravănă întregii șleachte de dușmani când îi va ieși în cale. În fiecare seară, de îndată ce Don Hoschin pierdea grupul din ochi, începeau ostilitățile. Dușmanii, fii sau nepoții ai celor care la cârciumă jurau să-l nimicească pe Batiste, micșorau pasul ca să reducă distanța dintre ei și cei trei frați. Cuvintele învățătorului le mai răsunau încă în urechi. Amenințarea cu blestemata de pasăre care vede tot și spune tot. Unii făceau haz neîncrezători, dar râdeau mânzește. Omul acela știa atâtea. Dar pe măsură ce se depărtau, amenințările învățătorului își pierdeau puterea. Începeau mai întâi să alerge în jurul celor trei frați, să se fugărească râzând, pretext viclean sugerat de ipocrizia instinctivă a copiilor, pentru a le da brânci întreagă cu sfânta dorință de a-i rostogoli în canalul de la marginea drumului. Apoi, când epuizau fără succes încercările de acest fel, începeau să le tragă din fugă pumni după ceafă și să-i păruiască. Hoților, hoților! Și aruncându-le o cara, îi trăgeau de urechi și o luau la goană, pentru ca ceva mai încolo să se întoarcă și să repete aceeași insultă. Calomnia asta, născocită de vrășmașii tatălui lor, era lucrul care îi înfuria cel mai mult pe băieți. Cei doi mai mari uitau de Pascoalet, care se adăpostea plângând după vreun copac, puneau mâna pe câte o piatră și bătălia se încingea în mijlocul drumului. Pietrele șuierau printre crengi, stârnind o ploaie de frunze, izbindu-se de trunchiuri și talazuri. Câinii ieșeau lătrând cu îndârjire, atrași de zgomotul luptei, iar femeile din pragul caselor ridicau brațele la cer strigând indignate. Blestemaților, împielițaților! Asemenea zavere îl mâniau pe Don Hoschin și îl făceau în ziua următoare să-și rotească fără milă varga. Ce-o să zică lumea de școala lui lăcașul bunei cuvințe? Bătălia nu lua sfârșit decât când trecea vreun căruțaș care punea mâna pe bici sau când ieșea din casă vreun bătrân cu reteveiul în mână. Agresorii o luau la fugă, se risipeau și, căindu-se de isprava lor când se vedeau singuri, se gândeau cu groază, trecând cu ușurința copiilor de la o stare la alta, la pasărea care știa tot și la ceea ce le va pregăti Don Hoschin pentru a doua zi. În vremea asta, cei trei frați își vedeau de drum, frecându-și cucuiele căpătate în luptă. Într-o seară, biata nevasta lui Batiste strigase cu glas mare către Dumnezeu și sfinții lui, văzând halul în care îi se întorseseră copiii acasă. În ziua aceea bătălia fusese înverșunată. Ah, blestemații! Cei doi mai mari erau plini de vânătăi, ca de obicei. Nu era lucru de mirare. Dar cel mititel, sfințișorul, cum îl mângâia maică-sa, era udlioarcă din cap până în picioare și plângea tremurând de spaimă și de frig. Copiii, înrăiți, îl rostogoliseră într-un canal cu apă stătută, de unde îl scoseseră frații lui plin de un mâl scârbos. Teresa îl culcă în patul ei când văzu că micuțul nu contenea să-i tremure în brațe, agățându-i se de gât și îngânând cu un glășcior care semăna abehăit. Mamă, mamă! Mama a început iar să bocească. Doamne, dă-ne putere să îndurăm! Blestemații, cu mic, cu mare, își puseseră cu adevărat în gând să-i prăpădească. Capitolul 7. Trist și încruntat, de parcă ar fi mers la o înmormântare, Batiste porni spre Valencia într-o joi dimineață. Era zi de târg pe malul râului și el purta la brâu, umflat ca o gâlcă, săculețul de pânză cu rămășițele economiilor sale. Nenorocirile curgeau gârla asupra lui. Nu mai lipsea decât să se prăbușească acoperișul peste ei și să-i strivească pe toți. Ce oameni! În ce viespari intrase! Pascoalet, mezinul, era din ce în ce mai bolnav,
Tremura scuturat de friguri în brațele mamei, care plângea într-una, iar medicul venea de 2 ori pe zi să-l vadă. Pe scurt, o boală care avea să-l coste între 12 și 15 duros, o nimica toată. Cel mare, Batistet, aproape că nu mai putea trece dincolo de hotarele ogorului. Mai umbla și acum cu cataplasme la cap și cu fața brăzdată de zgârieturi, în urma crâncenei bătălii pe care o purtase într-o dimineață cu alți băieți de vârsta lui, care, ca și el, se duceau la Valencia să adune bălegar. Toți ticăloșii din împrejurim se uniseră împotriva lui și bietul băiat nu mai putea să se arate pe drum. Ceilalți 2 nu se mai duceau la școală de frica încăierărilor cărora trebuiau să le facă față la întoarcere. Iar Roseta, sărmana fată, era cea mai abătută dintre toți. Cu chipul întunecat și privirile aspre, tatăl îi amintea fără cuvinte că trebuia să-și ascundă jalea, dat fiind că mâhnirea ei însemna o încălcare a autorității lui părintești. Dar în sinea lui blajinul Batiste deplângea tristețea bietei fete. Pusese și el tânăr și știa cât de apăsătoare sunt mâhnirile dragostei. Lucrurile ieșiseră la iveală. După faimoasa încăierare de la Fântâna Reginei, în toată Huerta nu se mai vorbise timp de câteva zile decât despre dragostea dintre Roseta și nepotul lui Moștomba. Măcelarul din Alboraia tuna și fulgera împotriva argatului său. Ah, derbedeul, abia acum înțelegea el de ce-și uita de îndatoriri, de ce-și pierdea seriile rătăcind prin Huerta ca un țigan. Domnișorul își îngăduise să aibă o logodnică, de parcă ar fi fost în stare să o întrețină. Și ce logodnică, Sfinte Dumnezeule! Să-i fi auzit pe mușterii când pălăvrăgeau lângă teșgheaua lui. Toți spuneau același lucru. Se mirau că un om ca el, bun creștin, respectat și fără alt cusur decât că ciupea nițel la cântar, îngăduia ca sluga să îi se înhăiteze cu fata vrășmașului Huertei, un om hapsân despre care se zicea că făcuse și pușcărie. Și cum în mintea burtosului negustor povestea asta era o rușine pentru prăvălia lui, de câte ori auzea șoșotelile cu metrelor, se înfuria, amenințându-l cu cuțitul pe sfiosul argat, sau locăra pe Moș Tomba că nu-și strunește derbedeul de nepot. Concluzia. Măcelarul îl dăduse pe băiat afară, iar bunicul îi găsise un loc la Valencia, în prăvălia altui casap, cu rugămintea să nu-i dea liber nici măcar în zilele de sărbătoare, ca să nu înceapă iar să o aștepte în drum pe fata lui Batiste. Tonet plecase supus, cu ochii înlăcrimați, ca mieii pe care îi târâse de atâtea ori sub cuțitul stăpânului. Nu o să se mai poată întoarce în Huerta. Biata fată plângea pe furiș acasă în odaia ei, silindu-se să nu-și dea în vileag durerea față de mamă sa, care, hărțuită de atâtea necazuri, se arăta neînțelegătoare, și față de tatăsu, care amenința să o facă bucăți dacă își mai lua vreun iubit, dând iarăși prilej de vorbă gurilor rele din vecinătate. Așa aspru și amenințător cum era, pe Batiste îl durea cel mai mult dintre toate nenorocirile lui, deznădejdea bietei fete care își pierduse pofta de mâncare, era trasă la față și cu ochii încercănați. Se străduia să pară indiferentă, dar aproape că nu mai dormea. Asta nu o împiedica însă ca în fiecare dimineață să plece punctual la fabrică, cu o ceață în priviri care dovedea că gândurile îi rătăceau departe și că în sinea ei era mereu cufundată în visuri. Erau oare cu putință atâtea nenorociri? Da, ba chiar mai veneau și altele. În casa aceea nici dobitoacele nu scăpau de atmosfera otrăvită de ură care părea că plutește deasupra acoperișului ei. Dacă nu le stâlceau în bătaie, le făceau fără îndoială farmece. Și de aceea bietul morut, bătrânul cal, care făcea parcă parte din familie, cel ce purtase pe drumuri ca la balâcul lor sărăcăcios și copiii în cursul peregrinărilor impuse de mizerie, slăbea văzând cu ochii în grajdul nou cel mai bun adăpost din lunga lui viață de muncă. Se purtase ca o ființă de încredere în timpurile cele mai grele, când imediat după sosirea lor acolo trebuise să are pământul acela blestemat, întărit piatră după 10 ani de paragină. Când trebuise să facă într-una drumuri la Valencia după molos de la dărâmături și lemnărie veche. Când hrana fusese pe spongi și munca istovitoare. Iar acum,
Când sub oblonul grajdului se întindea o pajiște mare de iarbă proaspătă, înaltă și unduitoare, toată numai pentru el, acum când își avea masa așternută cu acea învelitoare verde și mustoasă ca o gură de rai, acum când începea să se îngrașe, să îi se rotunjească crupa ciolănoasă și spinarea numai în noduri, se propădea pe negândite, fără să se știe de ce, poate în virtutea dreptului său incontestabil la odihnă, după ce-și scosese stăpânii la liman. Se culcase într-o bună zi pe paie, nevrând să mai iasă, privindu-l pe Batiste cu niște ochi sticloși și gălbui, care îi înghețau țăranului pe buze înjurăturile și ocările mânioase. Bietul morut parcă era om, nu animal. Amintindu-și de privirea lui, Batiste simțea adeseori că îi vine să plângă. Toată casa fusese răscolită de durere și nenorocirea aceasta îi făcuse să uite pentru moment de bietul Pascoalet, care zăcea scuturat de friguri. Plânsese și nevasta lui Batiste. Dobitocul acela, cu expresia lui blândă, văzuse venind pe lume pe mai toți copiii ei. Își amintea de parcă ar fi fost ieri cum îl cumpărase la târgul din Sagunto, mic, murdar, plin de zgaibe și jeg ca o gloabă de lepădat. Parcă le-ar fi murit cineva din familie. Și când veniseră cu căruța oamenii aceia uricioși ca să-i ducă leșul la caldera, spre a-i preface scheletul în oase de o albeață strălucitoare, iar carnea în îngrășământ fertil, copiii plânseseră luându-și din ușă rămas bun de la bietul morut, care se îndepărta cu picioarele țepene și capul bălăbănind. Iar mama, cuprinsă parcă de o presimțire înfricoșătoare, se aruncase cu brațele întinse peste culcușul micului bolnav. Își amintea de copiii ei cum se strecurau în grajd, trăgând care mai de care de morut, și cum lua el parte cu o blândă îngăduință la toate jocurile lor. Îl vedea pe cel mititel așezat de taică sub pe spinarea ciolănoasă a animalului, izbind cu piciorușele în coapsele lustruite și strigând, "Di, di!" cu gângureala lui de prunc. I se părea Teresei că moartea bietului animal avea să lase în familie un gol, pe unde se vor mai duce și alții. Doamne, de-ar înșela-o presimțirile ei de mamă îndurerată, de-ar fi să se ducă numai animalul acela răbdător, de nu l-ar lua în spinare spre cer și pe bietul copilaș, așa cum îl purta înainte încleștat de coama lui pe potecile uertei în pas domol ca să nu-l răstoarne. Amărâtul Batiste, cu gândul mereu la atâtea nenorociri, frământându-se pentru copilul bolnav, calul mort, băiatul rănit și fata cu durerea ei mută, ajunse la periferia orașului și trecu podul Serranos. La capătul podului, pe un maidan dintre două livezi, în fața turnurilor octogonale care își înălțau pe deasupra copacilor arcadele ogivale, meterezele și cununa de creneluri, Batiste se opri trecându-și palmele peste obraj. Trebuia să se ducă la stăpânii lui, la feciorii lui Don Salvador, să le ceară ceva bani cu împrumut, pentru a împlini suma cu care să poată cumpăra alt cal în locul lui morut. Și cum curățenia e luxul săracului, se așeză pe o bancă de piatră să-și aștepte rândul pentru a scăpa de barba mare de 2 săptămâni, aspră și înțepătoare ca un mărăciniș care îi înnegrea obrajii. La umbra platanilor înalți funcționau frizeriile pentru țăranii din Huerta, bărbierii sub cerul liber. Câteva scaune cu tăblia de paie și brațe lustruite de atâta folosință, o sobiță pe care fierbea oala cu apă, ștergarele de o curățenie îndoielnică și câteva brice știrbe, care jupuiau pielea tăbăcită a mușteriilor cu un hârșit iritant, alcătuiau toată zestrea acestor așezăminte în aer liber. Niște flăcăi neciopliți, ce năzuiau să ajungă calfe la frizeriile din oraș, își făceau ucenicia aici și, în timp ce juleau obrajii sau ciunteau și jumuleau capetele, patronul făcea conversație sau citea ziarul cu glas tare mușteriilor așezați pe banca de pe promenadă, care l-ascultau impasibil cu bărbia proptită în palme. Când le venea rândul la scaunul de tortură, li se săpuneau obrajii cu o bucată de săpun negru, apoi dă-i și freacă până când făcea spumă. După aceea începea crâncenul bărbierit, cu tăieturile pe care clientul, cu fața mânjită de sânge, le îndura eroic. Ceva mai încolo țăcăneau foarfecele uriașe în veșnică mișcare, plimbându-se pe capul rotund al câte unui flăcău fudul, care ieșea ciuntit ca un câine de pripas.
Culmea eleganței era un ciuf lung pe frunte, iar jumătatea din spate a capului tunsă conștiincios la piele. Batiste scăpă destul de ușor cu rasul, în vreme ce, înfundată în jilțul de paie, asculta cu ochii aproape închiși lectura nazală și monotonă a jupânului, comentariile și explicațiile lui de om priceput în treburile obștești. Se alese doar cu 3 zgârieturi și o tăietură la ureche. Alteori fuseseră mai multe. Plăti o jumătate de real și intră în oraș pe poarta Serranos. După 2 ceasuri se întoarse înapoi și se așeză iar pe banca de piatră, printre ceilalți clienți, ca să mai asculte ce spunea jupânul bărbier până când venea ora târgului. Stăpânii îi împrumutaseră gologanii care îi mai lipseau ca să-și cumpere calul. Acum, grija de căpetenie era să deschidă bine ochii la alegere, să nu se pripească și să nu se lase înșelat de viclenia țiganilor, care, trecând prin fața lui cu animalele, coborau panta spre albia râului. 11. Târgul era pe semne întoi. Rumoarea confuză a unei forfote nevăzute ajungea până la Batiste. Nechezaturi și voci se ridicau din albia uscată a râului. El șovăia, stătea locului, ca omul care ar vrea să amâne clipa unei hotărâri importante. În cele din urmă se hotărâ să coboare la Iarmaroc. Albia râului Turia era, ca de obicei, aproape secată. Câteva șuvițe de apă scăpate din stăvilarele și canalele care înviorează câmpia șerpuiau făcând ochiuri și ostroave într-un sol prăfos, încins, vălurit, care semăna mai degrabă a deșert african decât a matcă de râu. La ceasul acela era cu totul scăldată în soare, fără o pată cât de mică de umbră. Căruțele țăranilor, cu coviltire de culoare deschisă, erau tăbărâte în mijlocul prundișului, iar de-a lungul malului, înșirate la rând, se aflau animalele scoase la vânzare. Catâri negri și îndărătnici, cu pături roșii pe spinare și crupe lustruite, fremătând de neastâmpăr. Cai de muncă, puternici, dar triști, ca niște sclavi condamnați la o veșnică trudă, privind cu ochii lor sticloși la toți cei care treceau, de parcă și-ar fi ghicit printre ei noul tiran, și iepe mici, neastâmpărate, scormonind țărâna cu copitele și smucind de hățul cu care erau priponite. La margine se aflau lepădăturile. Asini fără urechi, cu părul murdar și bube scârboase. Cei obidiți cu pielea ciuruită parcă de ciolanele colțuroase și descărnate. Catârce oarbe cu gât de barză. Toată scursoarea târgului, epave ale muncii, care cu spinarea brăzdată de lovituri, pântecul subt și juliturile umflate de înțepăturile muștelor verzi și burduhănoase, așteptau sosirea contractantului pentru lupte de tauri sau a cerșetorului căruia i-ar mai putea fi de vreun folos. Printre șuvițele de apă, în mijlocul albiei și pe malurile acoperite, datorită umezelii, de un strat firav de iarbă, se hârjonea o ceată de mânzoci neîmblânziți, cu coama lungă în vânt, târându-și cozile pe jos. Dincolo de poduri, pe sub arcadele lor de piatră, se vedeau cirezile de taur cu picioarele adunate sub ei, rumegând agale iarba pe care le-o aruncau paznicii, sau pășind lenevos în dorul pășunilor proaspete pe pământul încins, sau proptindu-se bătăios în copite, ori de câte ori fluiera la ei vreun ștrengar de pe parapet. Târgul se însuflețea din ce în ce mai tare. În jurul fiecărui cal pentru care începea tocmeala, se formau grupuri de țărani guralivi, în cămașă, gesticulând cu nuiele de frasin în mână. Țiganii uscățivi, tuciurii, cu picioare lungi și arcuite, cojoc cârpăciți și căciulă de sub care le scăpărau ochii strălucind ca de friguri, vorbeau într-una, suflând în obrazul cumpărătorului, de parcă ar fi vrut să-i ia ochii și să-l hipnotizeze. Uitați-vă bine la iapa asta, ia priviți ce linie are, parcă ar fi o domnișoară. Iar țăranul, neluând seama la laudele țiganului, sta în loc, gânditor și închis în sinea lui, se uita în pământ, se uita la dobitoc, se scărpina la ceafă și până la urmă zicea cu o tărie de om îndărătnic: Bine, dar mai mult nu dau. Când cădeau la învoială, mergeau să bea aldămașul, trăgându-se la adăpostul unui umbrar, unde o cumătră vindea pâinișoare pictate de muște și turna în pahare lipicioase băutură din niște sticle înșirate pe o masă de zinc.
Batiste se învârti de câteva ori printre animale, fără să ia seama la vânzători, care se și năpustiseră asupra lui, bănuindu-i intenția. Niciunul nu era pe plac. Vai, bietul morut! Ce greu era să-i găsească un urmaș! Dacă nevoia nu l-ar fi strâns cu ușa, ar fi plecat fără să cumpere nimic. I se părea că îi aduce o jignire răposatului, dând atenția celor dobitoace jigărite. În cele din urmă se opri în fața unui căluț alb, nu tocmai gras și nici prea arătos, cu niște rosături la picioare și înfățișare cam obosită. Un animal de muncă, dar care, în ciuda aspectului chinuit, părea puternic și de nădejde. Abia apucă să-și treacă palma pe crupa calului, că și răsăria alături un țigan îndatoritor și guraliv, purtându-se cu el de parcă l-ar fi cunoscut de când lumea. E o adevărată comoară, se cunoaște că vă pricepeți la cai. Și ieftin, cădem noi la învoială. Monote, poartă-l nițel ca să vadă domnul ce mândru pășește. Numitul Monote, un țigănuș cu fața plină de zgaibe, căruia îi se vedea dosul gol prin rupturile nădragilor, luă calul de căpăstru și o porni în goană peste hârtoapele prundișului, urmat de bietul animal, care alerga fără chef, sătul parcă de asemenea treabă prea des repetată. Lumea curioasă se adună de grabă în jurul lui Batiste și al țiganului, ce urmăreau cu privirea mersul animalului. Când Monote se întoarse cu calul, țăranul îl cercetă cu deamănuntul. Băgă degetele printre dinții lui galbeni, pipăi cu mâinile crupa, îi examină copitele și îl căută cu băgare de seamă între pulpe. Puteți să vă uitați, zicea țiganul, că doar pentru asta l-am adus. Curat ca lacrima, noi nu umblăm cu înșelăciuni, totul e la vedere. Nu dichisim animalele așa cum fac alții care îți face cald din măgar cât ai zice pește. L-am cumpărat săptămâna trecută și nici n-am căutat măcar să-i oblojesc juliturile de la picioare. Ați văzut doar cu ce sprinteneală pășește. Dar apoi când îl pui la căruță, nici elefantul n-are puterea lui. Aici la gât puteți vedea urmele. Batiste nu părea nemulțumit de rezultatul cercetării. Căută totuși să se arate scârbit, strâmbându-se și stupind. Ghinioanele lui de căruțaș îl învățaseră să se priceapă la cai și în sinea lui își râdea de unii cască gură care, luându-se după înfățișarea jigărită a animalului, îi spuneau țiganului că e numai bun de dus la crematoriu. Arăta trist și obosit ca orice animal de povară care trudește resemnat câtă vreme se poate ține pe picioare. Veni și momentul hotărâtor. L-ar lua, cât face? Pentru dumneavoastră care îmi sunteți prieten, zise țiganul pătându-l pe umăr, pentru dumneavoastră o persoană simpatică și care o să știe cum să se poarte cu asemenea comoară, o să vi-l lăsăm la 40 de duros ca să încheiem târgul. Batiste primi propunerea nerușinată cu liniștea omului obișnuit cu asemenea tocmeli și zâmbi cu șiretenie. Bine, de hatărul tău o să dau ceva mai mult decât face. Vrei 25? Țiganul ridică brațele cu o indignare teatrală, se trase înapoi câțiva pași, își scărmănă căciula și făcu tot felul de strâmbături caragioase ca să-și arate spaima. Maică precistă, 25 de duros! Păi nu v-ați uitat ce animal e ăsta? De furat să fie și tot nu s-ar da la asemenea preț. Dar la toate văicărelile lui, Batiste o ținea una și bună. 25, niciun ban mai mult. Iar țiganul, istovindu-și șuvoiul de comentarii, recurse la supremul argument. Monote, ia mai poartă calul, să se uite domnul bine la el. Și Monote o porni din nou, alergând și trăgând de căpăstru calul tot mai scârbit de atâtea plimbări. Ce mai mers, ha?" făcu țiganul. Parcă ar fi o marchiză la bal. Și ăsta face după dumneavoastră 25 de duros." Niciun ban mai mult," repetă omul încăpățânat. Monote, vino înapoi, e prea de tot." Și, prefăcându-se indignat, țiganul întoarse spatele cumpărătorului, ca și cum ar fi socotit de prisos să se mai tocmească. Dar văzând că Batiste pleca de-a binelea, îi trecu pe loc îmbufnarea. Hai, domnule, cum vă zice pe nume? Batiste? Aha, vedeți dumneavoastră, domnule Batiste, ca să vă arăt că eu țin la dumneavoastră și doresc să luați juvaierul ăsta, o să fac ce n-aș fi făcut pentru nimeni altul. Vă învoiți cu 35 de duros? Hai să ne înțelegem. Vă jur pe sănătatea mea că n-aș face asta nici pentru taică-miu.
De rândul ăsta, manifestările lui de revoltă fură și mai indignate când văzu că țăranul nu se învoia nici cu noua scădere a prețului, ci cu chiu cu vai îi oferea un spor de 2 duros. Așa de puțină dragoste vă trezește mărgăritarul ăsta? Păi n-aveți ochi să-l prețuiți? Hai, Monote, mai poartă-l odată. Dar Monote nu mai trebuie să-și scoată iarăși sufletul, căci Batiste se îndepărtă prefăcându-se că renunță la târguială. Rătăci prin târg, uitându-se de departe la alți cai, dar trăgând mereu cu coada ochiului la țiganul care, făcându-se și el că nu-i pasă, îl urmărea, îl pândea. Se apropie de un cal puternic cu părul strălucitor, pe care nici nu se gândea să-l cumpere, bănuind prețul pipărat. De cum își trecu palma pe crupa lui, simți la ureche o suflare fierbinte și o șoaptă. 33, pe sănătatea copilașilor dumneavoastră, nu ziceți ba. Vedeți că sunt om de înțeles. 28, spuse Batiste fără să se întoarcă. După ce se uită pe săturate la bidiviul cel frumos, o porni mai departe și, ca să se afle în treabă, asistă la tocmeala unei țărănci bătrâne pentru un măgăruș. Țiganul se întoarse lângă calul lui și îl privea de departe, scuturând cureaua căpăstrului, ca și cum l-ar fi chemat. Batiste se apropie agale, făcând pe distratul, uitându-se la podurile pe care treceau ca niște cupole mobile și colorate, umbreluțele deschise ale femeilor din oraș. Venise amiaza. Nisipul prundului dogorea, iar în aerul închis între parapete nu se simțea pic de adiere. În atmosfera aceea fierbinte și împâxită, soarele, căzând perpendicular, bășica pielea și ardea buzele. Țiganul făcu câțiva pași către Batiste, întinzându-i căpăstrul în semn de dare în primire. Nici ca mine, nici ca dumneavoastră. Hai cu 30 și Dumnezeu mi-e martor că n-am niciun câștig. 30, să nu ziceți ba că mor de ciudă. Haide, bateți palma. Batiste apucă funia și întinse mâna vânzătorului, care i-o strânse cu putere. Târgul se încheiase. Țăranul scoase de la brâu legăturica cu economii care îi umfla chimirul. O bancnotă pe care i-o împrumutase stăpânul, câteva monede de 1 duro, un pumn de gologan vârâți într-un fișic. După ce numără toți banii, trebuie neapărat să meargă cu țiganul sub umbrar să bea aldămașul și să-i dea câțiva bănuți lui Monote pentru cât alergase. V-ați ales cu juvaierul târgului. Azi e o zi cu noroc pentru dumneavoastră, domn Bautista. V-ați făcut cruce când ați pornit la drum și Maica Precistă v-a ajutat. A trebuit să mai bea încă un pahar cu care a făcut țiganul cinste și în cele din urmă, retezându-i potopul de laude și măguliri, luă calul de căpăstru și cu ajutorul sprintenului Monote încălecă pe deșelate, ieșind cu pas mărunt din iarmarocul zgomotos. Era mulțumit de animal, nu-și pierduse ziua. Abia dacă își mai amintea de bietul morut și simți mândria de proprietar când pe pod și pe drum câțiva oameni din Huerta întoarseră capul să-i cerceteze căluțul. Cea mai mare satisfacție o încercă însă trecând prin fața dughenei lui Copa. Își îndemnă bălanul să o ia voinicește la trap, ca un cal de rasă, și văzu cum în urma lui se iveau un prag pimentos și alți pieri de vară de prin partea locului, cu ochii holbați de uimire. Ticăloșii s-or fi convins acum că nu era ușor să se lege de el, că știa să se apere singur. Puteau să o vadă cu ochii lor, un cal nou, măcar de-ar putea pune capăt cu aceeași ușurință și necazurilor din casă. Grâul lui înalt și verde era ca un iaz cu unda fremătătoare la marginea drumului. Lucerna era grasă și răspândea o mireasmă care făcu să tremure nările calului. Nu se putea plânge de ogoarele lui. Dar în casă, acolo se temea el să nu pătrundă nenorocirea, tovarășa îndârjită a zilelor lui, care îl pândea gata să-și înfigă ghearele în el. Auzind tropotul calului, Batistet, cu capul înfășat în cârpe, ieși afară să-l apuce de căpăstru în vreme ce tatăl descăleca. Băiatul se arătă încântat de noul lor cal. Îl mângâie, îi vârâ mâinile între buze și, grăbit să pună stăpânire pe el, își sprijini un picior pe chișiță, se agăță de coadă și se urcă pe la spate ca un maur. Batiste intră în casa albă și dichisită ca întotdeauna, cu faianța luminoasă și toate lucrurile la locul lor, dar învăluită parcă în tristețe, ca un cavou curat și strălucitor. Nevasta ieși în ușa odăii cu ochii umflați și înroșiți, cu părul în dezordine, purtând pe chipul obosit urmele multor nopți de veghe. Doctorul tocmai plecase.
Ca de obicei, nădejdile erau tot mai slabe. După ce le examinase un moment pe micuț, ieșise fără să lase nicio rețetă. Încălecase pe iapa lui și spusese că o să revină pe înserat. Iar copilul mereu la fel, cu o febră care îi mistuia trupșorul din ce în ce mai istovit. Așa era în fiecare zi. Se și învățaseră acum cu nenorocirea. Mama plângea într-una, iar ceilalți, cu tristețea întipărită pe față, își vedeau de treburile obișnuite. Totuși, Teresa, femeie gospodină, vrut să afle de la bărbatul său rezultatul drumului pe care îl făcuse, ceru să vadă calul și chiar trista Roseta își uita aleanul ca să se intereseze de cal. Cu mic, cu mare, ieșiră toți în ogradă pentru a vedea calul pe care Batiste îl băgase în grajd. Copilașul rămăsese singur în odaie, zvârcolindu-se în pat, cu ochii încețoșați de boală și gemând stins. Mamă, mamă! Cu o înfățișare gravă, Teresa cercetă între timp cumpărătura bărbatului, cântărind cu deamănuntul dacă făcea 30 de duros. Fața căuta deosebiri între calul cel nou și răposatul lor morut. Iar cei doi mititei, plini de încredere în prima clipă, îl trăgeau de coadă și îl mângâiau pe burtă, rugându-se în zadar de fratele mai mare să-i urce pe spinarea lui bălană. Hotărât lucru, noul membru al familiei era pe placul tuturor, iar el adulmeca ieslea cu neliniște, ca și cum ar fi simțit izul îndepărtat al tovarășului mort. Apoi prânziră cu toții, dar interesul și entuziasmul pentru noua achiziție era atât de mare, încât Batistet și cei mici o șterseră de câteva ori de la masă ca să arunce o privire în grajd. Nu cumva să-i fi crescut calul lui aripi și să fi dispărut de acolo. După amiază a trecut fără niciun incident. Batiste trebuia să are o bucată de loc pe care încă nu o lucrase, lăsând-o pentru cultivarea legumelor, și împreună cu băiatul cel mare înhămară calul, bucurându-se de blândețea cu care se supunea și de puterea cu care trăgea la plug. Pe înserate, când se pregăteau de întoarcere, Teresa îi chemă cu strigăte din ușa casei. Cerea parcă ajutor. Batiste, Batiste, vino iute!" Iar Batiste alergă de-a dreptul peste câmp, speriat de glasul nevestisii. O găsi smulgându-și părul și gemând. Copilul trăgea să moară. Se vedea de la prima ochire. Intrând în odaie și aplecându-se asupra patului, Batiste fu străbătut de un fior rece, de parcă i-ar fi turnat cineva în spate o găleată cu apă. Bietul sfințișor abia mai mișca. Doar pieptul îi se mai zbătea într-o răsuflare horcăită. Buzele căpătau treptat o nuanță violacee. Pe sub ploapele coborâte se zărea globul tulbure. Erau ochi care nu mai vedeau, iar fețișoara lui oacheșă părea înnegrită de o tainică întunecare, ca și cum asupra ei și-ar fi așternut umbra aripile morții. Singurul lucru care mai lucea era perișorul lui blond, răvășit pe perne, și în acel fuior buclat se frângea cu reflexe stranii lumina opaițului. Mama scotea gemete disperate, urlete de fiară întărâtată. Roseta, plângând pe tăcute, era nevoită o soțină ca să nu se arunce asupra micuțului sau să se dea cu capul de pereți. Cei mici scânceau pe la ușă, neîndrăznind să intre, îngroziți parcă de vaetele mamei. Iar Batiste stătea înspăimântat lângă pat, strângând pumnii și mușcându-și buzele, cu ochii ațintiți la trupșorul acela din care viața se desprindea cu atâtea chinuri și zvârcoliri. Calmul aparent al bărbatului, ochii uscați care clipeau nervos, fruntea plecată asupra copilului făceau o impresie de și mai mare durere decât văicărelile mamei. Deodată băgă de seamă că Batistet se afla lângă el. Îl urmase speriat de țipetele Teresei. Tatăl se mânie când auzi că părăsise calul în mijlocul ogorului, iar băiatul, ștergându-și lacrimile, porni în goană să aducă animalul la grajd. Dar curând noi țipete îl smulseră pe Batiste din dureroasa lui încremenire. Tată, tată! Era Batistet care îl striga de la ușă. Presimțind o nouă nenorocire, tatăl alergă după el, neînțelegând nimic din vorbele lui întretăiate. Calul, bietul bălan, era pe jos, sânge. Și după câțiva pași îl văzu prăvălit pe o rână, lungindu-și gâtul și nechezând jalnic, în vreme ce dintr-o parte, lângă piciorul din față, se scurgea încet un lichid negricios, îmbibând brazdele proaspăt răsturnate. Fusese rănit, poate că avea să moară. Hristoase! Calul ăsta care îi trebuia ca lumina ochilor, pentru care se băgase și în datorii la stăpân.
Privi împrejur căutând făptașul. Nimeni. Pe câmpia albăstrind în amurg, nu se auzea altceva decât un zgomot îndepărtat de căruțe, foșnetul trestiilor și strigătele cu care se chemau oamenii de la o casă la alta. Pe drumurile din apropiere, pe cărări, nici țipenie. Batistet căuta să se dezvinovățească față de tatăsu pentru neglijența lui. Când alerga spre casă, speriat de țipetele mamei, văzuse venind pe drum un grup de cheflii care râdeau și cântau, întorcându-se de bună seamă de la cârciumă. Poate că ei făcuseră isprava. Lui Batiste nu-i trebuie mai mult. Pimento. Cine altul putea fi? Dușmania celor din Huerta îi ucidea un copil, iar acum tâlharul acela îi omora calul, bănuind cât le era de trebuincios. Hristoase, toate astea nu erau de ajuns ca să împingă un om la păcat? I se întunecă mintea. Nemai știind ce face, se întoarse în casă, luă pușca de după ușă și plecă în goană, în vreme ce instinctiv deschidea încărcătorul ca să vadă dacă cele două țevi erau încărcate. Batistet rămase alături de cal, încercând să-i oprească sângele cu legătura lui de la cap. Se sperie văzându-și tatăl alergând pe drum cu pușca pregătită, pornit să facă moarte de om pentru a-și descărca furia. Înfățișarea acelui om vânjos, de obicei calm și stăpânit, era cumplită. Treziseră fiara din el, hărțuindu-l zi de zi. În ochii lui injectați de sânge scăpărea setea de a ucide. Întregul trup îi se încrâncena de furie, acea groaznică furie a omului pașnic, care când trece de hotarele blândeții ajunge la sălbăticie. Ca un mistreț turbat se năpusti peste ogoare, strivind plantele, sărind peste canalele de irigație, frângând trestiile. Nu mai luase pe drum, căci voia să ajungă cât mai repede la casa lui Pimento. Văzu pe cineva stând în ușă. Orbit de mânie cum era și din pricina înserării, nu putu să-și dea seama dacă era bărbat sau femeie. Văzu însă cum dintr-un salt intră în casă și închide brusc ușa, speriat de acea arătare, gata să ducă pușca la ochi. Batiste se opri în fața casei zăvorâte. Pimento, tâlharule, ieși afară! Se mira de propriul lui glas, de parcă ar fi fost al altuia. Era un glas tremurat și subțire, gâtuit de furie. Nu răspunse nimeni. Ușa rămânea închisă. Închise și obloanele și cele 3 deschizături din partea de sus a fațadei, prin care pătrundea lumina în podul unde țineau grânele. Tâlharul s-o fi uitând la el prin vreo crăpătură. Poate că își pregătea pușca să tragă ca un laș prin unul din ochiurile de sus. Și instinctiv, cu o prevedere de maur, gata să-și bănuiască dușmanul de tot felul de vicleșuguri, își puse trupul la adăpost după trunchiul unui smochin uriaș, care își întindea umbra peste toată casa lui Pimento. Numele acestuia răsuna neîncetat în liniștea serii, însoțit de tot felul de ocări. Coboară, lașule, ieși afară, câine! Dar casa rămânea tăcută și zăvorâtă, de parcă ar fi fost pustie. Lui Batiste îi se păru că aude strigăte înnăbușite de femeie, mobile izbite, ceva care îl făcu să bănuiască lupta bietei Pepeta pentru a-l opri pe Pimento, care voia să iasă ca să-i răspundă la ocări. Pe urmă nu mai auzi nimic. Insultele lui răsunau mai departe într-o liniște exasperantă. Asta îl înfurie și mai rău decât dacă ar fi dat ochi cu dușmanul. I se părea că prin muțenia ei casa își bate joc de el. Și părăsindu-și adăpostul se năpusti spre ușă, izbind ocupatul puștii. Scândurile se zguduiră sub loviturile ei nebunești. Încerca să-și descarce mânia asupra casei, de vreme ce nu-l putea nimici pe stăpânul ei, și izbea cu patul puștii când în ușă, când în pereți, smulgând bucăți mari de tencuială. De câteva ori duse chiar arma la ochi, vrând să slobozească cele 2 gloanțe în ferestruicile podului, dar nu-l opri decât teama de a rămâne dezarmat. Era din ce în ce mai furios. Striga ocări. Ochii injectați aproape că nu-l mai slujeau. Se clătina de parcă ar fi fost beat. Era gata să cadă jos, lovit de dambla, măcinat de atâta zbucium, înăbușit de furie. Spre norocul lui însă, pâcla roșie care îi învăluia mintea se destrămă dintr-o dată, furia a făcut loc slăbiciunii și se simți copleșit de atâta nenorocire. Mânia, în sfârșit potolită după acea încordare groaznică, a început să se topească, iar Batiste, îngăimându-și mereu pomelnicul de insulte, simți că vocea îi se stinge brusc, înnecându-se într-un geamăt. În cele din urmă izbucni în plâns.
Acum nu-l mai ocăra pe Zurbagiu. Se trase treptat înapoi până ce ajunse în drum și se așeză pe un taluz cu pușca la picioare. Acolo plânse îndelung, simțind în asta o mare ușurare, mângâiat de umbrele nopții care păreau să ia parte la durerea lui, căci se făceau din ce în ce mai dese, ascunzându-i plânsul nestăpânit ca de copil. Ce nenorocit era, singur împotriva tuturor. Pe micuța avea să-l găsească mort la întoarcere. Calul care era viața lui vătămat de ticăloșii aceia. Pacostea cădea pe capul lui din toate părțile, profitând de orice prilej pentru a-i lovi pe ai săi. Iar el, dezarmat și sătul de suferință, nu se putea apăra de vrăjmașul acela care se mistuia de cum căuta să-l izbească. Dumnezeule mare, cu ce păcătuise oare de trebuia să îndure atâtea? Nu era el de felul lui om de treabă? Se simțea din ce în ce mai copleșit de durere. Acolo avea să rămână țintuit locului pe taluz. Acum puteau să vină chiar și dușmanii. El nu mai avea nici putere să-și ridice pușca de la picioare. Pe drum răsună un clinchet ușor, umplând întunericul cu vibrații tainice. Batiste se gândi la copilașul lui, la bietul sfințișor care s-o fi prăpădit. Poate că zvonul acela așa de blând venea de la îngerii care coborâseră să-l ia și zburau peste Huerta, negăsind casa lui amărâtă. Ah, dacă n-ar fi ceilalți, cei care aveau nevoie de brațele lui ca să trăiască! Bietul om își dorea cu adevărat moartea. Se gândi la fericirea de a-și lăsa chiar acolo, într-o margine de drum, trupul voinic, a cărui viață îl costa atât de scump, și, încleștat de sufletelul copilului său nevinovat, să zboare ca prea fericiții pe care îi văzuse el purtați de îngeri în zugrăvelile din biserici. Clinchetul molcom răsuna acum chiar lângă el și pe drum începură să treacă mogâldețe informe pe care privirea lui împăienjenită de lacrimi nu izbutea să le deslușească. Simți atingerea unui vârf de toiag și, ridicând capul, văzu o figură descărnată, un fel de arătare care se apleca spre el. Îl recunoscu pe Moș Tomba, singurul om din Huerta care nu-i pricinuise niciun neajuns. Păstorul, socotit îndeopște vrăjitor, avea ca toți orbii darul intuiției. De îndată ce îl recunoscu pe Batiste, păru să înțeleagă toată nenorocirea. Pipăi cu toiagul pușca rămasă la picioarele lui și întoarse capul de parcă ar fi căutat prin întuneric casa lui Pimento. Vorbi potolit cu o tristețe domoală ca un om învățat cu mizeriile unei lumi pe care avea să o părăsească curând. Ghici lacrimile lui Batiste. Fiule, fiule, era sigur că o să-i se întâmple toate acestea. I-o spusese încă din prima zi atunci când îl găsise aciuiat pe ogoarele blestemate. O să-ți aducă numai năpastă. Mai adineauri trecuse prin fața casei lui, zărise lumină prin ușa deschisă. Apoi auzise țipete de deznădejde. Câinele urla. Murise micuțul, așa e? Iar taică-su aici credea că șade pe un taluz, când de fapt se și afla cu un picior în pușcărie. Așa ajung oamenii la pierzanie și se risipesc familiile. Avea să sfârșească ucigând prostește ca bietul Baret și murind ca și el la închisoare. Era un făcut. Pământurile acelea fuseseră blestemate de oamenii săraci și nu puteau aduce altceva decât roade ale blestemului. Și, bolborosind înfricoșătoarele lui povestiri, păstorul porni în urma oilor spre sat, sfătuindu-l pe bietul Batiste să plece și el departe, cât mai departe, unde să nu fie nevoit să-și agonisească pâinea luptând cu dușmânia atâtor mizerii adunate la oaltă. După ce dispăru, înghițit de întuneric, Batiste îi mai auzi o vreme vocea domoală și tristă. Crede-mă, fiule, o să-ți aducă numai năpastă. Capitolul 8. Batiste și ai lui nici nu și-au dat seama cum s-a petrecut acel fapt neașteptat și nemaipomenit. Cine fusese acela care se hotărâse primul să treacă podețul dintre drum și ogoarele dușmănite? Celor din casă nu le ardea să ia seama la asemenea mărunțișuri. Copleșiți de durere văzuseră că Huerta venea pe negândite la ei. Și nu protestaseră căci nenorocirea are nevoie de alinare, dar nici nu erau recunoscători pentru neașteptatul gest de apropiere. Moartea micuțului se aflase numai decât peste tot, mulțumită surprinzătoarei iuțeli cu care circulă veștile în Huerta, trecând din casă în casă pe aripa șoaptei,
cel mai rapid telegraf. În noaptea aceea mulți dormiseră prost. Parcă micuțul, plecând de pe lume, lăsase înfipt un ghimpe în conștiința vecinilor. Multe femei se zvârcoliseră în pat, tulburând cu neliniștea lor somnul bărbaților, care protestau supărați. Ei, afurisita, n-avea de gând să adoarmă? Nu putea. Copilul acela îi gonea somnul. Sărăcuțul, ce avea să-i spună mititelul de el lui Dumnezeu când o ajunge în rai? Fiecare era într-un fel sau altul răspunzător de această moarte. Dar fiecare, cu un egoism ipocrit, atribuia vecinului principala vină a prigoanei îndârjite, ale cărei consecințe căzuseră asupra copilului. Fiecare cu mătră scornea o vină pentru cea cu care se dușmănea. În cele din urmă adormeau cu hotărârea de a repara a doua zi tot răul făcut, ducându-se în zori să ofere familiei sprijinul lor și să plângă la căpătâiul micuțului. Prin ceața somnului li se părea că îl văd pe Pascoalet, alb și luminos ca un înger, privind cu ochi mustrători la cei care fuseseră atât de răi cu el și cu ai lui. Toți vecinii se treziră din somn, frământându-și mintea, în ce fel ar putea să se apropie de casa lui Batiste și să intre înăuntru. Era un examen de conștiință, o izbucnire de remușcări care năvăleau de pe toată întinderea câmpiei înspre casa îndoliată. De cum se crăpă de ziua, se și strecurară în casă două babe dintr-o gospodărie vecină. Familia abătută, abia dacă aș arăta mirarea când cele două femei se înfățișară în casa lor, în care nu călcase nimeni vreme de 6 luni. Voiau să vadă copilul, pe bietul sfințișor. Și intrând în odaie, îl priviră cum zăcea încă întins în pat, cu cearșaful tras până la gât, de-abia îi se ghicea forma trupului sub cuvertură, cu căpșorul blond încremenit pe pernă. Mama nu mai era în stare decât să plângă, încovoiată, ghemuită într-un colț al odăii, firavă ca o fetiță, de parcă ar fi căutat să fie cât mai ștearsă, să dispară. După aceste două femei veniră altele și altele. Un șir de cumetre înlăcrimate care soseau din toate părțile uertei și înconjurau patul, sărutau micul cadavru și păreau să pună stăpânire pe el ca pe un lucru al lor, lăsând deoparte pe Teresa și pe fiică-sa. Acestea, doborâte de atâta plâns și nesomn, stăteau ca prostite, cu bărbia în piept, cu fața înroșită și arsă de lacrimi. Batiste, așezat pe un scăunaș de paie în mijlocul casei, se uita cu o expresie năucită la perindarea acelor oameni care îl chinuiseră atâta. Nu-i ura, dar nici nu simțea vreo recunoștință. Criza din ajun îl lăsase sleit de puteri, iar acum privea la toate cu nepăsare, de parcă n-ar fi fost ale lui nici locuința și nici bietul micuț care zăcea în pat. Doar câinele, încolăcit la picioarele stăpânului, părea să mai păstreze amintiri și să nutrească ură. Amirosea cu dușmănie toată acea procesiune de fuste care intrau și ieșeau și mărâia gata parcă să muște, stăpânindu-se doar ca să nu-și supere stăpânii. Copiii împărtășeau îndârjirea câinelui, Batistet se strâmba la toate țațele acelea care îl batjocoriseră de atâtea ori când trecea prin fața casei lor, iar până la urmă se duse la grajd ca să nu-l piardă din ochi pe bietul cal și să-l îngrijească după îndrumările veterinarului care fusese chemat în ajun. Își iubise mult frățiorul, dar moartea nu are leac și grija lui de căpetenie era acum să nu rămână calul șchiop. Cei doi mai mici, bucuroși în sinea lor de acea nenorocire care atrăgea asupra casei atenția întregii uerte, păzeau ușa, nelăsându-i înăuntru pe copiii care, ca niște stoluri de vrăbii, veneau de pe cărări și potecuțe, ațățați de curiozitatea bolnăvicioasă de a-l vedea pe micul mort. Acum le sosise și lor ceasul. Acum erau ei stăpâni. Și cu îndrăzneala celor care se știu la ei acasă, pe unii îi amenințau și îi goneau, iar pe alții îi lăsau să intre, acordându-le protecția după cum îi trataseră și ei în agitatele și însângeratele peregrinări pe drumurile școlii. Nerușinații aveau pretenția să intre chiar și unii dintre cei care luaseră parte la încăierarea în care bietul Pascoalet căzuse în canal, alegându-se cu acea boală necruțătoare. La un moment dat se ivi o femeie firavă și palidă și întreaga familie păru cuprinsă de un vârtej de amintiri dureroase.
Era Pepeta, nevasta lui Pimento, până și ea venise. Batiste și nevastă s-a încercat un gest de răzvrătire, dar voința lor nu mai avea vlagă. La ce bun? Să fie binevenită și dacă intrase pentru a se bucura de nenorocirea lor, putea să râdă cât poftea. Ei stăteau acolo încremeniți, striviți de durere. Dumnezeu, care le vede pe toate, va răsplăti pe fiecare după cum merită. Dar Pepeta se duse direct la pat, dându-le la o parte pe celelalte femei. Purta în brațe un mănunchi uriaș de flori și verdeață, pe care le presără deasupra cuverturii. Primele miresme ale începutului de primăvară se împrăștiară în odaia care mirosea a medicamente și a cărei atmosferă grea și apăsătoare părea îmbibată de plânset și nesomn. Pepeta, abia tăvită de povară, cu pântecul sterp, lipsită de speranța de a deveni mamă, își pierdu cumpătul la vederea acelui chip de fildeș încununat de părul răvășit ca de un nimb de aur. Copilașul mamei, sărăcuțul mamei! Și plângea din tot sufletul, aplecându-se asupra micului mort, atingând ușor cu buzele fruntea palidă și rece, ca și cum s-ar fi temut să nu-l trezească cu bocetele ei. Auzind-o cum hohotește, Batiste și nevastă s-a ridicară capul oarecum uimiți. Știau că e o femeie cum se cade. Bărbatul său era cel cu răutățile. Și recunoștința părintească le strălucea în ochi. Pe Batiste îl trecu chiar un fior, văzând cum biata Pepeta o îmbrățișa pe Teresa și pe fiică sa, amestecându-și lacrimile cu ale lor. Nu, aceea nu era prefăcătorie. Era și ea o victimă, așa că putea să înțeleagă nenorocirea lor, care erau de asemenea niște victime. Pepeta își șterse lacrimile. Se trezea în ea femeia inimoasă și dârză, învățată să muncească din greu ca să-și țină casa. Se uită mirată în jur. Nu, așa nu mergea. Copilul în pat, peste tot dezordine. Micul Albaet trebuia pregătit pentru drumul cel din urmă, îmbrăcat în alb, neprihănit și strălucitor ca zorile de la care își trăgea numele. Albaet, de la alba, care înseamnă în spaniolă zori, nume dat copiilor morți la o vârstă fragedă. Și, cu un instinct de ființă energică, făcută să conducă și să impună ascultare, începu să le pună la treabă pe femeile care acum se întreceau să dea ajutor familiei până atunci dușmănite. Ea avea să se ducă la oraș cu 2 vecine ca să cumpere veșmântul și racla. Altele plecară în sat ori se risipiră pe la casele din jur ca să facă rost de lucrurile cerute de Pepeta. Până și păcătosul de Pimento, care nu se arăta deloc, fu nevoit să se ostenească pentru acele pregătiri. Întâlnindu-l pe drum, nevastă s-a-i poruncit să caute muzicanți pentru după amiază. Erau ca și el niște bețivani și fluieră vânt. Avea să-i găsească desigur la cârciuma lui Copa. Și scandalagiul, care în ziua aceea părea cam îngândurat, își ascultă nevasta fără să cârcnească și răbdă tonul poruncitor cu care îi vorbea, uitându-se tot timpul în pământ, parcă rușinat. Din seara trecută se simțea altul. Omul acela care îl provocase, ocărându-l cum îi venea la gură, în vreme ce el stătea închis în casă ca o curcă plouată, nevastă sa care pentru prima oară își impunea voința luându-i pușca din mână, lipsa lui de curaj de a da piept cu victima, care avea dreptatea de partea ei, toate acestea îl făceau să se simtă tulburat și năucit. Nu mai era Pimento cel de altădată. Acum începea să înțeleagă. Ba ajunse chiar să se întrebe dacă nu cumva era o crimă tot ce făcuse împotriva lui Batiste și a familiei lui și simți că se disprețuiește. Halal ispravă de bărbat. Toate câinoșeniile lui și ale celorlalți vecini nu slujiseră la altceva decât să răpună un biet copilaș. Și după năravul lui de zile negre, când cine știe ce grijă îi încrunta sprânceana, se duse la cârciumă să-și caute alinare în faimosul butoiaș pe care îl ținea Copa într-un ungher. Pe la 10 dimineața, când Pepeta se întoarse de la Valencia cu cele 2 femei, casa era plină de lume. Câțiva bărbați, dintre cei mai domoli din fire, care aproape că nu luaseră parte la campania împotriva veneticilor, făcuseră cerc în jurul lui Batiste la ușa casei. Unii pe vine, ca maurii,
Alții, așezați pe scăunele de paie, fumau și vorbeau despre vreme și recoltă. Înăuntru se îmbulzeau în jurul patului o mulțime de femei, zăpăcind-o pe biata mamă cu vorbăria lor, unele povestind despre copiii care le muriseră, altele oploșite prin unghiere ca la ele acasă, șușotindu-și tot felul de bârfe. Ziua aceea era o zi deosebită. Nu le păsa că își lăsaseră casa nedereticată și mâncarea nepregătită. Aveau o scuză. Iar copiii, agățați de poalele lor, plângeau și le zăpăceau cu strigătele, unii cerând să meargă acasă, iar alții să-l vadă pe Albaet. Câteva bătrâne dibuiseră cămara și tot umpleau la pahare mari de apă cu vin și zahăr, îmbiindu-le pe Teresa și pe fiică-sa, ca să poată plânge mai cu foc. Iar când bietele de ele, umflate de atâta potop de zaharat, nu mai voiră să bea, grijuliile cu metre își turnară cu rândul pe gât băutura răcoritoare, căci și ele trebuiau să-și aline mâhnirea. Pepeta a început să strige, căutând să-și impună autoritatea în acea zăpăceală. Să iasă toată lumea afară. În loc să le bată la cap pe bietele femei, istovite de durere și năucite de atâta hărmălaie, mai bine să plece. Teresa nu voia în ruptul capului să-și părăsească copilul, fie și pentru scurtă vreme, căci peste puțin n-avea să-l mai vadă. Să nu-i răpească așadar din timpul care îi mai rămânea să-și privească odorul. Și izbucnind în vaete și mai puternice, se arunca asupra trupșorului rece vrând să-l îmbrățișeze. Dar rugămințile Rosetei și voința Pepetei o biruiră și, însoțită de o sumedenie de femei, ieși din casă cu șorțul la ochi, gemând și clătinându-se, fără să ia seama la cele care trăgeau de ea, vrând care mai de care să o ducă în casa ei. Pepeta a început pregătirile de înmormântare. Mai întâi așeză în fața intrării măsuța albă de brad pe care mâncau ai casei, acoperind-o cu un cearșaf prins la capete în ace. Deasupra întinse o cuvertură cu dantele scrobite, iar peste ea așeză micul sicriu adus din Valencia, o minunăție pe care o admirară toate vecinele. O răcliță albă cu ceaprazuri de fir, căptușită pe dinăuntru ca un leagăn. Pepeta scoase dintr-un pachet cele de pe urmă podoabe ale micuțului. O cămășuță de voală întrețesută cu fire de argint, o pereche de sandale, o cunună de flori, toate albe, de zăpadă spumoasă ca lumina zorilor, a cărei neprihănire o simboliza pe aceea a micului Albaet. Binișor, cu o duioșie de mamă, se apucă să îmbrace cadavrul în cămășuță. Strângând trupșorul înghețat la piept, cu pornirea patimii ei sterpe, potrivea sub pânză mânuțele înțepenite cu toată grija, ca pe niște bucățele de sticlă care se puteau sparge la cea mai mică atingere, și îi săruta picioarele reci înainte de a le încălța a nevoie cu sandalele. Purtându-l în brațe ca pe un porumbel alb încremenit de frig, îl strămută pe bietul Pascoalet în racla de pe acel altar înălțat în mijlocul casei, prin fața căruia avea să treacă, atrasă de curiozitate, toată uerta. Dar încă nu terminase. Lipsea lucrul cel mai frumos. Cununa, o bonețică de flori albe, dintre care câteva se lăsau peste urechi, o podoabă primitivă, așa cum poartă actorii indieni. Mâna pioasă a Pepetei, în necontenită luptă cu moartea, coloră obrajii palis cu puțin suliman și învioră gura învinețită a micuțului cu un strat de roșu aprins. Dar zadarnic se strădui naiva țărancă să-i ridice pleoapele. Ele cădeau la loc, acoperind ochii opaci, tulburi, fără scânteieri, cuprinși de cenușiul trist al morții. Sărmanul Pascoalet, nefericitul sfințișor, cu bonețica lui înzorzonată și fața sulemenită, devenise un fel de paiață. Mult mai multă durere și înduioșare trezea fețișoara lui palidă, umbrită de moarte, zăcând pe perna maicăsii fără alte podoabe decât părul lui bălai. Dar asta nu le împiedica pe țărănci, simple cum erau, să se entuziasmeze în fața operei ei. Uitați-vă la el, parcă doarme. Ce frumușel e, ce îmbujorat! Nu se mai pomenise nici când asemenea Albaet. Și îi umpleau coșciugul cu flori. Flori peste veșmântul alb, flori risipite pe masă, grămadă sau formând gerbe pe margini.
Întreaga câmpie îmbrățișa trupul acelui copil, pe care de atâtea ori îl văzuse zbenguindu-se ca o pasăre pe potecile ei, întinzând peste trupul lui rece o undă de parfumuri și culori. Cei doi frățiori se uitau la Pascualet cu mirare, cu smerenie, ca la o ființă superioară care avea să-și ia zborul dintr-o clipă într-alta. Câinele dădea târcoale catafalcului întinzând botul, căutând să lingă mânuțele reci de ceară și izbucnea într-un geamăt aproape omenesc, un urlet de deznădejde care le scotea din fire pe femei, făcându-le să-l ia la goană cu lovituri de picior. La amiază, Teresa, scăpând aproape cu sila de sub paza vecinelor, se întoarse acasă. Dragostea ei de mamă o făcu să simtă o vie mulțumire văzând găteala micuțului. Îl sărută pe gura vopsită și își înteți bocetele. Era ora mesei, iar Batistet și frățiorii lui, al căror stomac nu amuțea din pricina durerii, înfulecară un codru de pâine ascunși prin unghiere. Teresa și fiică-sa nici nu se mai gândeau la mâncare. Tatăl, mereu neclintit pe un scăunel de paie sub umbrarul de la intrare, fuma țigară de la țigară, impasibil ca un oriental, cu spatele întors spre casă, ca și cum s-ar fi temut să dea cu ochii de albul catafalc care servea de altar rămășițelor copilului său. După amiază, oaspeții veniră în număr mai mare. Femeile se îmbrăcaseră în haine de sărbătoare, cu mantila pe umeri, ca să ia parte la înmormântare. Fetele țineau toate morțiși să facă parte dintre cele 4 care trebuiau să-l poarte pe micul Albaet până la cimitir. Pășind fără grabă pe marginea drumului și ferindu-se de praf ca de un pericol de moarte, se iviră oaspeți de seamă. Don Hoschin și Donia Pepa, învățătorul cu soția lui. În după amiaza aceea, din pricina tristului eveniment după formula lui, nu era școală. Asta se putea vedea după mulțimea de copii obraznici și înfigăreți care se strecurau în casă, iar când li se ura să se tot uite, scobindu-se în nas la colegul lor, ieșeau să se hârjonească pe drumul învecinat ori să sară peste canale. Donia Josefa, cu o rochie de lână cam roasă și o mantilă mare de un negru acum spălăcit, intră solemnă în casă și, după câteva fraze pretențioase, prinse în zbor de la bărbatul ei, își instală voluminoasa persoană pe un scaun cu fundul din împletitură de sfoară și încremeni acolo, mută și parcă ațipită, uitându-se la sicriu. Femeie simplă, învățată să-și asculte și să-și admire soțul, nu era în stare să lege 2 vorbe cu nimeni. Învățătorul, care arborase surtucul verzui de ceremonie și cea mai mare cravată, luă loc alături, afară lângă Batiste. Mâinile lui zdravene de muncitor erau vârâte în niște mănuși negre care se albiciseră cu anii, căpătând culoarea aripei de muscă și, cum dorea să atragă atenția asupra podoabei lui de ocazii solemne, le mișca neîncetat. Față de Batiste ținea de asemenea să folosească stilul său cel mai înflorit și sfărăitor. Era doar clientul lui cel mai bun. În nicio sâmbătă nu uita să le dea copiilor cei 2 cuartos pentru școală. Asta e lumea, senior Bautista, trebuie să ne resemnăm. Niciodată nu putem ști care sunt căile Domnului și adeseori răul spre binele oamenilor. Întrerupându-și pomelnicul de banalități rostite sfărăitor, de parcă ar fi fost la catedră, adăugă mai încet, clipind cu șiretenie din ochi. I-ați văzut, senior Bautista, pe toți acești oameni? Ieri vă ocărau un fel și fel de chipuri pe dumneavoastră cu toată familia și știe Dumnezeu că în multe rânduri le-am reproșat această răutate. Astăzi intră în casa dumneavoastră întocmai ca între lor și vă copleșesc cu nenumărate dovezi de dragoste. Nenorocirea îi face să uite, îi apropie de dumneavoastră. Și după o pauză, în care timp stătuse cu capul plecat, spuse bătându-se în piept. Credeți-mă pe mine care îi cunosc, în fond sunt oameni buni. Foarte grosolani, asta da, în stare de cele mai grozave sălbăticii, dar cu o inimă care se moaie în fața nenorocirii și îi face să-și ascundă ghearele. Bieții oameni, ce vină au ei dacă s-au născut pentru a trăi ca animalele și nu-i scoate nimeni din starea aceasta? Tăcu o bucată de vreme, adăugând apoi cu însuflețirea negustorului care își laudă marfa. Ceea ce trebuie aici este instrucțiune și iar instrucțiune. Temple ale învățăturii care să răspândească lumina științei pe această câmpie, făclii care
care, într-un cuvânt, dacă ar veni mai mulți copii în templul meu, vreau să zic la școala mea, și dacă părinții lor, în loc să se îmbete, ar plăti punctual ca dumneavoastră, senior Bautista, altfel ar merge lucrurile. Nu vreau să spun mai mult, pentru că nu-mi place să jignesc pe nimeni. Și îl păștea cu adevărat această primejdie, căci în preajma lui se aflau mulți dintre acei părinți care îi trimiteau elevi, fără să se gândească la cei doi cuartos. Alți țărani, care arătaseră mare dușmănie familiei lui Batiste, nu îndrăzneau să intre în casă și se adunau grămadă în drum. Printre ei se afla și Pimento, care venise de la cârciumă cu 5 muzicanți, după ce își împăcase conștiința petrecând câteva ceasuri lângă teșgheaua lui Copa. Tot mai multă lume se îndrepta spre casă. Nu mai era loc înăuntru, iar femeile și copiii se așezau pe băncile de cărămidă de sub umbrar sau pe taluzuri, așteptând să înceapă ceremonia înmormântării. Dinăuntru se auzeau bocete, îndemnuri rostite cu glas energic și zgomot de luptă. Era Pepeta care se străduia să o despartă pe Teresa de cadavrul copilului ei. Haide, trebuia să fie înțelegătoare. Micul Albaet nu putea rămâne veșnic acolo. Se făcea târziu și doctoria amară trebuie înghițită repede. Se lupta să o îndepărteze pe mamă de sicriu, să o silească să intre în odaie și să nu asiste la clipa cumplită a plecării, când micul Albaet, ridicat pe umeri, va porni sub aripa albă a giulgiului în zborul fără întoarcere. Copilașul meu, sfințișorul mamei, gemea biata Teresa. N-avea să-l mai vadă. O sărutare, încă una. Iar căpșorul din ce în ce mai înghețat și mai pământiu, în ciuda Sulimanului, se clătina încoace și încolo pe pernă, agitându-și cununa de flori între mâinile lacome ale mamei și ale surorii, care își disputau ultima sărutare. La ieșirea din sat se aflau preotul cu sacristanul și copiii din cor. Nu-i puteau lăsa să aștepte. Pepeta începea să-și piardă răbdarea. Înăuntru, înăuntru! Și cu ajutorul altor femei băga aproape cu sila în odaie pe Teresa și pe fiică sa, care se zbuciumau despletite, cu ochii umflați de plâns, cu pieptul scuturat de un dureros protest, care se transformase acum din geamăt în urlet. 4 fete cu fuste înfoiate, cu mantila de mătase trasă pe ochi, cu înfățișare sfioasă și smerită, apucară picioarele măsuței, ridicând întregul catafalc. Întocmai ca salva care salută ridicarea pavilionului, izbucni un geamăt sinistru, prelung, îngrozitor, care îi făcu pe mulți să se cutremure. Era câinele care își lua rămas bun de la bietul Albaet, scoțând un vaet nesfârșit, cu ochii lăcrimoși și picioarele încordate, de parcă ar fi vrut să-și întindă și trupul pe măsura urletului. Afară Don Hoschin chema la ordine bătând din palme. Hai, în rând toată școala! Oamenii de pe drum se apropiaseră de casă. Pimentel luase comanda prietenilor lui muzicanții. Aceștia își pregăteau instrumentele ca să-l întâmpine pe Albaet de îndată ce va trece pragul și, în învălmășeala și gălăgia cu care se alcătuia convoiul, clarinetul se gargarisea, trompeta făcea game, iar trombonul gâfâia ca un bătrân gras și astmatic. Procesiunea o deschiseră copiii purtând mănunchiuri de busuioc. Don Hoschin se pricepea la asemenea lucruri. Apoi, străbătând mulțimea, apărură cele 4 fecioare, ducând năsălia albă și ușoară, pe care se afla bietul Albaet, culcat în racla lui, clătinându-și ușor capul încoace și încolo, ca și cum și-ar fi luat rămas bun de la casă. Muzicanții atacară un vals săltăreț și vesel, pornind în urma coșciugului, iar după ei se îmbulziră pe drum în grupuri strânse toți curioșii. Casa, eliberată în sfârșit de toată acea vânzoleală, rămase tăcută, sumbră, cu înfățișarea lugubră a locurilor prin care a bântuit nenorocirea. Batiste, acum singur sub umbrar, neclintit în atitudinea lui de oriental impasibil, își mușca țigara urmărind din ochi procesiunea. Aceasta începea să șerpuiască pe drumul mare, iar sicriul, pe năsălia lui, părea un uriaș porumbel alb în șirul de veșminte negre și ramuri verzi. Frumos pornea bietul Albaet pe calea către raiul celor neprihăniți. Câmpia, trezindu-se cu voluptate sub sărutarea soarelui de primăvară, îl învăluia pe micul răposat cu răsuflarea ei înmiresmată, îl petrecea până la groapă, acoperindu-l cu un nevăzut lințoliu de parfumuri.
Copacii bătrâni, care înmugureau renăscând din seva proaspătă, păreau că îl salută, clătinându-și în vânt ramurile încărcate de flori. Niciodată moartea nu trecuse pe pământ împodobită atât de frumos. Despletite și răgnind ca scoase din minți, agitându-și brațele cu disperare, se iviră în pragul casei cele două femei îndurerate. Vocile lor răsunau prelung, cu un geamăt necontenit, în atmosfera liniștită a câmpiei scăldată într-o lumină blândă. Copilașul meu, sufletelul meu, boceau biata Teresa și fiică sa. Adio, Pascoaleta, adio, strigau cei mici, sorbindu-și lacrimile. Au, au, urla câinele întinzând botul într-un schelălăit nesfârșit și exasperant, care părea să înfioare câmpia cu un freamăt lugubru. Iar din depărtare, unduind printre crengi, pe deasupra valurilor verzi ale câmpiei, răspundeau ecourile valsului care îl însoțea pe Albaet către locul de veci, legănat în bărcuța lui albă cu ceaprazuri de fir. Gamele capricioase ale trompetei, fioriturile ei întrăcite, păreau un hohot metalic al morții, care, cu copilul în brațe, se îndepărta printre frumusețile câmpiei. Cei care fuseseră la înmormântare se înapoiară abia pe înserat. Copiii, nedormiți din pricina agitației din noaptea trecută, când le intrase moartea în casă, adormiseră pe scaune. Teresa și fata, istovite de plâns, cu puterile sleite după atâtea nopți de nesomn, zăceau nemișcate, prăvărite pe patul care mai păstra încă urma trupului bietului copilaș. Batistet sfărăia în grajd lângă calul bolnav. Tatăl, mereu tăcut și împietrit, primea vizitele, strângea mâini, mulțumea dând din cap pentru vorbele de mângâiere ale oamenilor. La căderea nopții nu mai rămăsese nimeni. Casa era întunecată, liniștită. Prin ușa deschisă în beznă venea ca un susur îndepărtat respirația grea a celor dinăuntru, doborâți cu toții, răpuși parcă de lupta cu durerea. Batiste, mereu neclintit, se uita năuc la stelele care clipeau în albastrul întunecat al nopții. Singurătatea îl mai însufleți. Începea să-și dea seama de situația lui. Câmpia avea aspectul ei de totdeauna, dar lui se părea mai frumoasă, mai liniștitoare, ca un chip încruntat care s-ar destinde și ar surâde. Oamenii, ale căror glasuri se auzeau în depărtare pe la ușile caselor, acum nu-l mai urau, n-aveau să-i mai dușmănească pe ai lui. Fuseseră la el în casă, ștergând cu pașii lor blestemul care apăsa asupra ogoarelor lui Baret. Avea să înceapă o viață nouă. Dar cu ce preț? Și, înfățișându-și deodată limpede toată nenorocirea, gândindu-se la bietul Pascoalet care acum era strivit sub povara pământului umed și urât mirositor, atingând cu veșmântul lui alb putreziciunea altor trupuri, pândit de vierbi scârboși, el, așa de frumos, cu pielea aceea fină pe care luneca palma lui bătătorită, cu părul lui bălai pe care îl mângâiase de atâtea ori, simți un nod de plumb care îi urca din stomac spre gâtlej. Greierii care cântau pe dâmbul din apropiere tăcură speriați de un straniu sughiț care sfâșie tăcerea și se auzi prin întuneric o bună parte din noapte ca un horcăit de fiară rănită. Capitolul 9. Venise San Juan, cea mai frumoasă epocă a anului, vremea recoltei și a belșugului. Aerul vibra de lumină și căldură. Un soare tropical revărsa torente de aur asupra pământului, brăzdându-l cu crăpături sub mângâierea ei arzătoare. Săgețile lui de aur se strecurau prin frunziș, polog de verdeață sub care câmpia își adăpostea canalele gâlgâitoare și brazdele jilave, temându-se parcă de căldura care făcea să încolțească pretutindeni viața. Copacii își întindeau crengile încărcate cu fructe. Se încovoiau scorușii sub greutatea ciorchinilor galbeni acoperiți de frunze strălucitoare. Caisele se iveau din frunziș ca niște obrăjori trandafirii de prunc. Copiii cercetau cu nerăbdare smochinii mătăhăloși, căutând cu lăcomie primele brevas, iar din grădini, pe deasupra împrejmuirilor, Iasomia își trimitea mireasma dulce și magnoliile, ca niște cădelnițe de fildeș, își împrăștiau parfumul în văzduhul dogoritor, îmbibat de mirosul grânelor. San Juan este o sărbătoare la 24 iunie,
iar brevas este numele dat smochinilor din prima recoltă a anului. Secerile cu sclipiri de fulger tundeau ogoarele, retezând pletele bălaie de grâu, spicele doldora care, plesnind de viață, cătau spre pământ, încovoind tulpinile subțiri. Pe aripi creșteau grămezile de paie, formând coline de aur în care se reflecta lumina soarelui. Grâul se vântura în vârtejuri de praf, iar pe ogoarele ciuntite de-a lungul miriștilor țopăiau vrăbiile căutând boabele căzute. Pretutindeni era voioșie și muncă însuflețită. Căruțele scârțiau pe drum. Cete de copii se hârjoneau pe câmp, ori zburdau pe arii cu gândul la turtele de grâu nou, la viața de belșug și bucurie care începea în casă când se umplea pătulul, ba până și caii bătrâni priveau cu ochi mai voioși, pășteau mai sprinteni, întremați parcă de mireasma munților de paie care, treptat ca un șuvoi de aur, aveau să se reverse în ieslele lor în cursul anului. Banii, păstrați iarna cu sfințenie în odaie, ascunși în ladă sau în vreun ciorap, începeau să circule prin uerta. Spre sfârșitul zilei, cârciumile se umpleau de oameni aprinși la față și bronzați de soare, cu cămăși grosoloane și transpirate, care vorbeau despre recoltă și despre câștiul de San Juan, când se încheia semestrul și trebuiau plătiți proprietarii pământului. Până și în casa lui Batiste, belșugul adusese iarăși bucurie. Recolta îi făcea să uite de Albaet. Doar câte o toană de plâns sau un oftat adânc de al mamei trădau vreun gând fugar îndreptat spre micuț. Sacii doldora de grâu pe care Batiste și fiul său îi urcaseră în pod și care zguduiau dușumeaua când erau lăsați jos din spinare de se cutremura toată casa, erau singura preocupare a întregii familii. Începeau pentru toți timpuri bune. Pe cât de mare fusese până nu de mult nenorocirea, pe atâta era acum fericirea. Zilele se scurgeau într-o pace binecuvântată, cu multă muncă, dar fără ca vreo supărare cât de mică să tulbure monotonia acelei vieți harnice. Bunăvoința pe care le-o arătaseră vecinii la înmormântarea copilului se mai răcise. Pe măsură ce se ștergea amintirea acelei nenorociri, oamenii păreau să se căiască de pornirea lor de înduioșare și se gândeau iarăși la năpasta ce căzuse odinioară asupra lui Barret și la sosirea veneticilor. Totuși, pacea, încheiată spontan în fața sicriului alb al copilașului, nu apuca să se tulbure. Erau ce e drept mai țepeni și mai reținuți, dar toți își dădeau bună ziua cu familia lui Batiste. Copiii lui puteau să colinde câmpia fără să întâmpine dușmănie și chiar Pimento, când îl întâlnea pe Batiste, dădea prietenos din cap, mormăind un fel de răspuns la salutul acestuia. Într-un cuvânt, chiar dacă nu-i iubeau, îi lăsau în pace și asta era tot ce-și puteau dori. Iar în casa lor, cât belșug, câtă liniște. Batiste se minuna de recolta lui. Ogoarele, odihnite, neînsămânțate atâta vreme, păreau să fi revărsat dintr-o dată toată viața acumulată în măruntaiele lor în cei 10 ani de odihnă. Casa blestemată de Vicente Blasco Ibáñez. Banda numărul 2, pista 2. Spicul era gros și bogat și, după cum se spunea prin uerta, grâul avea să se vândă cu preț bun. Dar mai era ceva și mai îmbucurător la care Batiste se gândea înseninat. El n-avea să-și înjumătățească câștigul cu plata vreunei arenzi, căci era scutit pe vreme de 2 ani. Plătise însă acest avantaj cu luni și luni de temeri și dârzenie și cu moartea bietului Pascoalet. Prosperitatea familiei părea să se oglindească și în înfățișarea casei, care era mai curată și mai strălucitoare ca oricând. Chiar văzută de departe, ea se deosebea de locuințele din jur, vrând parcă să arate că acolo belșugul era mai mare. Nimeni n-ar mai fi recunoscut casa părăginită a lui Barret. Cărămizile roșii ale pavajului din fața intrării străluceau de mult ce erau frecate. Tufele de busuioc, de regina nopții și volbura agătătoare alcătuiau boschete înfloritoare, deasupra cărora se contura pe cer tâmpla triunghiulară și ascuțită a casei de o albeață fără pată. Înăuntru îți lua ochii fluturarea perdelelor scrobite care împodobeau ușile odăilor, polițele cu vrafuri de farfurii și cu blide adânci, rezemate de perete, decorate cu păsări fantastice și flori mari cât pătlăgelele roșii.
Pe colțarul, asemenea unui altar de faianță, tronau, ca niște zeități ocrotitoare ale celor însetați, ulcioarele pântecoase și smălțuite și cănile de lut ori de sticlă verzuie agățate în cuie. Mobilele vechi și prăpădite, stăruitoare amintiri ale trecutelor peregrinări, începeau să dispară, lăsând locul altora, pe care harnica Teresa le cumpăra în drumurile ei la oraș. Banii agonisiți din recoltă erau folosiți acum la umplerea golurilor lăsate în zestrea familiei de lunile de așteptare. Uneori cei ai casei zâmbeau aducându-și aminte de vorbele amenințătoare ale lui Pimento. Grâul acela, care după spusele fanfaronului n-avea să fie secerat de nimeni, începea acum să le înfrumusețeze viața. Roseta avea 2 fuste noi, iar Batistet și cei mici se grozăveau duminica îmbrăcați și ei cu lucruri noi din cap până în picioare. Oricine ar fi străbătut câmpia în ceasurile de arșiță, când aerul dogorea iar muștele și bondarii zumzăiau amețiți, ar fi încercat un sentiment de plăcere în fața acelei căsuțe curate și cochete. Dincolo de împrejmuirea de lut, întărită cu pari, ograda clocotea de viață. Găinile cotcodăceau, cocoșul cânta, iepurii de casă țopăiau în jurul unei stive de lemn de foc și, păzite de cei 2 copii, rațele pluteau pe canalul din apropiere, în vreme ce cârduri de puișori alergau pe miriște, piuind într-una, foindu-se cu trupșoarele lor golașe, abia acoperite de un puf subțire. Pe lângă toate astea mai era ceva. Din când în când, Teresa se închidea în odaia ei și, trăgând un sertar de la scrin, desfăcea nodurile unei basmale ca să se minuneze privind la grămăjoara de monede de argint, primii bani pe care îi izbutise Batiste să-i scoată de pe ogoare. Toate au un început și dacă veneau vremuri mai bune, la banii ăștia aveau să se adauge alții și alții și cine știe, poate că atunci când vor ajunge băieții la vârsta recrutării, o să poată cu banii economisiți să-i scape de obligația de a merge să-și slujească regele ca soldați. Notă. Aluzie la posibilitatea de răscumpărare a serviciului militar. Bucuria reținută și tăcută a mamei se puteau citi și pe chipul lui Batiste. Să-l fi văzut într-o duminică pe înserat, fumând o țigară ieftină de foi în cinstea zilei de sărbătoare, plimbându-se prin fața casei și privind cu dragoste la ogoarele lui. Cu 2 zile înainte semănase pe ele porumb și fasole, ca mulți din vecinii lui, căci pământul nu trebuie lăsat să stea degeaba. Abia dacă mai prividea cu cele 2 ogoare pe care le desțelenise și le arase. Dar întocmai ca răposatul Baret, mistuit și el de beția pământului, voia să cuprindă tot mai mult cu munca lui și, cu toate că timpul era cam înaintat, se gândea să sape a doua zi bucata de pământ rămasă nelucrată în spatele casei, ca să semene pepeni galbeni, recoltă din care nevastă sa avea să scoată un câștig bun, ducând-o ca și pe celelalte la piața din Valencia. Trebuia să-i mulțumească lui Dumnezeu care îi îngăduia în sfârșit să trăiască liniștit în raiul acela. Ce pământ era aici în Huerta! Nu degeaba pe cât se povestea plângeau maurii când au fost alungați de acolo. Secerișul netezise priveliștea, doborând holdele de grâu smălțate cu magi, care stăvileau privirea din toate părțile ca niște ziduri de aur. Acum câmpia părea mult mai mare, nemărginită, întinzându-și cât vedeai cu ochii partalele mari de pământ roșu, tăiată de poteci și canale. Duminica era prăznuită cu sfințenie în toate casele și, cum proaspăta recoltă adusese destui bani, nimeni nu se gândea să încalce datina. Nu vedeai țipenie de om muncind la câmp și nici vreun cal pe drum. Pe poteci treceau bătrânele cu mantila de mătase lucioasă lăsată pe ochi și un scăunel sub braț, de parcă le-ar fi tras cu o ață clopotul care bătea departe, foarte departe, peste acoperișurile din sat. La o răspântie țipa hârjonindu-se o ceată de copii. Pe taluzurile verzi se zăreau pantalonii roșii ai câtorva recruți care profitau de ziua liberă ca să petreacă un ceas-2 pe la casele lor. În depărtare pârâiau ca o pânză sfâșiată împușcăturile trase în stolurile de rândunele care zburau încoace și încolo, într-un dans capricios, fâșâind ascuțit prin aer de parcă ar fi zgâriat cu aripile cristalul azuriu al cerului. Deasupra canalelor bâzâiau roiuri de țânțare aproape nevăzuți și în ograda unei ferme, sub umbrarul bătrân, se învârteau într-un amestec pestriț
fuste înflorate și basmale bătătoare la ochi. Ritmul somnolent al ghitarelor părea să legene o trompetă stridentă, care zvârlea spre toate colțurile câmpiei, ațipite sub soare, accentele maure ale hotei valențiene. Hota este un dans popular. Priveliștea pașnică părea idealizarea unei Arcadii harnice și fericite. Aici nu puteau exista oameni răi. Batiste se întindea cu nesaț, năpădit de huzurul tihnit, care parcă îmbibă totul în preajma lui. Roseta și copiii se duseseră la dans la fermă. Nevastă s-a picotea sub umbrar, iar el se plimba încoace și încolo, de la casă la drum, pe bucata de pământ necultivat, pe unde intra căruța. În picioare, pe podeț, răspundea la saluturile vecinilor, care treceau zâmbitor de parcă ar fi asistat la un spectacol foarte plăcut. Se îndreptau cu toții către cârciuma lui Copa ca să vadă de aproape faimoasa întrecere dintre Pimento și frații Tererola, doi trântori care, ca și bărbatul Pepetei, juraseră dușmănie veșnică muncii, petrecându-și toată ziua la cârciumă. Între ei se iscau tot felul de rivalități și făceau rămășaguri, mai ales la vremea aceea, când Dugheana era plină de lume. Cei trei fanfaroni se întreceau în gogomănii, fiecare dorind să depășească faima celorlalți. Batiste auzise vorbindu-se despre acel rămășag care îi atrăgea pe oameni spre faimoasa cârciumă ca o sărbare. Se înțeleseseră să stea neclintiți la masă și să joace truche, astâmpărându-și setea doar cu rachiu, până s-o vedea cine rezistă mai mult. Începuseră vineri pe înserat și duminică după amiază încă se mai țineau toți trei pe taburetele de rafie, jucând a suta partidă de truche cu cana de rachiu pe măsuța de zinc, nelăsând cărțile din mână decât ca să înfulece din caldaboșii gustoși păstrați în un de lemn, care făceau faima cârciumarului Copa. Vestea se răspândise prin toată Huerta și oamenii veneau cale de oleghe din împrejurimi ca la procesiune. Cei trei viteji nu rămâneau o clipă singuri. Își aveau admiratorii lor pătimași, dintre care câte unul făcea pe al patrulea în partidă și care, pe înnoptat, când mulțimea de spectatori pleca acasă, rămâneau acolo urmărind jocul la lumina unui felinar atârnat într-un plop. Copa era un om arțăgos care nu putea răbda monotonia anostă a acelui rămășag și, când venea ceasul de culcare, încuia ușa, lăsându-i pe jucătorii în bătătură, după ce le reînnoia provizia de rachiu. Mulți se prefăceau indignați de nesăbuința acestei întreceri, dar în fundul sufletului îi gâdila un fel de mândrie pentru faptul că erau vecini cu asemenea oameni. Ce mai flăcăi tari ca fierul creșteau în Huerta. Turnau rachiul în ei de parcă ar fi fost apă chioară. Toată lumea din împrejurim părea să fie cu gândul doar la cei trei din cârciumă. Veștile despre mersul întrecerii se răspundeau cu o iuțeală nemaipomenită. 2 ulcioare se și băuseră ca nimica. Se făcuse 3 și tot nu se dădeau bătuți. Copa ținea socoteala rachiului băut, iar oamenii, după preferințe, pariau pe câte unul din cei 3 concurenți. Despre lupta asta, care de 2 zile pasiona toată Huerta și nu părea să se apropie de sfârșit, auzise în cele din urmă și Batiste. El, omul cumpătat care, de îndată ce bea puțin alcool, simțea că l-apucă greața și durerea de cap, nu-și putea ascunde o uimire aproape admirativă față de asemenea haidamaci, care, după părerea lui, aveau pe semne stomacul căptușit cu fier. Și urmărea cu o privire jinduitoare pe toți cei ce se îndreptau spre cârciumă. De ce nu s-ar duce și el unde mergeau ceilalți? Nu trecuse niciodată pragul lui Copa, înainte bârlogul dușmanilor lui. Dar acum, prezența i-ar fi justificată de împrejurarea aceea neobișnuită. Și pe urmă ce naiba, după atâta muncă și o recoltă așa de bună, chiar și un om cumpătat putea să-și îngăduie nițică distracție. Și strigându-și nevasta ațipită ca să-i dea de veste că pleacă, o porni spre cârciumă. Mulțimea care umplea piațeta din fața casei lui Copa era ca un furnicar. Se aflau acolo în cămașă cu pantaloni de veluri, brâu negru, lat și basma legată pe cap ca o mitră, toți bărbații din împrejurimi. Bătrânii se sprijineau în bastoane groase de Liria, galbene și cu arabescuri negre. Liria este un oraș din provincia Valencia. Tinerii, cu mânecile suflecate, scoțând la iveală brațele vânjoase și roșcovane, învârteau între degetele lor zdravene și bătătorite nuielușe subțiri de frasin. Plopii uriași din jurul cârciumii își întindeau umbra asupra grupurilor însuflețite.
Batiste cercetă pentru prima oară cu atenție vestita cârciumă, cu pereții ei albi, obloanele vopsite în albastru și pervazurile îmbrăcate în faianță de manises viu colorată. Avea două uși. Una dădea în cramă și, prin canaturile ei deschise, se vedeau două șiruri de butoaie uriașe, care ajungeau până la tavan, grămezi de burdufuri goale și scofâlcite, pâlniile mari și măsurile de tablă care căpătaseră o culoare roșie de la atâta vinați cât vânturaseră. În fund se afla căruța grea care cutreiera întreaga provincie ca să aducă băutură. În încăperea întunecoasă și umedă plutau vapori de alcool și o aromă de must care te îmbăta și îți tulbura vederea, dând impresia că întreg pământul avea să fie năpădit de un puhoi de vin. Acolo erau comorile lui Copa, de care vorbeau cu încântare și respect toți bețivanii din Huerta. Numai el cunoștea secretul acelor butoaie, străpungând parcă cu privirea doagele bătrâne, cântărind calitatea băuturii pe care o conțineau. Era preotul suprem al acelui templu al alcoolului, iar când ținea să cinstească pe câte cineva, scotea cu smerenie de parcă ar fi purtat în mâini potirul cu minecăturii, un pahar în care lichidul de culoarea topazului scânteia ca o cunună de briliante irizate. Cealaltă ușă dădea în cârciumă. Aceasta se deschidea cu o oră înainte de a se face ziua și rămânea așa până seara la 10, proiectând în bezna drumului lumina roșiatică a lămpii cu petrol atârnată deasupra teșghelei. Pereții erau căptușiți până la înălțimea unui stat de om, cu cărămizi roșii smălțuite, cu o bordură de plăci de faianță înflorate. De acolo și până la tavan, toți pereții erau consacrați sublimei arte a picturii, căci Copa, deși părea un om necioplit și preocupat doar să-și vadă seara saltarul teșghelii cât mai plin, era un adevărat mecena. Adusese un pictor de la oraș, ținându-l la el mai bine de o săptămână, și acest capriciu de magnat protector al artelor îl costase, după cât spunea el, ca la vreo 5 duros. Drepte că nu-ți puteai arunca nicăieri privirea fără să dai peste o operă maiastră, al cărei colorit violent părea să înveselească mușterii, îndemnându-i la băutură. Copaci albaștri pe câmpuri vineții, zări galbene, case mai înalte decât copacii și oameni mai mari decât casele, vânători cu puști care aduceau amături și mahos andaluzi cu flinta pe genunchi, călărind pe bidivii focoși ce semănau a șobolani. Mahos înseamnă bărbați care poartă un veșmânt elegant cu anumite elemente rustice. O capodoperă de mare originalitate care stârnea entuziasmul clienților. Iar deasupra ușilor, artistul, ca o discretă aluzie la caracterul localului, pictase stranii naturi moarte. Hălci de ficat sfârtecate și sângerânde, pepeni galbeni care păreau niște ardei uriași, gheme de lână roșie care aveau pretenția să înfățișeze piersici. Mulți susțineau că deverul localului, cu mult mai mare decât al altor cârciumi din Huerta, se datora acestor uimitoare podoabe, iar Copa blestema muștele care întunecau asemenea frumusețe pictând-o cu puncte negre. Lângă ușa de intrare se afla teșgheaua murdară și năclăită. Înapoi a ei 3 rânduri de butoioașe, încununate cu creneluri de sticle pline cu felurite băuturi. De grinzi atârnau ca niște pologuri unsuroase, draperii de cârnați și caltaboși, ori șiruri de ardei roșii mici și ascuțiți ca niște degete de drac. Monotonia acestui decor era pe alocuri întreruptă de câte o șuncă roșcovană și de ciucuri maestoși de cârnăciori. Bunătățile pentru cei cu gusturi mai fine se aflau într-un dulap cu geamuri împâclite de lângă teșghea. Acolo găseai steluțe din aluat frage, turte cu stafide, rulouri glasate, corăbioare, toate cu o nuanță cam întunecată și niște grunji suspecți care le trădau vechimea, brânză de murviedro, moale, proaspătă de o gingașă albeață, în bucăți rotunde ca niște pâini, mustind de zer. Afară de asta mai avea Copa și o cămară, unde ținea în monumentale oale de lut, măsline murate și caltaboși cu ceapă în un de lemn, articolul cel mai cerut. În fundul cârciumii era ușa care dădea spre curtea mare, spațioasă, cu vreo 6 vetre unde se gătea paelia. Paelia este un fel de pilaf cu carne și zarzavaturi foarte obișnuit prin părțile Valenției. Câțiva pilaștri albi susțineau o boltă de viță bătrână, care adumbrea acel spațiu vast, iar de-a lungul unui zid erau îngrămădite o mulțime de taburete și măsuțe de tablă,
de parcă patronul s-ar fi așteptat ca toți uertanii să-i invadeze localul. Tot cercetând cârciuma, Batiste își opri ochii asupra stăpânului, o namilă de om cu cămașa desfăcută la piept, dar, deși în plină vară, cu o bonetă cu urechi trasă bine pe capul enorm, cu o față lată și arămie. Era cel mai serios mușteriu al localului său. Nu se putea duce împăcat la culcare dacă nu băuse, la cele 3 mese, o jumătate de cantaro de vin. Cantaro e măsură conținând aproximativ 10 litri. Din pricina asta, pe semne, nu prea lua în seamă întrecerea care provoca atâta zarvă în toată uerta. Teșgheaua îi servea drept meterez, de unde, ca un iscusit cunoscător ce era, supraveghea beția mușteriilor. Să nu fi făcut careva pe grozavul în localul lui, căci până să zică o vorbă, el și punea mâna pe o măciucă de sub teșghea, de care tremurau și Pimento și ceilalți zurbagii din împrejurimi. În localul său nici pomeneală de încăierare, să se omoare în drum. Și când, duminica seara, se deschideau bricegile și se învârteau scăunașele pe sus, copa, fără să scoată o vorbă ori să-și piardă cumpătul, se vâra între bătăuși, îi apuca de braț pe cei mai îndrăgiți, îi ducea pe sus până în drum și, zăvorând ușa pe dinăuntru, începea să-și numere liniștit banii din saltar înainte de culcare, în vreme ce afară se auzeau loviturile și gemetele celor care se luaseră iarăși la harță. Totul se reducea la faptul că își închidea cu o oră mai devreme cârciuma. Înăuntrul ei, atâta vreme cât o sta el la teșghea, n-aveau ce să caute jandarmii. Batiste, după ce privi pe furiș din ușă la cârciumar, care cu ajutorul soției și al unui argat își servea mușterii, se întoarse în bătătură. Acolo se apropie de un grup de bătrâni care discutau cine din cei 3 participanți la întrecere se ținea mai bine. Mulți țărani, sătui să tot privească la cei 3 petrecăreți, jucau pe socoteala lor sau luau câte o gustare adunați în jurul măsuțelor. Ulciorul trecea din mână în mână și licoarea roșie curgea din el cu un gâlgâit ușor în gurile căscate. Se tratau unii pe alții cu arahide și semințe de niprală. Slujnicele aduceau în străchini de faianță caltaboși negri în un de lemn, brânză proaspătă, măslinele murate, cu zeama lor în care înnotau verdețuri aromate. Iar pe mese se vedea pâine din grâul nou al uertei și colaci rumeni cu miezul oache și gustos din făină integrală. Oamenii aceștia care mâncau, beau și se agitau, făceau o larmă de a-i fi zis că tot locul era năpădit de un viespar uriaș. Iar în văzduh pluteau vapori de alcool, un iz înnecăcios de un de lemn încins și pătrunzătorul miros al mustului amestecat cu mireasma ogoarelor învecinate. În cele din urmă, Batiste se apropie de cercul larg care îi înconjura pe cei cu rămășagul. La început nu văzu nimic, dar împins încetul cu încetul de cei din spate, își făcu loc printre trupurile asudate și înghesuite până ajunse chiar în față. Unii spectatori ședeau pe jos, cu bărbia sprijinită în palme, cu nasul pe marginea mesei și ochii țintă la jucători, ca să nu piardă niciun amănunt din faimosul eveniment. Acolo mirosul de alcool era și mai nesuferit. Parcă îmbibase respirația și hainele tuturor. Batiste îl văzu pe Pimento și pe adversarii săi așezați pe taburetele din lemn tare de roșcov, cu cărțile de joc în față, cu clondirul de rachiu la îndemână, iar pe masă grămăjoara de boabe de porumb care indicau punctele câștigate la joc. La fiecare partidă, unul din cei 3 lua clondirul, bea din el pe îndelete și îl trecea tovarășilor. Spectatorii mai apropiați se uitau la cărțile fiecăruia peste umăr pentru a se convinge dacă joacă bine. Nu era niciun pericol. Capetele erau tefere ca și cum n-ar fi băut decât apă. Niciunul din ei nu făcea vreo greșeală și nici nu jucau prost. Partida mergea înainte, fără ca pentru asta concurenții să se oprească din vorbă cu prietenii, glumind asupra rezultatului luptei. Când îl văzu pe Batiste, Pimento mărâi printre dinți un he în chip de salut și-și întoarse privirea la cărți. Se ținea bine încă, dar ochii îi erau înroșiți, în pupile îi strălucea o scânteie albăstruie și tremurătoare ca flacăra de alcool, iar fața căpăta uneori o paloare mată. Nici ceilalți nu arătau mai bine, dar toți râdeau. Privitorii, molipsindu-se de la jucători, își treceau din mână în mână clondirele plătite în comun, așa că era o adevărată inundație de rachiu, care se revărsa și în afara cârciumii, căzând ca un val de foc în fiecare stomac.
până și Batiste, silit de cei din jur, fu nevoit să bea. Nu-i făcea plăcere, dar omul trebuie să încerce de toate și își făcu iar curaj, folosindu-se de aceleași argumente care l-aduseseră la cârciumă. Un tată de familie, după ce a muncit și își vede recolta în hambar, poate să-și facă și el puțin de cap. Simți o căldură mare în stomac, iar în cap o tulburare plăcută. Începea să se învețe cu atmosfera cârciumii, iar întrecerea îi se părea din ce în ce mai reușită. Până și Pimento îi se părea un om de seamă în felul lui. Jucătorii terminaseră partida numărul, nimeni nu mai știa socoteala, și vorbeau cu prietenii despre cina care se vestea pe curând. Unul dintre frații Tererola pierdea teren văzând cu ochii. 2 zile de rachiu în cantități uriașe și cele 2 nopți petrecute în agitație începeau să-l copleșească. Ochii îi se închideau, iar capul îi cădea greu pe fratesul, care căuta să-l trezească trăgându-i mutește pe sub masă niște ghionți zdraveni în stomac. Pimento zâmbea viclean în fața acestui triumf. Pe unul îl dăduse gata și discuta despre cină cu admiratorii lui. O cină strașnică fără teamă de cheltuială. În orice caz, nu el avea să o plătească. O cină demnă de închiderea rămășagului, căci, cu siguranță, întrecerea va lua sfârșit chiar în seara aceea, după ce îl va birui și pe al doilea adversar. Și ca o trompetă sărbătorească anunțând dinainte triumful lui Pimento, începură să răsune sfărăielile lui Tererola mezinul, căzut în brânci pe masă, gata să se năruie de pe taburet, ca și cum tot rachiul pe care îl avea în stomac ar fi tras către pământ în baza legii gravitației. Fratele lui zicea că îl va trezi cu câteva palme. Dar Pimento interveni cu bunătate ca un învingător mărinimos. Aveau să-l deștepte când vor începe cina. Și vrând să arate că nu dă cine știe ce importanță întrecerii și propriei lui rezistențe, se plânse că n-avea poftă de mâncare, ca și cum ar fi fost o adevărată nenorocire după ce petrecuse acolo 2 zile la rând, înfulecând și bând ca un căpcăun. Un prieten se repezi la cârciumă și aduse un șirag lung de ardei iuți. Ăștia aveau să-i deschidă pofta de mâncare. Gluma trezi hohote de râs, iar Pimento, ca să-și uimească și mai mult admiratorii, îl îmbie cu infernala tratație și pe Tererola, cel care abia se mai ținea în capul oaselor, în vreme ce el mușca din ardei cu nepăsare, de parcă ar fi fost pâine. Un murmur de admirație străbătut cercul privitorilor. Pentru fiecare ardei mâncat de celălalt, soțul pepete înghițea 3, până când isprăviră tot șiragul, adevărată cunună de diavol roșii. Bruta aceea avea pe semne o platoșă în stomac. Și continua să vorbească netulburat, din ce în ce mai palid, cu ochii umflați și roșii, întrebând dacă jupânul Copa tăiase o pereche de pui pentru cină și dând dispoziții cum să-i gătească. Batiste îl privea cu uimire, simțind totodată o vagă dorință să plece acasă. Soarele asfințise. În bătătură vocile deveneau tot mai gălăgioase. Începea războiul de fiecare duminică seara. Și apoi Pimento se uita la el cam des cu ochii lui tulburi și stranii de bețiv care se ține bine. Totuși, fără să știe de ce, rămânea locului, ca și cum acest spectacol atât de nou pentru el ar fi fost mai tare decât propria-i voință. Prietenii lui Pimento începură să-l țină de rău, văzând că, de când cu ardeii, el ducea clondirul la gură fără să-i pese dacă și adversarul face la fel. Să nu mai bea atâta, o să piardă și nu o să aibă cu ce plăti. Acum nu-i mai mergea așa de bine ca în anii trecuți, când stăpâna ogoarelor se îndupleca să-l păsuiască pentru arendă. Vorbe spuse într-o doară de un nesocotit, fără să se gândească la însemnătatea lor. Se așternu o tăcere încordată, ca în camera unui bolnav când îi se dezleagă rana. Să pomenești de arenzi și de plăți în acel loc unde și actorii și spectatorii consumaseră deopotrivă la rachiu cu nemiluita. Batiste simți o neliniște. I se păru că deodată trece prin văzduh ceva dușmănos, amenințător. Nu i-ar fi venit prea greu să plece, dar rămase locului părându-i se că toți oamenii îl priveau pe furiș. Se temu că, ștergând-o, ar grăbi atacul, căci l-ar fi oprit cu ocări ceilalți. Și în speranța că nu va fi luat în seamă, rămase nemișcat, stăpânit parcă de un sentiment care nu era frică, dar ceva mai mult decât prudență. Admiratorii lui Pimento îi cereau să mai povestească odată tertipul pe care îl folosea în fiecare an pentru a nu plăti proprietăresei pământului și
îl răsplăteau cu hohote de râs, scuturați de o veselie răutăcioasă, ca sclavii care se bucură de necazurile stăpânului. Zurbagiul își istorisea cu modestie succesele. În toți anii de Crăciun și de San Juan, pornea în graba mare la Valencia să dea ochi cu stăpâna ogoarelor. Alții duceau vreo pereche de pui, ori un coș cu pâinișoare sau un paner cu fructe, ca să-i înduplece pe boieri să se mulțumească doar cu o parte din bani, văicărindu-se și făgăduind să împlinească suma ceva mai târziu. El era singurul care nu ducea nimic decât cuvinte și nici acelea multe. Stăpâna lui, o cucoană impunătoare, îl primea în sufrageria casei, pe unde tot dădeau târcoale fetele ei, niște fandosite împopoțonate cu fund de pestrițe. Donia Manuela lua în mână condica să-și amintească semestrele cu care Pimentó rămăsese în urmă. Venea să plătească, nu? Iar șmecherul, la întrebarea doamnei de Pajares, dădea mereu același răspuns. Nu, seniora, nu putea plăti pentru că n-avea niciun ban. Știa că prin asta se dovedea a fi un nemernic. O spunea și bunicul lui, care era un om foarte înțelept. Pentru cine s-au făcut pușcăriile? Pentru oameni. Plătești? Ești om de treabă. Nu plătești? Ești un nemernic. Și după ce expunea această scurtă lecție de filozofie rustică, făcea uz de al doilea argument, adică scotea de la brâu un trabuc de tutun negru și un cuțit uriaș, cu care începea să-l toace pentru a-și răsuci o țigară. La vederea cuțitului, pe cucoană o treceau fiorii, o apucau nevricalele și tocmai de aceea șmecherul tăia tutunul cât mai încet și se tot uita la ea, repetând mereu argumentele bunicului pentru a-i explica de ce nu poate plăti. Fetișcanele cu funde îl porecliseră omul cu pușcăria. Mama se simțea neliniștită în prezența acelui sălbatic cu reputație proastă, care duhnea a băutură și vorbea învârtind într-una cuțitul. Lămurindu-se până la urmă că nu putea scoate nimic de la el, îi spunea să plece. Dar el simțea o adâncă satisfacție văzându-i stinghereala și căuta să prelungească întrevederea. Până când a ajuns să-i spună că, din moment ce nu plătea, putea să se dispenseze de a mai veni. Seniora avea să uite de existența pământului ei. A, nu, Donia Manuela. Pimentó își îndeplinea cu sfințenie obligațiile și, ca arendaș, trebuia să-și viziteze stăpâna de Crăciun și de San Juan, ca să-i dovedească că, deși nu plătea, nu înceta să fie preasupusul ei servitor. Și se ducea de 2 ori pe an ca să-i murdărească pardoseala cu espadrilele lui pline de noroi și să repete, învârtindu-și cuțitul, că pușcăriile sunt făcute pentru oameni. Era o răzbunare de sclav, amara plăcere a milogului care își flutură zdrențele lui împuțite în mijlocul unei petreceri de oameni bogați. Toți țăranii râdeau, comentând purtarea lui Pimentó față de stăpâna lui. Iar lăudărosul își justifica acea purtare prin următorul raționament. De ce trebuia să plătească? Ia să vedem. De ce? Ogoarele acelea fuseseră cultivate și de bunicul lui. La moartea tatălui, frații și le împărțiseră după bunul lor plac, așa cum era obiceiul prin Huerta, fără să-l întrebe nimic pe proprietar. Ei erau cei care le lucrau, cei care le făceau să rodească, cei care își lăsau puțin câte puțin viața pe brazdele lor. Pimentó dovedea atâta nerușinare vorbind cu patimă de munca lui, încât unii zâmbeau. Fie și așa, el nu muncea mult pentru că era șmecher și pricepuse vicleșugurile vieții. Dar uneori muncea și el din zori până în seară și atâta era destul pentru ca ogoarele să fie pe mai bună dreptate ale lui decât ale acelei cocoșnețe grăsane din Valencia. Să vină ea să le lucreze, să se înhame la plug cu toate ocalele ei de carne și cu cele 2 fetișcane înzorzonate și atunci o să fie stăpâna lor legiuită. Glumele grosolane ale lăudărosului făceau asistența să scoată răgnete de râs. Toți oamenii aceia care mai purtau încă în suflet amărăciunea plăților de la San Juan se bucurau nespus văzându-și stăpânii tratați cu atâta cruzime. Ha! Povestea cu plugul avea un haz nespus și fiecare își închipuia că își vede stăpânul, rentierul burtos și tipicar sau cucoana bătrână și fudulă, înhămați la arat, trăgând din răsputeri să taie brazda, în vreme ce ei, cei de jos, țăranii, plesneau din bici. Își făceau cu ochiul, râdeau, își ardeau palme ca să-și arate mulțumirea. Oho, că bine mai era la cârciuma lui Copa când ascultai la omul ăsta. Câte îi mai trăznea prin cap.
Dar soțul Pepetei era închiondorat și mulți băgară de seamă că se uită pieziș, cu acea privire crâncenă, bine cunoscută la cârciumă, drept semn neîndoielnic al unei foarte apropiate răbufniri. Vocea îi se înnăsprise, de parcă tot alcoolul care îi umfla stomacul i s-ar fi ridicat în valuri fierbinți până în gât. Puteau ei să râdă prietenii lui până ori crăpa, dar asemenea râsete aveau să fie cele din urmă. Huerta nu mai era ceea ce fusese vreme de 10 ani. Stăpânii, iepuri fricoși, se preschimbaseră în lupi necruțători. Începeau iar să-și arate colții ca altădată. Până și stăpâna lui se obrăznicea cu el care era spaima tuturor proprietarilor din Huerta. Când fusese la ea de San Juan, își bătuse joc de vorba aia a lui cu pușcăria și chiar de cuțit, prevenindu-l că va trebui ori să plece de pe ogoare, ori să-și plătească arenda cu restanțe cu tot. Și de ce se grozăveau așa? Pentru că nu se mai temeau de el. Și de ce nu se mai temeau? Hristoase, pentru că pământul lui Baret, acea sperietoare de paragină care îi îngrozea pe stăpâni și îi făcea să fie blânzi și îngăduitori, nu mai era părăsit și nelucrat. Se destrămase vraja. De când un hoțoman, un lihnit, izbutise să-i țină la respect pe ei toți, proprietarii râdeau și, ca să-și răzbune cei 10 ani de blândețe, se făceau mai afurisiți decât faimosul Don Salvador. Așa e, ziceau toți din grup, întărind spusele lui Pimento cu aprobări energice din cap. Toți recunoșteau că stăpânii se schimbaseră când își aminteau amănuntele ultimei întrevederi cu ei. Amenințările de reziliere, refuzul de a primi plata incompletă, aerul ironic cu care le vorbiseră de pământul lui Baret, acum iarăși lucrat, în ciuda dușmăniei întregii Huerte. Și iată că deodată, după ce hălăduiseră 10 ani în dulce izbândă, cu frâul slobod și stăpânul la picioare, venea smucitura nemiloasă, întoarcerea la alte timpuri. Acum iar avea să le pară pâinea amară și vinul mai acru, cu gândul la blestematul soroc, și asta din vina unui străin, a unui păduchios care nici măcar nu se născuse în Huerta, aciuiat printre ei ca să le încurce socotelile și să le îngreuneze viața. Și păcătosul ăsta mai trăia încă? Oare nu mai erau bărbați în Huerta? Se terminase cu dovezile de prietenie din ultima vreme, cu atențiile iscate în jurul sicriului unui biet copilaș. Toată omenia trezită de nenorocire se năruia ca un castel din cărți de joc, se risipea ca un nor subțire și reapărea brusc vechea dușmănie, solidaritatea întregii Huerta, care, luptând împotriva intrusului, își apăra propria ei existență. Și în ce moment reînvia această ostilitate? Ochii oamenilor ațintiți asupra lui străluceau cu flăcări de ură. Mințile tulburate de alcool păreau să simtă fiorul pornirii de a ucide. Instinctiv se îndreptau cu toții către Batiste, iar acesta a început să se simtă împins din toate părțile, de parcă cercul s-ar fi strâns în jurul lui pentru a-l nimici. Acum se căia că rămăsese lângă jucători. Nu era frică, dar blestema ceasul când i se năzărise să intre în cârciumă, în atmosfera ei stranie care părea să-i răpească energia. Își pierduse aici tăria care îl însuflețea când simțea sub talpă ogorul cultivat cu prețul atâtor sacrificii și pentru a cărui apărare era gata să-și dea viața. Pimento, lăsându-se pradă mâniei, simți deodată cum i se urcă la cap tot rachiul băut în cele 2 zile. Își pierduse liniștea lui de bețiv, care nu se lasă doborât, și când se sculă clătinându-se, trebuie să facă un efort pentru a se ține pe picioare. Din ochii injectați, parcă sta să-i țâșnească sânge. Vocea îi era opintită, ca și cum ar fi tras de ea să o scape de stavila alcoolului și a mâniei. Pleacă, îi zise poruncitor lui Batiste, întinzând o mână amenințătoare cu care îi atinse aproape fața. Pleacă sau te omor. Să plece, asta dorea și Batiste, din ce în ce mai palid, căindu-se tot mai mult că se află acolo. Dar înțelegea el bine ce însemna acel imperios pleacă al zurbagiului, întărit de semnele de încuvințare ale tuturor. Nu-i cereau să plece din cârciumă pentru a-i scuti de prezența lui nesferită. Îi porunceau, sub amenințarea cu moartea, să-și părăsească ogoarele de care era legat trup și suflet. Să lase pentru totdeauna casa în care îi murise copilașul, unde fiecare ungher îi amintea de strădaniile și bucuriile întregii familii în lupta lor cu sărăcia.
și, ca într-o străfulgerare, se văzu iar cu calabalâcul în căruță, rătăcind pe drumuri în căutarea necunoscutului, ca să-și croiască altă viață, având drept mohorâtă însoțitoare foamea crâncină, care o să le calce iar pe urme. Nu, el ocolea ciocnirile, dar să nu se atingă de pâinea lor lui. Acum îi pierise îngrijorarea. Imaginea copiilor flămânzi și lipsiți de cămin îl făcea să devină mânios și agresiv. Maică îi venea să se repeadă la oamenii aceia pentru că îi pretinseseră asemenea monstruozitate. Pleci? Pleci?" întrebă Pimentel din ce în ce mai întunecat și amenințător. Nu, n-avea să plece. O spuse cu capul, cu zâmbetul lui disprețuitor, cu o privire hotărâtă și sfidătoare pe care și-o plimbă peste tot grupul. Lepădătură, răgni Zurbagiul, în vreme ce-și abătea o mână pe obrazul lui Batiste cu o palmă răsunătoare. Încurajați parcă de gestul lui violent, toți cei din grup se avântară împotriva odiosului intrus. Dar pe deasupra capetelor începu să se vânture un braț vânjos care ținea un taburet cu fundul de trestie, chiar acela poate pe care stătuse până nu de mult Pimentel. În mâna puternică a lui Batiste scăunelul acela, cu șipci tari și picioare groase de lemn, de roșcov, cu stinghiile dintre ele lustruite de folosință, devenea o armă de temut. Clondire și măsuțe se rostogoliră la pământ. Oamenii se trăgeau instinctiv înapoi, înspăimântați de atitudinea agresivă a acelui om de obicei liniștit, pe care furia îl făcea acum să pară uriaș. Dar înainte de a mai apuca ei să facă un pas înapoi, răsună deodată un pocnet ca de oală pleznită și Pimentel se nărui cu capul spart de lovitura taburetului. În bătătură se iscă o zăpăceală de nedescris. Copa, care din bârlogul lui părea să nu ia seama la nimic, dar era cel dintâi care adulmeca încăierările, de cum văzut taburetul ridicat în aer, apucă măciuca ascunsă sub teșghea și, izbind în dreapta și în stânga, curăță într-o clipită cârciuma de mușterii, zăvorând pe dată ușa după sfântul lui obicei. Mulțimea se frământa mai departe în bătătură, mesele se răsturnau, bețe și ciomege se vânturau pe sus, fiecare punându-se în gardă față de vecin pentru ceea ce ar mai putea urma. Iar în vremea asta, cel care pricinuise toată zarva, Batiste, stătea nemișcat, cu brațele căzute, speriat de ceea ce făcuse, ținând încă în mână taburetul mânjit de sânge. Pimentel, căzut pe brânci, se tânguia cu vaete care semănau asfărăituri, în vreme ce sângele îi curgea gâlgâind din capul spart. Cu sentimentul frățesc al bețivilor, Tererola cel mare sări în ajutorul rivalului său, uitându-se cu dușmănie la Batiste. Îl insulta căutându-și la brâu cuțitul ca să-l lovească. Cei mai pașnici o luară la fugă pe poteci, întorcând mereu capul cu o curiozitate bolnăvicioasă. Ceilalți rămaseră locului, gata de apărare, pregătindu-se fiecare să-și sfârtece vecinul fără să știe pentru ce, nevrând totuși să fie el primul care să înceapă atacul. Ciomegele rămâneau ridicate, se vedea sclipirea bricegelor prin grupuri, însă nimeni nu se apropia de Batiste, iar el se retrăgea încet de andalatelea, ținând în sus taburetul plin de sânge. Așa ieși din bătătură, privind cu ochi sfidători grupul care îl înconjura pe Pimentel. Toți erau oameni curajoși, dar păreau intimidați de forța acestui bărbat. Când se văzu în drum, la oarecare distanță de cârciumă, o luă la fugă și, tocmai aproape de casă, aruncă într-un canal taburetul greoi, uitându-se cu groază la petele negricioase de sânge, acum uscat. Capitolul 10. Batiste pierdu orice speranță de a mai trăi liniștit pe pământul lui. Întreaga huerta se ridica iarăși împotrivă-i. Din nou trebuie să se izoleze în casă cu ai lui, să trăiască într-o veșnică singurătate, ca un ciumat, ca o fiară în cușcă pe care toți o amenință cu pumnul de la distanță. Nevastă sa îi povestise a doua zi cum fusese dus acasă Zurbagiul rănit. El însuși auzise din odaie strigătele și amenințările tuturor celor care îl însoțeau grijulii pe betecitul Pimentel. O adevărată manifestație. Femeile care aflaseră întâmplarea mulțumită uluitoarei repeziciuni cu care se transmit veștile în huerta, ieșeau în drum ca să-l vadă de aproape pe viteazul soț al Pepetei
și să-l căineze ca pe un erou căzut jertfă pentru binele tuturor. Chiar și unele care cu câteva ceasuri înainte îl ocărau în toate chipurile, revoltate de rămășagul lui de bețiv, acum îl compătimeau, se interesau dacă rana era gravă și cereau răzbunare împotriva lihnitului, a hoțomanului care, după ce că se înstăpânise pe un avut care nu era al lui, mai încerca și să se impună prin teroare, năpustindu-se asupra oamenilor de treabă. Pimentó era măreț. Îl durea grozav rana, pășea sprijinindu-se de prietenii lui, cu capul bandajat, chinuit ca un Hristos, după cum decretau cu metrele indignate. Dar el se silea să zâmbească și, la fiecare strigăt de răzbunare, răspundea cu un aer trufaș, declarând că era treaba lui să-l pedepsească pe dușman. Batiste nici nu se îndoia că oamenii aveau să se răzbune. Cunoștea procedeile obișnuite în Huerta. Legile de la oraș nu erau făcute pentru locurile acelea. Închisoarea părea o pedeapsă prea ușoară când era vorba de răfuirea unei dușmănii. Ce-i trebuiau unui bărbat adevărat, judecător și jandarmi, dacă avea ochi ageri și o pușcă în casă? Socotelile între bărbați trebuie lichidate de ei înșiși. Și cum întreaga Huerta gândea așa, degeaba se vânturară pe drumuri a doua zi după încăierare doi galonați cu tricorn între cârciuma lui Copa și casa lui Pimentó, pentru a pune întrebări cu tâlc oamenilor de pe ogoare. Nimeni nu văzuse nimic, nimeni nu știa nimic. Pimentó povestea cu rânjete grosolane cum, întorcându-se de la cârciumă, își spărsese singur capul din pricina beției, care îl făcuse să meargă pe două cărări, izbindu-se de copacii de pe drum. Așa că cei doi jandarmi trebuiră să se înapoieze la postul lor din Alboraia, fără să fi făcut vreo lumină în privința veștilor vagi care ajunseseră până la ei despre o încăierare sângeroasă. Această mărinimie a victimei și a prietenilor săi îl alarma pe Batiste, făcându-l să trăiască într-o permanentă încordare. Ca niște melci fricoși, toți ai lui se retraseră în casă, evitând orice contact cu Huerta. Cei mici nu se mai duceau la școală. Roseta încetă să mai meargă la fabrică, iar Batistet nu mai făcea un pas în afara pământului lor. Tatăl era singurul care ieșea. Pe cât era de grijuliu și prudent în privința familiei sale, pe atât era de sigur și liniștit când era vorba de el. Totuși nu făcea niciun drum la Valencia fără să-și ia pușca pe care, odată ajuns acolo, o lăsa în grija unui prieten de la periferie. Trăia nedespărțit de arma lui, obiectul cel mai prețios din casă, mereu curată, strălucitoare și mângâiată cu acea dragoste de maur pe care o nutrește țăranul valencian pentru pușca lui. Teresa era iar abătută ca la moartea micuțului. De câte ori își vedea bărbatul curățând cele două țevi ale armei, schimbând cartușele sau manevrând piedica pentru a se convinge că alunecă ușor, îi venea în minte imaginea pușcăriei și tragica poveste a lui Baret. Vedea sânge și blestema clipa când le dăduse prin gând să se așeze pe acel pământ afurisit. Apoi urmau ceasurile de neliniște în lipsa bărbatului, seri nesfârșite de îngrijorare, așteptându-și omul care nu mai venea, ieșind în ușa casei pentru a cerceta drumul, cutremurându-se de câte ori auzea răsunând în depărtare vreo împușcătură de a vânătorilor de rândunele, socotind-o începutul unei năpaste, fie că-i fărâma lui bărbatul său țeasta, fie că-i deschidea porțile pușcăriei. Și când în sfârșit apărea Batiste, cei mici strigau de bucurie, Teresa zâmbea ștergându-și ochii, fata ieșea să-l îmbrățișeze pe tatăsu, ba chiar și câinele sărea în jurul lui, adulmecându-l cu îngrijorare, ca și cum ar fi mirosit primejdia pe care o înfruntase. Iar Batiste, sigur de el, liniștit, râdea fără trufie de îngrijorarea familiei, arătându-se tot mai îndrăzneț pe măsură ce trecea timpul de la faimoasa încăierare. Se considera în siguranță. Atâta vreme cât îi atârna de braț minunata pasăre cu două viersuri, cum îi zicea el puștii, putea să umble liniștit prin toată Huerta. Cu asemenea tovărășie, dușmanii se făceau că nu-l cunosc. Ba chiar de câteva ori îl văzuse de departe pe Pimentó, care își plimba prin Huerta capul bandajat ca pe un stindard al răzbunării, dar zurbagiul, cu toate că se vindecase, fugea temându-se de o întâlnire poate mai mult chiar decât Batiste.
Toți îl priveau chiorâși, dar niciodată nu auzi de pe ogoarele din preajma drumului vreo vorbă de ocară. Oamenii îi întorceau spatele cu dispreț, se aplecau peste brazdă și munceau plin de râvnă până când dispărea dintre ei. Singurul care îi vorbea era Moș Tomba, păstorul țicnit, care îl recunoștea cu ochii lui fără lumină, ca și cum ar fi adulmecat în preajma lui Batiste izul nenorocirii. Și mereu aceleași vorbe. N-avea de gând să lase acele pământuri blestemate? Faci rău, fiule, o să-ți aducă numai năpastă. Batiste asculta zâmbind veșnicul cântec al bătrânului. Învățat cu primejdia, se temea acum mai puțin ca oricând de ea. Aproape că simțea un fel de plăcere ascunsă, sfidând-o, înfruntând-o. Întâmplarea de la cârciumă îi schimbase firea, înainte pașnică și răbdătoare, trezind în el o violență agresivă. Ținea să le arate tuturor că nu se teme de ei. Și așa cum îi spărsese capul lui Pimento, era în stare să se ia la luptă cu toată Huerta. De vreme ce îl zădărau, avea să fie dârs și trufaș, ținându-i un timp la respect, ca să-l lase apoi să trăiască liniștit. Din pricina acestei socoteli primejdioase, aproape că își părăsi ogoarele, petrecându-și zilele pe drumurile Huertei, chipurile ca să vâneze, dar de fapt ca să-și arate pușca și fața închiondorată. Într-o zi îl apucă înserarea vânând rândunele în viroaga de la Cairaxet. Păsările țeseau cu zborul lor agitat un dans capricios, oglindit de iazurile liniștite, înconjurate cu stuf. Viroaga aceasta, care spinteca Huerta ca o crăpătură adâncă, întunecoasă, cu ape stătute și puturoase, cu maluri mocirloase, în preajma cărora se legăna câte o lotcă pe jumătate putredă, avea un aspect trist și sălbatic. Nimeni n-ar fi bănuit că înapoi a malurilor înalte, dincolo de trestii și stuf, se afla câmpia mănoasă, cu zâmbetul întinderilor ei verzi. Până și lumina soarelui părea lugubră când cobora, cernută de o vegetație mohorâtă, în fundul acelei viroage, reflectându-se palid în apele moarte. Batiste își petrecuse după amiaza vânând. Nu-i mai rămăseseră la brâu decât vreo 2 cartușe, iar la picioare adunase într-o grămăjoară de pene însângerate vreo duzină de păsări. Ce mai ospăți, cum aveau să se bucure cei de acasă? Începea să se întunece în viroaga adâncă. Din iazuri se ridica o duhoare infectă, respirația otrăvită a frigurilor palustre. Mii de broaște își înălțau cântarea, salutând parcă primele stele, bucuroase că nu mai auzeau împușcăturile care le întrerupeau orăcăitul și le sileau să se năpustească speriate în apă, sfărâmând oglinda mată a iazurilor mocirloase. Batiste își adună păsările și, atârnându-le la brâu, sui malul din 2 salturi, apucând-o pe poteci spre casă. Cerul, scăldat încă de lumina slabă a sfințitului, căpătase o dulce nuanță viorie. Stelele străluceau și de pe întinsul Huertei se auzea puzderia de zgomote ale vieții câmpenești, înainte de a se stinge la căderea nopții. Pe drumuri treceau fetele care se înapoiau la oraș, oamenii care veneau de la câmp, caii obosiți trăgând căruțe grele, iar Batiste răspundea la salutul tuturor celor care treceau pe lângă el, locuitori din Alboraia care nu-l cunoșteau, ori nu aveau aceleași pricini ca vecinii lui pentru a-l urâ. Satul rămase în urmă și, cu cât se apropia de casă, cu atât simțea mai multă ostilitate. Oamenii treceau pe lângă el, pe drum, fără să-i dea bună seara. Intra pe pământ străin și, ca soldatul care se pregătește de luptă de cum trece granița dușmană, Batiste își căută la brâu munițiile de război, 2 cartușe cu glonț și alice, făcute chiar de el, și își încărcă pușca. După ce făcut treaba asta, a-i venit să râdă. Ce mai ploaie de plumb ar primi cel care s-ar încumeta să-i taie calea. Mergea fără grabă, liniștit, bucurându-se de răcoarea nopții de vară. Dar liniștea nu îl împiedica să se gândească la nesăbuința de a trece prin Huerta la asemenea oră dușmănit cum era. Auzul lui ager de om de la țară percepu în spate un zgomot. Se întoarse repede și, la lumina difuză a stelelor, îi se păru că vede o mogâldeață neagră strecurându-se tiptil din drum și ascunzându-se după un taluz. Batiste luă pușca în mână și, ridicând piedica, se apropie cu băgare de seamă. Nimeni.
I se păru doar că, la oarecare distanță, ierburile unduiau în întuneric ca și cum s-ar fi târât ceva printre ele. Era urmărit. Cineva avea de gând să-l atace mișelește pe la spate. Dar bănuiala asta nu ținu mult. Poate că era vreun câine vagabond care fugea simțindu-l că se apropie. Un lucru era sigur, cineva fugea de el, fie el cine o fi, așa că n-avea rost să zăbovească pe acolo. Merse înainte pe drumul întunecos, pășind fără zgomot, ca unul care cunoaște locul orbește și din prudență caută să nu atragă atenția. Cu cât se apropia de casă, cu atât îi creștea și îngrijorarea. Aici era pe tărâmul lui, dar tot aici erau și dușmanii lui cei mai înverșunați. Cu puțin înainte de a ajunge acasă, în dreptul fermei unde dansau fetele duminica, drumul se îngusta făcând câteva șerpuituri. De o parte un dâmb înalt, încununat cu două șiruri de duzi bătrâni. De cealaltă un canal larg, ale cărui maluri inclinate erau acoperite cu trestii dese și înalte. Vegetația aceea părea în întuneric o pădure indiană, o boltă de bambuși care se arcuia deasupra drumului negru. Trestiile, fremătând în adierea nopții, scoteau un vaier lugubru. Mirosea parcă a trădare în locul acela atât de răcoros și plăcut în ceasurile de arșiță. Ca să-și râdă de îngrijorarea lui, Batiste își exageră în gând primejdia. Strașnic loc ca să-i tragă cineva un glonț în cap. Dacă Pimentos ar afla pe acolo, n-ar lăsa să-i scape o ocazie atât de minunată. Nici n-apucă bine să-și zică asta și dintre trestii țâșni o limbă de foc dreaptă și iute, o săgeată roșie care, mistuindu-se, produse un pocnet, iar pe lângă urechea lui Batiste trecu ceva șuierând. Trăsese în el. Instinctiv se chirci căutând să se facă una cu pământul întunecat, ca să nu se ofere drept țintă dușmanului. În aceeași clipă scăpără altă flacără, pocni a doua detunătură, contopindu-se cu ecourile încă vii ale celei dinainte, iar Batiste simți în umărul stâng o sfâșiere dureroasă, ceva ca o gheară de oțel sfredelindu-i carnea. Aproape că nu o luă în seamă. Îl năpădi o bucurie sălbatică. Două împușcături, dușmanul era dezarmat. Hristoase, acum te am la mână. Se năpusti printre trestii, coborâ aproape de arostogolul panta unuia din malurile canalului și se pomeni în apă până la brâu, cu picioarele în mâl și cu brațele ridicate, ca să nu-i se ude pușca, păstrând cu zgârcenie cele două focuri până în clipa când va putea să le tragă în plin. În fața lui, trestiile se îmbinau alcătuind o boltă deasă aproape de suprafața apei. Mai departe, prin întuneric, se auzea un clipocit înfundat, ca și cum ar fi fugit un câine pe canal în jos. Acolo se afla dușmanul, pe el. Și începu să alerge nebunește prin șanțul adânc, pășind pe dibuite în bezne, pierzându-și espadrilele în mâlul de pe fund, cu pantalonii lipiți de picioare, îngreuiați de apă, stânjenindu-i mișcările, cu fața biciuită de trestiile frânte, zgâriată de frunzele țepene și tăioase. La un moment dat, i se păru că vede ceva negru agățându-se de trestii, opintindu-se să urce malul. Putea să-i scape. Foc! Simțind în mâini mâncărimea pornirii ucigașe, duse pușca la ochi. Apăsă pe trăgaci, împușcătura porni și mogâldeața căzu în canal, stârnind o ploaie de frunze și trestii rupte. După el! Batiste auzea iarăși acel clipocit de câine care aleargă, dar acum cu mai multă putere, ca și cum și-ar fi întețit fuga îmboldit de disperare. Goana aceea prin beznă, prin tufăriș, prin apă, era ceva amețitor. Alunecau amândoi pe pământul moale și nu se puteau ține de trestii ca să nu scape pușca. Apa se învârtejea, răscolită de fuga lor turbată, și Batiste, căzând de câteva ori în genunchi, a avut grijă să ridice brațele ca să-și țină arma deasupra apei, salvând glonțul de rezervă. Goana după vânatul omenesc continuă, așa pe bâșbâite, în beznă, până când, la o cotitură a canalului, ieșiră la un loc deschis unde nu erau trestii pe maluri. Ochii lui Batiste, obișnuiți cu întunericul de sub bolta vegetală, văzură cât se poate de limpede un om care, proptindu-se în pușcă, ieșea clătinându-se din canal, mișcându-și a nevoie picioarele îngreunate de mâl. Era el, cel de totdeauna.
Tâlharule, tâlharule, n-ai să-mi scapi!" răcni Batiste din mijlocul canalului și trase al doilea foc, cu siguranța vânătorului care poate ochi bine și știe că nimerește în plin. Îl văzu căzând în brânci pe taluz și târându-se apoi de abușilea ca să nu se rostogolească în apă. Batiste vrut să-l ajungă cu atâta grabă încât, făcând un pas greșit, căzu cât era de lung în fundul canalului. Se pomeni cu capul în mâl, înghițind apa mocirloasă și roșcată. Crezu că moare, că rămâne îngropat în nămol și, într-un târziu, cu o opintire zdravănă, izbuti să se salte, scoțând deasupra apei fața cu ochii orbiți de mâl și gura care aspira gâfâind adierea nopții. De îndată ce își recăpătă vederea, își căută dușmanul. Dispăruse. Cu apa și noroiul și roind pe el, ieși din canal, sui panta prin același loc ca și potrivnicul său. Dar când ajunse sus, nu-l zări. Pe pământul uscat se vedeau niște pete negricioase. Le atinse cu mâna. Miroseau a sânge. Știa el bine că nu-și greșise ținta. Dar zadarnic își căută dușmanul în dorința de a-i privi cadavrul. Pimento avea pielea groasă și poate că se târa spre casă împroșcând sânge și noroi. De la el venea pe semne fâșâitul ușor pe care l-auzea parcă prin ogoarele apropiate, ca acela al unui șarpe mare târându-se printre brazde. Din pricina asta lătrau toți câinii din uerta cu urlete îndârjite. Îl mai auzise târându-se așa cu un sfert de ceas înainte, când fără îndoială căutase să-l omoare pe la spate, dar văzându-se descoperit, fugise de abușilea din drum ca să-l aștepte ceva mai departe, în desișul trestiilor, pândindu-l fără riscuri. Batiste se simți deodată cuprins de frică. Era singur în mijlocul câmpiei, cu totul dezarmat. Pușca lui, fără gloanțe, nu mai era decât un biet ciomag. Pimento nu se mai putea întoarce împotriva lui, dar avea prieteni. Și, stăpânit de o groază subită, o luă la fugă, căutând printre ogoare drumul care ducea spre casa lui. Un freamăt de alarmă străbătea câmpia. Cele 4 împușcături în noapte produseseră agitație în toată împrejurimea. Câinii lătrau tot mai întărâtați. Pe la case și ferme se deschideau uși pe care ieșeau siluete negre, bineînțeles nu cu mâinile goale. Vecinii se înțelegeau prin șuierături și strigăte de la mare distanță. Împușcăturile noaptea puteau fi semn de incendiu, de hoț sau de câte și mai câte. Și oamenii ieșeau din case, gata la orice, cu abnegația și solidaritatea celor care trăiesc în plin câmp. Înspăimântat de această mișcare, Batiste o ținu într-o fugă până acasă, aplecându-se de multe ori ca să se strecoare nevăzut la adăpostul malurilor sau al șirelor de paie. Își văzu în sfârșit casa cu ușa deschisă și luminată, iar în cadrul ei roșiatic mogâldețele negre ale familiei. Câinele îl simți și veni cel dintâi să-l întâmpine. Teresa și Roseta scoaseră un strigă de bucurie. Batiste, tu ești? Tată, tată! Și toți se năpustiră spre el în fața intrării, sub bolta bătrână, printre ale cărei mlădițe stelele sclipeau ca niște licurici. Mama, cu auzul ei ascuțit de femeie îngrijorată și alarmată de întârzierea bărbatului, auzise departe, foarte departe, cele 4 împușcături și îi sărise inima, cum zicea ea. Toți ei lui se repeziseră la ușă, străpungând cu priviri pline de teamă depărtările întunecoase, convinși că detunăturile care alarmaseră câmpia aveau o legătură cu întârzierea lui. Nebuni de bucurie că îl vedeau și l-auzeau, nu luară seama la fața lui plină de noroi, la picioarele goale, la hainele murdare din care șiroia apa mocirloasă. Îl împinseră înăuntru. Roseta se agăță de gâtul lui, suspinând drăgăstos cu ochii încă umezi. Tată, tată! Dar tatăl nu-și putu stăpâni o strâmbătură de durere, un au înnăbușit și jalnic. Unul din brațele Rosetei se sprijinise pe umărul lui stâng, chiar în locul unde îl sfâșiase gheara de oțel și unde simțea o greutate tot mai apăsătoare. Când intră în casă și lumina opaițului căzu asupra lui, nevasta și copiii scoaseră un strigăt de spaimă. Îi văzură cămașa plină de sânge și, pe deasupra, înfățișarea aceea ca de bandit evadat din pușcărie prin haznaua latrinei. Roseta și maică s-a începură să se vaite. Sfântă Fecioară, maică precistă, îl omorâseră? Dar Batiste, pe care umărul îl durea din ce în ce mai rău, le tăie văicărelile, poruncindu-le cu un aer posomorât să vadă în grabă ce are.
Roseta, mai curajoasă, sfâșie cămașa groasă și aspră până ieși umărul la iveală. Ce de sânge! Fata se îngălbeni, făcând un efort ca să nu-i vină rău. Batistet și cei mici începură să plângă, iar Teresa se văita de zor, de parcă bărbatul său ar fi fost pe moarte. Rănitului însă nu i-ardea să asculte bocete și o repezi cu asprime. Ce tot bocea atâta? Era o nimica toată. Dovadă că își putea mișca brațul, deși simțea o greutate tot mai mare în umăr. Era o zgârietură, o crestătură de glonț și nimic mai mult. Se simțea în putere, așa că rana nu era cine știe ce gravă. Ia haide, apă, cârpe, scamă, sticle cu tinctură de arnică pe care Teresa o ținea ca pe un leac miraculos în camera ei. Să se miște. Nu era momentul să stea să se uite unul la altul cu gura căscată. Teresa își răvăși toată odaia, scotocind prin fundul lăzilor, sfâșind cârpe, desfăcând feși, în vreme ce fata spăla cu grijă buzele spintecăturii însângerate, care tăia umărul cărnos al lui Batiste ca o lovitură de sabie. Femeile opriră pe cât se putu hemoragia, legară rana și Batiste respiră cu ușurare, de parcă ar fi fost chiar vindecat. Primise el lovituri mai grele decât asta în viață. Și se apucă să-i descălească pe cei mici ca să fie cu băgare de seamă. Să nu sufle o vorbă despre tot ce văzuseră. Erau lucruri care trebuiau uitate. Îi spuse același lucru și nevestei, care zicea că trebuie să cheme doctorul. Asta ar fi însemnat să atragă atenția jandarmilor. Cel mai de seamă lucru era să nu se amestece nimeni în ceea ce se întâmplase. Cine știe cum i-o fi mergând acum celuilalt? În vreme ce nevastă sa îl ajuta să se primenească și făcea patul, Batiste îi povesti cele întâmplate. Biata femeie holba ochii cu groază, ofta gândindu-se la primejdia pe care o înfruntase bărbatul său și arunca priviri îngrijorate spre ușa zăvorâtă a casei, ca și cum s-ar fi așteptat să se ivească jandarmii în prag. Batistet, în timpul ăsta, cu o prudență precoce, luase pușca și, la lumina opaițului, o ștergea, curățindu-i țevile, căutând să înlăture orice urmă de folosință recentă pentru orice împrejurare. A fost o noapte rea pentru toată familia. Batiste aiura în patul lui. Avea febră, se agita furios, ca și cum ar mai fi alergat încă prin albia canalului după vânatul omenesc, iar strigătele lui îi speriau pe cei mici și pe cele două femei, care petrecură o noapte albă, stând lângă pat, dându-i într-una să bea apă cu zahăr, singurul leac la îndemână care le venise în minte. A doua zi, ușa casei stătu întredeschisă toată dimineața. Rănitului îi mergea parcă mai bine. Cei mici, cu ochii înroșiți de nesomn, stăteau nemișcați în ocol, așezați pe grămada de bălegari, zgâindu-se prostește la toate mișcările animalelor închise acolo. Teresa îi scodea câmpia prin crăpătura ușii, întorcându-se apoi lângă Batiste. Câtă lume! Toți cei din împrejurim treceau pe drum către casa lui Pimento. În jurul ei se vedea un furnicar de oameni, și toți cu fața întunecată, strigând și dând din mâini, aruncând pe semne de la distanță priviri de ură către fosta casa a lui Baret. Bărbatul său primea cu mărâieli asemenea vești. Ceva îl scormonea în piept, pricinuindu-i o sferință adâncă. Acea revărsare a oertei către casa dușmanului era o dovadă că lui Pimento îi mergea rău. Poate că avea să moară. Era sigur că cele două gloanțe ale puștii lui îi rămăseseră în trup. Și acum ce avea să se întâmple? O să moară și el în pușcărie ca bietul Baret? Nu, oamenii aveau să se țină de obiceiurile uertei, să-și facă dreptate cu mâna lor. Muribundul avea să tacă, lăsând prietenilor, fraților Tererola sau altora sarcina de a-l răzbuna. Și Batiste nu știa de care lege să se teamă mai mult, de cea de la oraș sau de cea din Huerta. După prânz, fără a lua în seamă protestele și rugămințile celor două femei, rănitul se sculă din pat. Se înnăbușea. Trupul lui de atlet, obișnuit cu truda, nu putea suporta atâtea ceasuri de nemișcare. Greutatea din număr îi da ghes să-și schimbe poziția ca și cum asta ar fi putut să-l scape de durere. Cu pas nesigur, amorțit de zăcere, ieși din casă, așezându-se sub umbrar pe o bancă de cărămizi. Vremea era cam urâtă. Sufla un vânt neobișnuit de puternic pentru acel anotimp.
Norii întunecați acopereau soarele și de sub ei lumina cădea pieziș, închizând orizontul ca o cortină de aur șters. Batiste privea într-o doară către oraș, întors cu spatele spre casa lui Pimentel, care se vedea bine acum, de când ogoarele fuseseră despuiate de perdelele de grâne ce o ascundeau înaintea secerișului. Rănitul se simțea îmboldit de curiozitate, dar se temea totodată de ceea ce ar putea vedea. Totuși, până la urmă, întoarse încet ochii către casa dușmanului. Da, în fața ușii era adunată o mulțime de lume. Bărbați, femei, copii. Toată Huerta dădea fuga îngrijorată la apărătorul ei, acum învins. Cât trebuie să-l urască oamenii aceia! Erau departe și cu toate astea ghicea numele lui rostit de toate gurile. În țiuitul din urechi, în zvâcnetul tâmplelor aprinse de febră, i se păru că distinge zvonul amenințător al acelui viespar. Și cu toate astea, martor îi era Dumnezeu că el nu făcuse altceva decât să se apere, că voia numai să-și întrețină familia, fără să facă rău nimănui. Ce vină avea el că era dușmănit de niște oameni care, cum zicea Don Hoschin, învățătorul, erau foarte de treabă, dar foarte sălbatici? Ziua era pe sfârșite. Asfințitul cernea asupra câmpiei o lumină cenușie și tristă. Vântul, din ce în ce mai puternic, purtă până la el un ecou depărtat de vaete și glasuri furioase. Batiste văzu de departe lumea bulucindu-se în ușa casei și apoi multe brațe ridicate în semn de durere, mâini crispate care smulgeau bazmaua de pe cap și o aruncau cu furie la pământ. Rănitul simți că tot sângele îi năvălește în piept. Câteva clipe inima îi se opri ca paralizată, apoi începu să zvâcnească cu și mai multă putere, trimițându-i în obraz un val roșu și fierbinte. Știa ce se petrecuse acolo departe, i-o spunea inima. Pimentel își dăduse duhul. Batiste începu să tremure de frig și de frică. Îl apucase o slăbiciune ca și cum l-ar fi părăsit dintr-o dată puterile. Intră în casă și respirația nu îi se liniști până nu văzu ușa zăvorâtă și opaițul aprins. Seara se scurse apăsătoare. Toți ai casei picau de somn, doborâți de oboseala nopții nedormite din ajun. Abia dacă mâncară și înainte de ora 9 erau cu toții în pat. Batiste simțea că rana merge mai bine. Greutatea din număr scăzuse. Nici febra nu mai era mare, dar acum îl chinuia o durere ciudată la inimă. În bezna odăii, treaz încă, văzu apărând o umbră ștearsă, nedeslușită, care puțin câte puțin căpătă contur și culori, până deveni Pimentel, așa cum îl văzuse în ultimele zile, cu capul bandajat și cu expresia lui amenințătoare de om răzbunător. Vedenia îl tulbura și de aceea închise ochii ca să adoarmă. Întunecimea absolută. Somnul era gata să-l cuprindă, dar ochii închiși începură să zărească în bezna lor adâncă niște puncte de foc care creșteau, formând pete de diverse culori, iar petele, după ce pluteau câtva timp la întâmplare, se căutau, se contopeau și iarăși îl vedea pe Pimentel, apropiindu-se încet de el, cu prudența feroce a unei fiare care își hipnotizează victima. Batiste se strădui să scape de coșmarul acela. Nu dormea, nu. Auzea sfărăielile nevestisii culcată lângă el și pe ale copiilor rupți de oboseală. Dar le auzea tot mai înfundat, tot mai stins, ca și cum o tainică putere ar fi dus departe, tot mai departe casa, iar el ar fi rămas pe loc, neclintit, fără să se poată mișca oricât s-ar fi silit, văzând chipul lui Pimentel lângă el, simțind în obraz respirația fierbinte a dușmanului său. Nu murise oare? Întrebarea încolțea în mintea lui toropită și cu mare greutate își răspundea apoi că Pimentel murise. Acum nu mai arăta ca adineauri, cu capul spart, ci avea trupul sfârtecat de 2 răni, de care Batiste nu-și putea da seama unde se aflau. Dar erau 2 răni din ale căror buze înnegrite izvora necontenit sângele. Cele 2 împușcături fără doar și poate. Un ochitor ca el nu dădea greș niciodată. Iar năluca, învăluindu-i fața în respirația ei fierbinte, ațintea asupra lui Batiste o privire care părea să-i sfredelească ochii
pătrunzând până în adânc și scormonindu-i măruntaiele. Iartă-mă, Pimento, gemea rănitul cu glas de copil, îngrozit de coșmarul lui. Da, trebuia să-l ierte. Îl omorâse, e adevărat, dar el îl provocase cel dintâi. Haide, bărbații, dacă sunt bărbați, trebuie să se arate drepți. Din vina lui doar se întâmplase totul. Dar morților nu le pasă de dreptate și spectrul, purtându-se ca un tâlhar, zâmbea cu cruzime și dintr-un salt se sui pe pat, lăsându-se peste el, apăsându-i rana de la umăr cu toată greutatea. Batiste gemu de durere fără să se poată elibera de povară. Căuta să-l îmblânzească zicându-i pe nume, Toni, cu o familiaritate prietenoasă, în loc să-i spună după poreclă. Toni, mă doare. Asta și dorea arătarea, să-l doară. Și, găsind că nu e destul, îi smulse cu privirea cârpele și feșile de pe rană, împrăștiindu-le în jur. Apoi își vârâ cu cruzime unghiile în carnea sfâșiată și trase de margini, făcându-l să răcnească. Au, au! Pimento, iartă-mă! Durerea era atât de mare, încât fiorii, suind de-a lungul umărului până la cap, îi zbârleau firele părului tuns scurt, făcându-le să crească și să se încălcească în spasmele groazei ca o colcăială oribilă de șerpi. Atunci se întâmplă un lucru înspăimântător. Înhățându-l de părul acela ciudat, arătarea a început în sfârșit să vorbească. Vino, vino, zicea trăgându-l de păr. Îl târa cu o ușurință supraomenească, îl ducea zburând sau înotând, nu-și dădea prea bine seama acum, printr-o materie ușoară, alunecoasă și pluteau așa amândoi cu o iuțeală amețitoare, strecurându-se prin beznă către o pată roșie care se vedea departe, foarte departe. Pata se mărea, căpăta forma ușii de la odaie, pe unde năpădea un fum dens, cu miros înnecăcios, o duhoare de paie arse care îi tăia respirația. Pe semne că era gura iadului. Acolo avea să la zvârle Pimento, în uriașa vâlvătaie a cărei strălucire învăpăia ușa. Spaima îl desțepeni. Scoase un strigăt îngrozitor, mișcă în sfârșit brațele și, cu o smucitură zdravănă, scăpă și de Pimento și de ciudatul păr de pe cap. Deschise ochii mari și nu mai zări arătarea. Visase. Desigur că febra îl făcuse să aiureze. Acum era iar în pat lângă biata Teresa, care, încă îmbrăcată, sfărăia greu alături de el. Totuși nu. Delirul mai continua și acum. Ce lumină orbitoare se revărsa în odaie! Vedea încă pe semne gura iadului care semăna cu ușa odăii, slobozind fum și o lumină roșiatică. O fi dormind? Se frecă la ochi, își mișcă brațele, se ridică în sus. Nu, era treaz, treaz de tot. Ușa se făcea din ce în ce mai roșie, fumul mai gros. Auzi niște troznituri înfundate ca de trestii care plesnesc linse de flacără și văzu chiar scânteile zburând, agățându-se ca niște muște de foc de perdeaua de creton de la ușă. Auzi un lătrat disperat, nesfârșit, ca un clopot de alarmă. Hristoase, realitatea convingătoare, năpădindu-l brusc, păru să-l înnebunească. Teresa, Teresa, scoală! Și dintr-un brânci o dădu jos din pat. Apoi alergă în odaia copiilor și cu ghionți și strigăte îi scoase în cămăși, ca o turmă bleagă și speriată care aleargă de frica bătei fără să știe unde merge. Ardea chiar acoperișul casei lor, aruncând pe pat un mănunchi de scântei. Orbit de fum, fiecare minut părându-i un veac, Batiste deschise ușa casei și toți membrii familiei ieșiră înnebuniți de groază, numai în cămașă, alergând spre drum. Acolo, puțin mai liniștiți, se așezară. Erau toți, până și bietul câine care urla jalnic, uitându-se la casa în flăcări. Teresa își îmbrățișă fata, care, uitând primejdia, se înfioră de rușine, văzându-se numai în cămașă în mijlocul uertei. Se așeză pe un dâm și se ghemui din pudoare cu bărbia pe genunchi, trăgând de pânza albă ca să-și acopere picioarele. Cei doi mititei se cuibăreau înspăimântați în brațele fratelui mai mare, iar tatăl se frământa ca un apucat răgnind blesteme. Dumnezeii lor!
și cu câtă iscusință lucraseră. Puseseră foc casei din cele 4 colțuri. Ardea toată dintr-o dată. Până și o grada cu grajdul și umbrarele ei era înconjurată de o cunună de flăcări mărețe. Răzbeau de acolo nechezături disperate, cotcodăceli îngrozite, grohăituri crunte. Dar casa, nepăsătoare la vaetele celor care se pârjoleau în jurul ei, arunca mereu limbi șerpuitoare de foc pe uși și ferestre. Din vâlvătaia acoperișului se ridica o spirală uriașă de fum alb, care în reflexele incendiului căpăta transparențe de roză. Timpul se schimbase. Noaptea era liniștită, nu adia nicio boare de vânt, iar albastrul cerului era întunecat de coloana de fum, printre ale cărei volute albe priveau curioase stelele. Teresa se lupta cu bărbatul său, care, trezit din amarnica surpriză și îmboldit de grija nevoilor ce împing la fapte necugetate, voia să intre în infernul acela. O clipă, nu mai mult, atât cât să scoată din odaie săculețul cu banii câștigați pe recoltă. Ah, sărmana femeie, nici n-avea rost să se mai împotrivească, răbdând îmbrâncirile lui brutale. O casă ca a lor arde repede. Trestia și paiele sunt prietene bune cu focul. Acoperișul se prăbuși cu un zgomot grozav, mândrul lor acoperiș privit de vecin ca o insultă, și din rugul uriaș se ridică o coloană înfricoșătoare de scântei, la cărei lumină nesigură și pulpuitoare, Huerta părea să se agite cu fantastice scălămbăieli. În grăditura ogrăzii se cutremura înfundat, de parcă înăuntrul ei s-ar fi vânzolit o ceată de draci. Ca niște gerbe de foc, orătăniile săreau și încercau să zboare arzând de vii. O bucată din zidul îngrăditurii, făcut din lut și pari, se nărui și prin spărtura neagră ieși ca un fulger un monstru îngrozitor. Scotea fum pe nări, fluturându-și coama de scântei și bătea cu disperare din coada ca o mătură de foc, răspândind miros de păr ars. Era calul. Trecu pe deasupra lor într-un salt teribil, gonind nebunește peste câmp. Se ducea instinctiv către canal și căzu în el cu un sfârâit de fier care se stinge. În urma lui, târându-se ca un demon beat și scoțând grohăituri înspăimântătoare, ieși alta arătare de foc, porcul care se nărui în mijlocul ogorului, arzând ca o torță de seu. Acum nu mai rămăseseră în picioare decât zidurile, bolta de viță, culăstarele răsucite de pârjol și stâlpii care arătau ca niște dâre de cerneală pe un fond roșu. Batistet, cu gândul că s-ar mai putea salva ceva, alerga năuc pe poteci, bătând pe la ușile caselor apropiate, care păreau să clipească sub reflexul incendiului. Ajutor, ajutor, foc, foc! Vorbele lui se pierdeau, trezind ecoul van al ruinelor și al cimitirelor. Tatăl zâmbi cu amărăciune. Degeaba striga. Huerta era surdă pentru ei. În casele albe erau ochi care pândeau curioși printre crăpături. Poate guri care râdeau cu o bucurie copilăroasă, dar nici o voce care să zică venim. Pâinea, cu ce preț se agonisește și câte rele aduce oamenilor. Într-una din case lucea o lumină slabă, gălbuie, tristă. Teresa, buimăcită de primejdie, vrut să se ducă într-acolo să ceară ajutor, cu nădejdea pe care ți-o dă sprijinul altuia, cu iluzia vreunei minuni pe care o aștepți la nenorocire. Bărbatul său o opri cu o expresie îngrozită. Nu, acolo nu. Oriunde aiurea, numai acolo nu. Și ca omul care s-a prăbușit în adâncuri atât de mari, încât nu mai poate simți remușcări, își întoarse privirea de la pârjol și se uită la acea lumină plăpândă. Lumină de făclii care ard fără strălucire, pâlpâind într-o atmosferă unde parcă se mai simte încă fluturarea morții. Adio, Pimento! Pleci mulțumit de pe lume. Casa și bunurile dușmănitului intrus îți vor lumina leșul mai bine decât făcliile cumpărate de nemângâiata Pepeta, picurând galbene lacrimi de lumină. Batistet se întoarse disperat din alergătura lui zadarnică. Nimeni nu răspundea. Huerta, încruntată și tăcută, se despărțea de ei pentru totdeauna. Erau mai singuri decât în mijlocul unui deșert.
Pustiul dușmăniei era de 1000 de ori mai rău decât acela al naturii. O să fugă de aici și o să înceapă altă viață, simțind cum îi urmărește îndeaproape foamea. O să lase în urmă ruina muncilor și trupșorul unuia dintre ei, al micuțului Albaet, care putrezea în sânul acelui pământ ca o jertfă nevinovată a unei bătălii fără cruțare. Și, cu resemnare de orientali, se așezară toți pe dâmb, așteptând acolo zorile, cu spatele înțepenit de frig, perpeliți din față de rugul care le colora chipurile cu reflexe sângerii, urmărind cu o pasivitate fatalistă prăpădul focului, care mistuia treptat toate strădaniile lor și le prefăcea în fluturi de cenușă, plăpânzi și pieritori, întocmai ca vechile lor iluzii de muncă și viață pașnică. Valencia, octombrie-decembrie 1898.